S-a făcut și seara afară și Darusel tot nu mai vine. E noapte, nu știu, se întunecă, Darusel nu mai vine. Eu stau la calculator aici, nu știu ce. Ce faci, unde ai fost, mă, până acum? Bă, ce avem? A, băi, ești în casă, nu-ți vină să vezi rapid. Cine, ce, bă, stai puțin, ce în casă, mă, vină aici, că ăsta, fii atent, Darusel. Bă, tu ce cauți așa îmbrăcat în primul rând, după îmi spui altceva, ce cauți așa îmbrăcat, Darusel, unde ai fost tu până acum? Toată ziua că te-am căutat, toată ziua nu te-am găsit. Bă, Rafale, m-am făcut polițist, yay! Da, polițist, Darusel, ce polițist ai făcut, mă, tu unde te-ai făcut tu polițist? Cine, nu erai fermier parcă ieri? A, bă, nu, bă, Rafale, ieri ești fermier, azi polițist și mine sunt prizonier. Da, ești prizonier, dar ce te faci la pușcărie acum? Bă, stai puțin, ce ai zis tu mai devreme? Ce hoț, mă? Ce hoț, Darusele? Pe bără, Rafael, cineva la noi în casă, bă, e un hoț, vreau să nu, unde, mă, cine, bă, cine în casă, mă? Bă, stai puțin, spune, cine, Darusele, cine în casă? Bă, stai puțin, că eu știu de cineva care e în casă, dar cine în casă, Darusele? Bă, nu știu, bără, Rafael, că am văzut așa, le-am văzut mai capul ăla mare, dita mai capul și na. Mă, ce vii să mă, tu, Darusele, ia, mă, unde? Ce? Mașina acolo, uite, mașina mea de polițist. Bă, tu chiar vorbești serios? Bă, tu chiar vorbești serios? Mă, stai puțin, pe și cum, Darusele, cum ai devenit, mă, tu polițist? Bă, nu, bă, stai puțin, Darusele, de unde ai devenit tu polițist și de unde pasiunea asta ta de poliție? E, bă, Rafale, am eu skill, hai, bă, hai, rapid, uite. Ce, mă, Darusele, ce? Bă, stai puțin, că e Alice aici, bă, Darusele, e Alice, ce face, doarme, mă? Ce face, mă, doarme, mă? Dar să facem o farsă, o sperem bine, hai. Bă, ce, mă, ce s-a întâmplat, ce, cum, Darusele, în sfârșit ai venit înapoi acasă. Mă, ce, bă, Alice, ce, bă, nu te-ai speriat, mă, nu te-ai speriat sau ce, nu te-ai speriat? Bă, da, m-am speriat, da, m-am așteptat să-l văd pe Darusel, așa, ce, că nu te înțeleg, ce zis, îl așteptai să-l vezi pe Darusel, ce să-i vezi pe Darusel, unde să-l vezi tu pe Darusel? Păi, nu știi că trebuia să vorbești tu cu el, ai uitat, hai, du-te. Păi, eu trebuie să vorbesc cu el sau tu, că tu ai venit aici peste noi, în cap. Nu, în primul rând, ce cauți la mine în casă? Și de ce ești aici? Nu, lasă să mai căzut cu tapura, înțeles? Bă, stai puțin, luați un loc amândoi, stați-vă cu mine, ce v-am apucat, bă, Alice, tu, eu ți-am zis, bă, Alice, că n-ai ce să cauți la noi în casă, tu nu vezi că Darusel nici nu-i convine, ți-am zis că nu se-i convine ale Darusel să stai cu noi în cameră, în casă. Nu, lasă-mă că trebuie să vorbesc el de... Fii atent, eu am vorbit cu Rafael și pentru că părinții m-au abandonat, a trebuit să stau cu voi în casă și nu e așa că mă primești și tu, nu e așa? Da, te primești, mamă! Doamne, bă, bă, dar tu deja ai arătat! Bă, stai puțin! Fii Alice, îți dau camera lui Rafael, ok? Bă, de ce, cum adică să-mi ia camera, mă? Stai puțin! Bă, Alice, vină puțin cu mine! Bă, Alice, tu așa din prima i-ai dat burgerul, mă, să te accepte? Eu vreau să văd și ce-l zici ieși, dar să-l tu așa din prima i-ai dat burgerul? Păi da, cum adică? Eu vreau să mă accepte, că după aia devenea nervos. Da, ia uite, deci s-a apucat să mă încep. Bă, Darusele, cam flămând. Bă, poți să te înțelegi, Darusele, că n-ai fost toată ziua acasă, Darusele, ai fost cam flămând, bă, sincer, nu știu, ești prea flămând. Bă, stai puțin. Bă, Alice, tu știai că ăsta, uite-te puțin cum e îmbrăcat, Darusele, tu. Ce părere ai tu de îmbrăcămintele lui Darusele? Am văzut că este un polițist foarte corupt, foarte bun. Nu, ce s-a părut? Mă, Darusele, bă, fii atent, Darusele, am ceva serios, fii atent. Bă, ce faci? Da, cine te-a dat și mie? Bă, stai bă, Alice, gata, nu-i mai dat toate astea. Mă, fii atent, Darusele, fii atent ce s-a întâmplat. Astăzi Alice a venit la noi, dar fii atent cum a venit. A venit foarte nervoasă, bă, mă enerva, adică era nervoasă pe mine, țipa la mine, toate astea să mute cu noi. Mă obliga și pe mine și pe tine să se mute cu noi în casă, Darusele, și am zis, mă, stai mă puțin, așa că nici n-am acceptat în primul rând. Eu n-ai acceptat nici tu pentru că tu nu știi, Darusele, am venit la tine, nu te-am găsit, Darusele, că tu ai fost plecat toată ziua. Și am zis într-un final, bă, hai să vedem aici, hai să vedem. Dar Darusele, nu știu, vreau să aud părerea ta, dacă ce îți place. Așa, dă și tu asta jos că nu mai ești Darusele la muncă, gata, ai terminat munca. Nu fie din nou, vreau să dau asta jos ca să mi se vadă părul. Yay! Da, ce păr, mă, Darusele, unde e, mă, Darusele, cred că aveai păr pe pălăria aia, Darusele, cred că pălăria aia avea mai mult păr decât tine, Darusele. Alice, dă-ne și cam păr. Da, e așa că ai o chelie foarte frumoasă. Bă, ce? Bă, la asta întreba dacă are păr, în fine, Darusele, de ce ai înțeles, Darusele? N-ai păr, bă, Darusele, dar știi cu cine arăți, mă, tu, Darusele, știi pe Garcia? Nu. De ce? Ca ăla arăți, Darusele, e polițist, Darusele, și e chelios așa ca tine, n-are păr ca tine. Știu. Da, bă, Rafael, dar știi vevrița care am mâncat-o? Vevrița acum care am mâncat-o săptămână, da, ce vevrița? Bă, ai mâncat vevrița, Darusele, de unde ai mâncat tu vevrița? Cum să mănânci, bă, vevrița? Da, Darusele, vevrița nu e de mâncat-o, unde ai mâncat-o? Ai mâncat-o așa, da, întreagă? Da, a făcut supă din abă, Rafael, tu mi-ai amintești, Alice, fii atent, Alice, unde ești? Bă, unde a plecat? Bă, Darusele, unde a plecat? Alice, bă, unde a, bă, asta a plecat, Darusele, nu, bă, la modul cel mai serios, bă, Darusele, vino, Darusele, bă, ce vai, bă, te-ai dezbrăcat, gata, așa, lasă.
sub sainele. Bă, unde a plecat asta, bă, Darsele, că nu vine să cred așa ceva. Mă, ce faci, mă? Mă, Alice, ce Alice, ce cauți tu aici? Stai puțin. De ce cu trebuie tu prin astea? De asta ai vrei să te muți tu cu noi în casă să cauți ce? Ce să cauți? Caut nimic, am uitat să văd dacă mi-ai ascuns ceva, vreo cameră, poate îmi face seară vreun prank. Da, ce, bă, ce prank să faci, mă? Bă, stai puțin, cum adică dacă ți-am mai, bă, stai puțin, mă, stai că am dat aici. Cum adică să facem noi o cameră, să un prank, să ascundem o cameră când tu nici n-ai mai venit aici? De ce ai venit de fapt aici la noi în casă, că nu te înțeleg? Păi ca să am și eu un acoperiș peste. Nu pot să cred, Rafael, chiar îi face așa. Bine, mă, dar să le bravo, bă. Păi fii atent, ia uite, Alice, ce? Tu îți bagi joc, bă, uite la mine când vorbesc, dar uite la mine. Tu îți bagi joc așa, vrei să vii aici ca să ce? Bă, dar să le, tu nu ți se pare că am suspect, nu ți se pare că asta vrea să ne fure pe aici din casă toate lucrurile? Bă, da, bă, Rafael, dar fii atent, când am așa acolo, că mi-am uitat de vedețea care am mâncat-o. Bă, dar să le... Bă, lasă, bă, nu mai, bă, bă, Alice, aule, ești, Alice, stai, bă, Rafael, stai cu caut eu, caut, ok? Bine, caut, tu caut, tu ce? Unde, mă, unde? Nu e, mă, nimeni. Mă, bă, ce se întâmplă, mă? Bă, nu că eu visez aici, chiar bine, la mâncă mi-am bă, eu chiar vreau să visez, eu chiar vreau să visez, că nu vreau să se mute nici Alice, dar nu înțeleg ce se întâmplă. Bă, ce are, mă, dar să le și polițiste, nu înțeleg ce se întâmplă, în ce lume trăiesc, dar să le polițiste, Alice se mută cu noi, ăștia te spar, eu nu înțeleg ce se întâmplă, unde suntem, mă, ce fac, mă? Hai, Ioane, dă Ioane, rapid, hai, Ioane, hai, hai, că poți, hai, Ioane, hai, că poți, bine, Ioane, am câștigat, bine, bă, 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 ce fac, bă, ce faci mai? Bă, dar să unde cum ai dispărut de la? Dar să le, de ce s-a întâmplat? Hai, Alice, dai, hai, Alice, mă, să ai puțin, dar să le, tu lași pe Alice la tine pe calculatorul, lași să stai pe calculatorul tău și pe mine, nu mă lași să stau la tine pe calculator. Nu, bă, Rafa, ia, pleacă nici, hai, Alice, dai. Uite, hai, Ioane, dai, dă-mi e pampul ăla, că să vezi mai bine să-l faci. Eu sunt într-o casă de nebun, mamă, deci eu chiar am făcut grădința, chiar am ajuns într-o casă de nebun, nu, bă, m-am ajuns să mă îmbut cu ăștia doi, nu știu ce se întâmplă așa, mă, Alice, ce cauți aici, ce faci, ce faci, Alice, unde ai dispărut, tu ai de vreme? Bă, Rafaele, ți-am făcut o surpriză la tine în cameră, te rog să te duci să te uiți. Ce surpriză mie? Bă, unde te spăru, mă, bă, ce să... Darsel, bă, Darsel, ce, bă, ce se întâmplă că nu vine? Bă, Darsel, nu, că mă ia cu leșin, Darsel, ce se întâmplă aici acum? Ce magie ai mai făcut, Darsel? Cum de vă teleportați așa de dispăreți de aici de la mine și ce, Darsel, spune ce se întâmplă? Păi nimic, bă, Rafale, e fiind de noi, vreau să zic ești fraier. Bă, Rafale, o să vină ziua mea, bă, Rafale, e fiind de noi, pregătiți acum banii. Ce zi, bă, seama, când vine mă, ziua ta, mă, Darsel, când e ziua ta? Că eu nu știu, nu, e spune niciodată, când e ziua ta? Pe 14 decembrie. Oh, ăla, Darsel, și noi suntem în octombrie. Ah, cam că e, cam acum e octombrie. Mai sunt două luni, Darsel, unde te, doamne, Darsel, tu nu vezi că afară, ia uite, Darsel, ți se pare ție abia s-a lăsat frigul, Darsel, ți se pare că, bă, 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 Darsel, bă, Darsel, suntem, bă, Darsel, de unde a apărut vânt, unde a plecat, bă, ce se întâmplă, mă, bă, ce, bă, ce, bă, ce, bă, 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 Darsel, bă, nu, bă, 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 Darsel, bă, gata, nu-ți mai bate joc, gata, am înțeles, gata, Darsel, bă, ce s-a întâmplat, bă, unde e plasta, mă, bă, Darsel, tu activi și pasta la noi în casă, tu, chiar îți place că a venit Alice la noi în casă? Păi da, bă, Rafael, că fiate nu o să ia camera ta, o să pleci din casă și e... Da, chiar camera mea o să ia, mai dar chiar stai că a zis că mi-a făcut ceva aici, mă, unde ești, mă, Alice, mă, ce... Alice, ce cauți aici la geam? Alice, ce cauți aici la geam? Alice, ia acolo din spatele tău, Alice, du-te de aici, pleacă de aici, așa. Doamne, dar răsile, doamne, bă, sunteți nebun, bă, unde am ajuns, bă, aici, ce se întâmplă, mă, bă, stai un vis, mă, e un vis, ăsta ce, bă, ce, bă, de unde apar mă ăștia, bă, ce face, Darsel, da, bă, dar, ce se întâmplă, mă, mie nu vine să cred așa ceva, bă, ce-a făcut, mă, Darsel, mă, e apocalipsa, Darsel, Darsel, ce magie mai faci, bă, uite-l pe ăsta micul, vine după tine, Darsel, ce se întâmplă aici, bă, Darsel, nu, ce se întâmplă, mă? Bă, ce se întâmplă, mă, aici? Bă, ce se întâmplă aici? Doamne, nu, bă, nu vine să cred așa ceva. Darsel, unde e Darsel? Bă, unde e Darsel? Mamă, bă, ce vine, mă, ăsta după mine? Bă, ce se întâmplă? Bă, unde? Nu, mă, urcă toți ăștia după mine, nu vine să cred așa ceva. Bă, ce se întâmplă? Darsel, unde ești, mă? Darsel, Alice, unde ești? Alice, unde? Bă, Darsel, uite mă aici. Hai repede în casă. Bă, ce s-a întâmplat, mă? De unde au venit toți ăștia? Intră repede. Darsel, nu, bă, ce faci? Mă, ce se întâmplă, mă, aici? Bă, nu, că e casa ta de... Nu. Bă, Alice, ce se întâmplă? Ce se întâmplă? De unde au apărut ăștia? Și pune geamul la loc, că vin dintre ăștia. Bă, ce se întâmplă, mă, aici? Nu știu ce se întâmplă. Mă, ce s-a întâmplat? Mă, nu, asta e un vis, sper că e un vis. Nu știu ce se întâmplă aici, bă, nu, mie nu vine să cred așa ceva. Mă, ce s-a... Să te amână!
Bă, dar să le pleacă, mă, de aici, mă, dar să le, că te știu că ești tu, bă. Bă, Rafael, mă, treziște, bă. Mamă, dar, bă, mamă, ce-am visat, mamă, dar să le, bine că a fost un vis, bă, dar să le, mamă. Bă, ești bine, bă, dar să le, sau na, bă, dar să le, dar să le. Dar să le, de ce geamul ăsta spart aici, că am visat ceva în geam cu geam, am visat ceva, am vis, dar să le, cu geamul spart, nu mai știu să mai vorbesc, bă, dar să le. De ce, te, și ce caută mingea asta? Bă, ce ai făcut, dar să le? Bă, lasă, bă, Rafael, cu vârstul tare, bă, am dat-o din greșeală cu mingea. Ah, da, bravo, dar să le, spart geamul, acum am pui tu altul, mă, dar ce, bă, stai eu puțin, bă, dar, mamă, stai, dar să le, că m-a luat rău de tot visul ăsta. Nu mă lasă de visare, bă, vină cu mine, bă, Rafale, bă, că e la noi, Alice, în casă, bă, Rafale. Cine, mă, e Alice, fana nebună, știu, mă, că e în casă, și ce, știu că e în casă, cum, adică, și ce, dacă e în casă? Ajută-mă, bă, Rafale, ajută-mă să scap de ea. Alice, bă, pleacă de la mine din casă, bă, pleacă. Mă, dar să le, stai puțin, dar să le, știu că e la noi în casă, ce ai de face așa? Ce caută? Ia spune tu, Alice, ce cauza noi în casă? Ia spune, spune-și tu lui Darusel. În sfârșit ai venit, Darusel. În fine, eu am venit aici pentru că am rămas abandonat, nu mai am nicio casă, n-am efectiv unde să stau și m-am rugat de Rafael să mă lase. Bă, stai puțin, Darusel, bă, stai puțin. Darusel, tu de ce erai îmbrăcat în polițist, Darusel? Rafael, sunt polițist, uite, Rafael, că am și mașina. Ce polițist ești, mă, tu, bă, Darusel? Unde ești, mă, tu, polițist? Du-te, mă, de aici, Darusel, tu, polițist, mă, bă, să am trăit să o văd și pe asta. Ce polițist ești, mă, tu, Darusel? Bă, stai puțin, Darusel, Darusel, bă, Darusel, știi ce? Bă, știi că poți să intri la închisoare pe viață dacă furi astea, Darusel? Da, n-am furat nimic, bă, Rafael, m-au angajat pe mine ăștia. Păi nu mai ești angajat la fermă, nu erai fermier, Darusel, cum adică? E, bă, Rafael, eram fost fermier, azi sunt polițist și mâine sunt prizonier. A, ești prizonier, mâine am înțeles, da, chiar o să fii prizonier, Darusel, pentru că ai furat mașina de poliție, ai dreptate, uite, te-ai dat și dă gol acum. Bă, Darusel, fii atent, stai puțin, veniți aici, Darusel, avem ceva de vorbit, Darusel, după cum poți vedea, Alice a venit la noi în casă, e la noi în casă, da? Acum tu te întrebi oare de ce, te întreb de ce? Ia întreabă de ce e la noi în casă. De ce ești la mine în casă? Ia zi. De ce ești la mine în casă? Ia zi, vrei să tai? Am rămas orfan. Bă, Darusel, am rămas fără casă, nu mai am eu loc de locuință, n-am ce să fac. Bă, Rafael, te-a fost de acord să lași pasă în casă? Bă, Darusel, fii atent. Stai să spun. Deci a venit, m-a amenințat toate astea, zicea că n-a rămas fără casă, dar de ce ai rămas tu fără casă? Ia spune eu, Darusel, să vedem dacă te crede, Darusel, că eu nu prea te-am crezut. Adică am zis: "Hai, mă, să te las până vine Darusel, să vedem ce părere are și Darusel de treaba asta." Bă, Darusel, lasă-mă, bărgărește și ascultă. Fii atent, Darusel, deci eram acasă și am spart din greșeală o vază și după aia m-a luat toată lumea că de ce sunt mereu pe cată și niciodată nu le spun unde sunt, așa că m-a dat afară din casă, mi-a luat cheile și m-a lăsat numai cu hainele. A, pe da! Ce poveste faină! Cum să spart o vază? Ei, nu mai vede! Bă, Darusel, bă, stai puțin, Darusel, cred că asta ar trebui să fac și eu pentru că mi-ai spart geamul cu mingea în noi, așa, Darusel? Da! Gata, și fugata, tu ești cel mai șmecher, Darusel, nu știi că ești cel mai șmecher, ești regele burgerilor, tu, Darusel, ești cel mai... Uite, Darusel? Eu Darusel, că am vorbit, n-ai auzit că am zis de regele burgerilor. Mă, tu de unde? Darusel, da, știi de unde sunt de burgerii ăștia cumva? Nu cumva ai tu un frigider pe aici? Ia stai aici. Alice, de ce fur? Darusel, ia uite pe cine am prins. Darusel, ia uite ce face. Alice, ai zis că... Mă, tu ce cauți aici? Alice, de ce? Are burgerii, uite-te. Da, mă, burgerii, frigider, mi-e fra burgerii și acum mi-ai dat mie ca să mă presionez. Ia, pleacă din casă, hai, pleacă din casă. Hei, îți dau burgerii dacă mă accepti, mă accepti? Nu, da, te accept, bă, Rafale, bă, stai, Alice, stai, rămâi acolo, Alice, dacă, așa. Bă, Rafale, bă, nu mă bucă, bă, Rafale, și mă arestez. Bă, stai, bă, polițist, Darusel, bă, stai puțin. Bă, Darusel, te aude, bă, de unde, Alice, stai, da, ești arestată, așa, că n-am ce, bă, Rafale. Mă, ce-ai făcut, Darusel? Ce-am făcut? Bă, sper că și asta e un vis, bă, nu, sper că eu am vis, Darusel. Bă, ce-i făcut? Darusel, uite-te cine a apărut aici și uite-te cum stă. Darusel, nu cred că mai avem nevoie de Darusel, nu-i așa? Bă, ce se întâmplă, bă, ce faci? Iar sunt într-un vis, bă, ce ați spus, mă, aici? Bă, lăsați-mă în pace, că am visat de două ori, sper că ăsta nu e al treilea vis, mă, ce faceți, mă, aici, amândoi? Rafaele, nu avem timp de visele tale, ia uite cu cine am vorbit, a zis că mă acceptă în casă. Da, nu e așa? Păi da, Rafale, burgerii în viața mea, bă, Rafale. Da, burgerii sunt viața ta, Darusel, normal, Darusel, și eu când îți dau burger, ce faci tu mie? Tu mă înjuri, Darusel, îți bagi joc de mine. Nu. De ce? A,
nu, de ce? În fine, nu mai contează. Mă, stai puțin. Bă, dar Răsele, stai, bă, Alice, stai puțin aici, stai puțin aici. Mă, dar Răsele, tu chiar ai acceptat, bă, tu chiar ai acceptat. Eu cream, bă, eu... Să închidem ușa. Bă, dar Răsele, eu speram că tu nu accepti. Bă, vino, mă. Hai, mă. Bă, eu speram că tu nu accepti, dar Răsele. Bă, ce fac? Bă, dar Răsele, bă, ia, sunt într-un vis. Bă, ce se întâmplă aici? Că eu nu înțeleg nimic din ce sunt. Mă, ce caută, mă, Alice? Mă, Alice, ce caut? Te aud. Gata, rămâi acolo. Ne lasă nici pe noi să vorbim. Alice, dacă nu termin, te dau afară din casă. Ok, dacă nu termin, stai aici, ok? Bine, du-te mai repede. Vă bateți. Deja a zis că vă mutați în casă, dar Răsele, vină mă puțin, vină puțin aici. Bă, dar Răsele, tu chiar ai acceptat-o? Bă, eu cream că nu acces. Bă, dar Răsele, eu am zis așa. Mă, ce ți-a spus, dar Răsele, de ai acceptat-o? Ce ți-a spus? Ia spune-mi, ce ți-a spus? Pe nimic, bă, Rafaele, bă, te rog, aici, mă, că dacă nu accept, o să-mi fură toți burgerii, bă, Rafaele, și nu vreau burgerii în viața mea. Da, dar Răsele, da, și cum îți fură toți burgerii? Nu cumva îți fură acum când stă cu noi în casă, dar Răsele? Mai devreme, dacă nu era cu noi în casă, crezi că îi mai fura? Nu, de ce? Păi și atunci, dar Răsele, de ce ai acceptat-o? Nu știu, bă, Rafaele, bă, dar eu zic să o arestez, ok? A, da, arestează, dar... Bă, stai, bă, dar nu, asta iar e un vis, bă, dar Răsele, e a doua oară în ambele vise, eu te-am văzut, dar Răsele, te-am văzut așa îmbrăcat, de unde, bă, dar Răsele, de unde ești tu așa îmbrăcat? Pe bă, Rafaele, sunt părinții, da, stai puțin, că te-am văzut, te știu, dar Răsele, că te-ai îmbrăcat atunci la fermă, dar Răsele, că îți băteai joc de mine, ia, ce? Ai și mașină, dar Răsele, bă, dar Răsele, știi că, nu, eu nu mai zic nimic, dar Răsele, tu o să ajungi la poliție, dar Răsele, o să ajungi acolo la închisoare direct, dar Răsele, o să vii la închisoare, asta e adevărul. Nu, gata, dar Răsele, gata, sunt cu minte, gata, șeful, scuzați-mă, da, sunt cel mai bun polițist, cel mai bun polițist, dar Răsele, bă, dar Răsele, tu te mă dai aici, mă, cu toate prostiile astea tale, ia, arată cătușile alea, poți să le pui, știi, măcar să pui niște cătușe, ia, ce pui tu, ia, mamă, bă, așa că am și eu, așa, dar Răsele, gata, sunt cu minte, am înțeles, nu mai împune nimic, ce, hai, în mașină, bă, Rafaele, că te arestez, bă, Rafaele, hai, în mașină, că te arestez, bă, iar sunt într-un vis, nu înțeleg ce se întâmplă, nu, eu cred că am nebunit, eu sunt nebun, de câteva zile, deja am nebunit. Unde să mai urmă, dar Răsele, lasă-o în pace, că deja mă enervez, lasă, că eu iar trăiesc într-un vis. Bă, Rafa, dacă nu intri... Nu intru. A, bă, Rafaele, așa faci, nu așa faci. Bă, uite-te, bă, Răsele, mașina a fugit. Doamne, nu, ok, oameni, nu mai suport, eu am ajuns la nebune aici, sper că e iar un vis sau dacă nu e un vis, nu, cred că am nebunit, sincer, nu știu, scrieți voi acolo în comentarii. Bă, dar n-am chef de nimic astăzi, așa, așa, toată ziua să mă joc aici pe calculator, să mă uit pe calculator, să fac, mă, ce să vedem acolo, mă, cine, mă, ce, bă, ce caută mă asta aici, bă, ce caută Alice, bă, ce caută fana nebună aici, bă, nu-mi vine să cremă, iar vine, bă, nu, că nu înțeleg ce se întâmplă, mă, Alice, ce cauți aici, iar vii să mă spionezi, iar vii sus acolo, ce faci tu aici, ce crezi tu că faci, iar vii să ne spionezi? Bă, Rafaele, dat afară părinții din casă și nu mai am unde să stau. Cum adică te-au dat părinții afară din casă? Păi stai puțin, pe ce ai făcut? Cum adică să te dea? Cine te-a dat afară din casă și vii tu repede aici la noi să mă spionezi pe mine, să urci acolo la geam, ți-am dat eu voie, nu știi, să bați la ușă, să vii aici, bați foarte frumos la ușă, să strigi. Nu, păi bă, Rafaele, m-a dat afară pentru că m-am certat cu ei, adică le-am spart faza și după aia m-a certat pentru că nu eram deloc pe acasă și nu le ziceam niciodată unde mergeam. Așa, și de ce ai venit aici? Păi bravo, așa, foarte bine, mie mi se pare un lucru foarte bun, adică au făcut o treabă foarte, foarte bună, o treabă excelentă, adică ce, ție nu se pare normal? Păi mie nu mi se pare, bă, normal, acum eu nu mai am un loc unde să locuiesc, am un acoperiș peste casă. A, cum ai un acoperiș peste casă? Am înțeles. Peste, tu ai casa. Ai peste, mă, ai casă sau n-ai casă? Că ai zis că n-ai unde să locuiești, acum zici că n-ai acoperiș. Cum adică? Ce vrei tu aici? Ce, vii, ți-ai făcut tu o casă și acum am cerpant acoperiș sau ce îmi zici tu mie aici? De ce vini la mine? Păi eu am venit la tine, bă, că vreau să mă muc cu voi, că nu mai am efectiv unde să locuiesc. Cum adică cu cine să te muți, bă, cu noi? Bă, tu te auzi ce spui? Cum adică să te muți cu mine și cu Darius? Adică tu asta vrei să spui? Da, exact asta vreau eu să spun. Păi stai puțin, și cum vrei? Bă, doamne, bă, nu, că am nebunit, dacă ajung să locuiesc cu asta, nu. Chiar am înnebunit. Mă, stai mă puțin. Mă, cum adică să te muți cu noi? De unde ți-a venit ideea asta? Te-au dat afară din casă și ce? Tu crezi că polenții tăi te lasă așa pe străzi să nu te mai duci acum afară? Gata, sau te-au speriat până la urmă că văd că ești speriată? Te-au speriat așa puțin ca să te înveți minte. Tu ce crezi că te dau afară de tot definitiv și nu mai ajungi acasă? Păi bă, Rafaele, bă, m-a dat afară din casă, mi-a luat și cheile și m-a mai și scos în șuturi de acasă. Nu mai am efectiv unde să stau. Nu vezi că sunt amărâtă? Da, unde să văd eu? Păi ce să văd acum? Că da, ești afară, adică și ce? Eu nici măcar nu știu unde stai, nici nu știu nimic absolut de tine și tu vrei așa să te muți așa cu noi în casă, noi nici măcar nu te cunoaștem și tu te muți așa cu noi în casă. Ce înseamnă asta? Păi cum adică ce înseamnă? Ajută și tu un copil neajutorat care are bani să stea într-o casă. Păi uite, îți dau bani, mă duc acum să-ți iau niște bani și îți dau niște bani. Ce vrei? Ce, cum să stai cu noi în casă? Tu ai plătit cumva aici chirie, plătești tu aici, ai cumpărat tu casa, e casa ta, ai, și unde vrei tu să stai? Ia spune mie. Păi stau absolut oriunde, nu am nevoie și de o casă. Am înțeles. Deci tu acum vii la mine, țipi în fața mea și tu te aștepți acum când țipând așa
așa, te aștepți că de ești tu isterică, te aștepți acum să vii aici să te mușimuți cu noi. În față să fii tu mai respectuoasă. Cum adică? Ce înseamnă asta? Păi da, ce-am cu greșit că sunt un copil care n-are un loc de casă. Ce vrei să fac? Păi cum adică? Da, ba, ok, am înțeles asta. N-ai unde să stai. Și tu acum vii să ceri voie să stai cu noi în casă, să stai cu mine și cu Darusel. Și tu vorbești așa cu mine. Adică tu, nu ți se pare că țipi așa la mine puțin? Păi bă, dacă nu mă lași, vezi că ți lipesc asta de față. Ah, bravo, mă, vii acum, m-am menit și cu asta. Și tu crezi, mă, eu nu pot să mă duc așa foarte frumos acum să mă duc cu motocicleta lui Darusel și să merg la poliție. Nu pot să fac eu asta acum, ia spune și mie. Păi, dacă faci asta, să știi că am să intru peste voi în casă și vă fur absolut tot. Și dacă ne fură absolut tot, ce se întâmplă? Că vine poliția și te caută, te găsește. Tu crezi așa că rămâi așa, nu te mai găsește nimeni, nu te caută nimeni, nu te găsește nimeni, nu? Păi da, dacă mai ții minte, eu ți-am spus că nu stau chiar în oraș, stau cam departe, nu știu dacă mă găsește pe mine poliția, mai ales că niște Da, foarte departe stai, că îmi dau seama și tu mergi așa pe jos. Da, cred că stai aici, fix aici, lângă noi și nu vrei să ne spui. Adică tu așa de repede ajungi la noi, nu știu, tu cred că nu, bă, tu unde locuiești? La mănăcin mai știu, că mi se pare că vii prea aproape. Adică ce, tu stai aici numai la noi acasă? Mi se pare mie că tu locuiești pe aici, pe lângă casa mea, pe aici n-ai unde să locuiești. Tu chiar n-ai unde să locuiești la mănăcin mai serios. Nu că n-ai părinți, n-ai nu știu ce că te-au dat afară. Tu cred că chiar n-ai deloc unde să stai. Bă, Rafele, tu chiar îți bagi joc de mine? Mă întrebi unde locuiesc când eu ți-am spus toată situația mea? Nu mi-ai spus nicio situație, adică eu nu știu unde stai. Adică n-ai, nu ne-ai spus, nu știe absolut nimeni, nici Darusel, nici mie, nici absolut nimeni nu știe unde stai tu, pentru că tu ai zis că stai în oraș aici. Acum, stai puțin. Tu vii la mine și la Darusel să le întrebi pe noi. De fapt nu știu unde e Darusel, dar stai că mă duc după și le întreb și pe Darusel. Le întreb și pe Darusel după. Așa, mă, tu ne spui nouă că tu nu știi ce, prima oară ne spui că tu stai nu știu unde stai acolo. Acum îmi spui că nu stai de fapt aici, că stai departe, că nu știu ce. Tu vrei să am încredere în tine, tu vrei? Adică nu dă încredere. E vorba de chiar trebuie să am încredere în tine ca să stai cu noi. Tu vii aici, vii să ne întrebi pe noi dacă poți să stai cu noi în casă. Să stai cu noi în casă și tu ce faci? Tu ne minți așa, tu mă minți, nu știu unde stai, nu îmi zici nimic, adică m-ai mințit atunci, acum mă minți din nou. Adică ce înseamnă asta? Tu vrei să stai cu cineva acum? Adică tu ai putea să stai cu cineva care te minte așa, să stai în casă, să ai încredere în el? Păi, dar cum adică te mint, băi, Rafaele? Că ți-am spus absolut tot, numai că nu ți-am spus exact unde locuiam, pentru că nu mai locuiesc, dar locuiam puțin mai departe, în afara orașului. Păi da, în afara orașului. Ok, tu ne-ai spus, ce ne-ai spus tu prima oară? Ia nu-ți aminte, nu ne-ai spus tu cumva să merg, că tu stai în partea aia în oraș, nu stai în oraș, nu așa ne-ai spus? Nu, eu v-am spus că stau mai departe, eu spun că Tu ne-ai spus că stai acolo în oraș, că aici nu suntem în oraș, aici e țară, aici e un sat cum ar veni și oraș e în partea aia. Tu acolo ai spus că stai unde? În ce oraș stai? Că numai noi suntem pe insulă, orașul ăsta stă pe insulă aici, nu mai e niciodată asta lângă. Bă, Rafaele, tu deja mă enervezi. Zi, mă primești sau nu? Nu te primești, pentru că stai puțin. Cum să te primesc? În primul rând, tu mă ameninți acum, țip și la mine și toate astea. Și nici măcar nu știe Darusel. Tu crezi că Darusel te acceptă aici? Tu ce crezi? Crezi că știe Darusel de treaba asta, că vrea să te accepte? Tu ești sigură de asta? Bă, păi du-te la el și întreabă. Uite, hai, du-te, chiar te rog. Da, stai puțin. Ai răbdare. Stai aici. Nu mai așteaptă, că încă nu mă duc la Darusel. Mă duc eu să caut ceva, ok? Stai aici. Bă, mie nu vine să cred așa. De ce are mare tupeu? Vine aici la noi, vine ales la noi să ne întrebe pe noi, adică nu că ne întreabă, ne obligă să stea cu noi în casă, că nu știu ce, toate astea, mamă, și ea crede că chiar o să accept toate astea. Adică nu înțeleg ce se întâmplă, tai că mă duc acum la ea, mamă, trebuie să mă duc la Darusel să vorbesc, dar nu, mă duc cel mai serios la cum face, nu știu, că nu vine să cred așa ceva. Bă, Alice, am și eu o întrebare pentru tine. Tu, ia spune-mi drept, de ce vrei tu? Ce ai tu? De ce vrei tu să te muți cu noi în casă? Care e chestia ta? De ce vrei tu să te muți? Păi, bă, Rafaele, bă, ți-am spus că m-a dat părinții afară din casă și nu mai am unde să locuiesc. Da, și acum ce faci? Te prefaci că plângi ca și cum că până acum te roai de mine, țipai așa la mine ca să ne obligai, adică tu nu mă întrebi, tu mă obligi să stai cu mine în casă cum ar veni și cu Darusel. Și acum ce? Te crezi așa? Cine te crede că plângi tu acum? Păi, dar cum adică? Nu trebuie să mă crezi. Gata, nu mai plângi acum. Ia, uite, nu mai plângi. Gata, acum ești fericită. Ce? Adică iar ești nervoasă pe mine. Bă, Rafaele, nu spui mai atâta joc de mine. Te rog, tu te și vorbește cu Darusel și dă-mi un răspuns. Ok, o să vorbesc cu Darusel, dar în primul rând tu crezi că eu sunt de acord? Eu sper că ești de acord, că ok, nu știu dacă sunt de acord, pentru că uite-te cum vorbești. Poate dacă îți reglementezi comportamentul, te comporți mai frumos, vorbești mai frumos, nu mai arăți sabia aia, o arunci de aici și o să fii mai respectuoasă. Poate, cine știe, poate e chiar așa. Dacă nu ne mai obligi, bineînțeles că noi aici nu trebuie să obligi omul, pentru că aici nu e vorba de casa ta, e vorba de casa altui om. Nici măcar nu mă cunoști. Bine, bă, Rafael, hai tu odată și vorbește, te rog eu, cu Darusel. Bine, fii atentă. Vorbesc cu Darusel, dar tu să rămâi aici, că știi că tu mereu ai apucătul să intri așa peste noi în casă. Tu o să stai aici, ok? N-ai voie să te miști de aici. Dacă te miști în secunda a doua, tu n-ai ce să mai cauți, ok? Bine, bă, Rafael, am înțeles. Gata, hai că plec. Mamă, nu-mi vine să cred așa ceva. Mamă, stai că mă duc acum la Darusel să întreb. Bă, dar nu mi, bă, într-un fel mi se face așa milă, bă, dar mi se pare așa foarte ciudat, pentru că vine așa foarte nervoasă pe noi și nu știu ce se întâmplă. La modul cel mai serios. Dar haideți că mă duc acum repede la Darusel să le întreb și pe Darusel să văd ce face. Bă, Darusel, fii atent, stai să închid ușile. Bă, Darusel, mă vi...
Unde e Darcel? Unde e ăsta? Păi iar a plecat ăsta de acasă fără să spună, măi, nu vine să cred așa ceva. Iar pleacă ăsta fără să spună, mamă, unde a plecat ăsta? Bă, sau o fi prin spate, nu știu, o fi la baie, mă. Bă, Darcel, da, nu e nicăieri. Bă, unde a plecat ăsta? Că nu vine să cred așa ceva. Bă, Doamne, și iar rămân singur, bă, Doamne. Iar rămâne ales pe capul meu, nu vine să cred așa ceva. Toate astea mi se întâmplă numai mie, nu înțeleg. Mamă, și acum ce fac? Trebuie să mă duc la Alice, să întreb, dar ce faci? Mă, Alice, ce, mă, ce cauți mai aici? Bă, de ce deschizi ușile? Ți-am spus să stai pe loc acolo, de ce deschizi ușile? Uite, am auzit aici la ușă și am zis că deja ai vorbit. Hai, zim, ce zici, Darcel? Stai puțin, stai să închid ușile, stai să închid ușile, rămânem afară că nu te-am invitat în casă, nu înțeleg nimic, eu ți-am să stai fix aici, ce ți-am spus eu dacă nu stai aici pe loc, ce ți-am spus, ia, adu-ți-te aminte, ce-am spus eu. Păi, mi-ai spus că secunda a doua o să mă gonești de aici, sau exact, și acum, acum tu când ai vrut să intri în casă, ce se întâmplă acum, ce ar trebui eu să fac de obicei, în mod normal? Păi, dar nu că eu n-am vrut să intru în casă, eu te-am auzit și doar am deschis ușa. Ah, mi-ai deschis ușa, mamă, ce gentleman ești tu, bine că ești fată, adică nu știu cum să le zice la fată, dar în fine, la mulțumesc serios, dar fii atentă. Bă, nu, stai puțin. E o problemă, sincer, adică tu, eu m-ai pus acum să mă duc la Darcel, da? Da. Și știi care e faza Darcel? Nu prea e Darcel, adică. Bun, atunci te rog frumos, gândește-te tu și ai milă de un copilaș ca mine. Ok, stai puțin, ok, am milă, da? Și Darcel, dacă nu e de acord, tu cum adică? E casa mea și a lui Darcel, nu e doar casa mea. Păi, zic eu că Darcel o să fie de acord când îi arăt acest burger. Ah, da, da, de la, bă, stai puțin, că cred că chiar de la burger, cred că așa chiar poți să, bă, dar poți să faci foarte multe lui Darcel cu burger, dar nu, lasă, că nu-i place, o să zic eu că o trăvi, nu știu ce. Sau ce? Nu, n-am zis nimic. Așa, nu, gata. Mă, stai puțin. Iar scos sabia și eu ți-am zis că trebuie să fii mai respectuoasă dacă vrei să stai cu noi în casă. Ce înseamnă asta să scos sabia? Nu, gata, te rog, că nu mai pot. Bine, gata. Stai puțin, că am o treabă. Stai aici, așteaptă-mă, deci dacă te miști de aici, asta am zis în secunda 2, gata, nu mai. Bă, nu e, nu vine să cred așa ceva, deci la modul cel mai serios nu, ea cred că are ceva de ascuns, pentru că uitați-vă, stați puțin, că tot am venit aici la gămară. Ea spunea că aici am magazia asta, că a găsit ea bani, că toate. Ia, mă, dar chiar ce am eu pe aici? Mă, unde am eu bani, că n-am niciun ban aici. Hop, uitați aici banii lui Darcel. Deci Darcel are bani ăștia ascunși aici și ea cred că are ceva. Ea are în plan să ne fure nouă toți banii și toate astea. Adică eu nu înțeleg de ce vine așa, mai vine și nervoasă, nu crede absolut nimeni. Nu înțeleg ce vine cu povestea asta la noi. Dar nu e actoare bună deloc, sincer. Da, nu înțeleg, sincer. Dar mă duc mai serios, mă duc acum repede. Mă, eu nu pot să cred așa ceva. Mă, Alex, ce faci, mă? Ai stat aici pe loc, te-ai oprit aici, nu? Da, mă, chiar am stat acum cu minte, pentru că eu chiar n-am unde să locuiesc și nu vreau să rămân singură pe străzi. Am înțeles. Ok, te înțeleg. Adică eu un loc foarte naș, adică nici eu n-aș vrea să mi se întâmple treaba asta, dar eu nu prea te cred, eu nu prea am încredere în tine, nu prea te cred, nu mai convins, nu știu, poți să mă convingi cumva? Păi bă, Rafaele, după cât am trecut noi împreună, am fost și la școală, am făcut și concurs, ne-am luptat, mi-ați făcut de toate, m-ați și trolat, acum nu puteți să mă primiți și pe mine în casă? Păi stai puțin, tu ce ai făcut la școală? Cum adică am fost la școală, tu ai venit la școală, ai zis că te muți cu noi și ce ai făcut? Ai venit să ne dai cu sabia, să ne omor, să ne faci farse, sau nu știu ce. Ce înseamnă asta? Păi și voi când m-ați trolat sau când mi-au pus Darcel șerpi pe aici, de m-a speriat mai că dădeam colțul. Hai, bine, bine, gata, te-am auzit. Ok, bravo, ok. Și acum ce vrei tu să facem în privința asta? Păi vreau să mă primești și pe mine în casă, că nu vreau să rămân așa singurică. Ok, am înțeles asta. Și tu ce vrei să fac eu acum dacă Darcel nu e acasă? Vrei să-ți arăt că nu e Darcel acasă sau ce? Mă crezi sau nu mă crezi? Eu te cred, eu vreau numai să mă primești în casă, să-mi arăți unde pot să dorm, să fac toate astea. Mă, păi și ce faci noi acum dacă Darcel nu e acasă? Cum? Adică eu, bă, hai să zic că eu te-aș ajuta pentru că mi-e milă așa, măcar o seară, da? Fii atentă, putem să facem, adică să vii doar acum, pentru că dacă vine Darcel și nu o să fii de acord, adică Darcel nu știu când se întoarce, că nu știu unde a plecat, sincer, nu știu chiar unde a plecat Darcel, dacă se întoarce acum, dacă se întoarce mâine, dacă se întoarce peste o săptămână, habar n-am, sincer, dar noi, ok, hai să zic acum, te las, ok, dar dacă vine Darcel, ce facem dacă nu e de acord? Păi eu zic să mergem acum amândoi să-l căutăm, că sigur e undeva prin oraș, că doar nu s-o duc seara pe undeva să vină la 3 noaptea. A, am înțeles, bă, stai că ai chiar o idee bună, hai să mergem, bă, dar, mă, stai puțin, cum adică, că acum mi-am dat seama, cum adică, uite-te, bă, nu, la mod și mai serios, motorul Darcel e aici, bicicleta aici, mașina aici, unde o fi Darcel? Păi nu mai ții minte că așa au făcut și data trecută, el a mers pe jos la un club, nu știu pe unde, și s-a întors seara, nu mai ții minte. Stai puțin, mai ții tu minte când te-ai transformat în corpul lui Darcel pentru 24 de ore? Da, mai ții minte, de ce? Păi cum adică, de ce, fii atent, păi stai, acum nu e, nu cumva îmi faceți voi un pre, mă, tu ești Darcel acum, Darcel e în corpul tău și acum te lasă pe tine să vorbești, după vorbește Darcel, ce îmi faceți mie aici, v-a schimbat acum, v-ați inversat rolul, adică acum Darcel ți-a schimbat corpul, nu? Nu, deci să mă întorc acum înapoi în timp unde nu m-ați cunoscut, dacă Darcel e acum în corpul meu. Ah, păi eu chiar aș vrea, sincer, chiar aș vrea să fie ca să te întorci în timp, să nu te mai cunoaștem, sincer, adică cred că și Darcel ar place asta, sincer, dar, bă, nu, la modul cel mai serios, bă, Alice, spune-mi drept, Darcel, știi ceva de Darcel, ce s-a întâmplat cu el, că văd că sunt toate lucrurile, toate mașinile, toate vehiculele lui sunt aici și Darcel nu e. De unde vrei să știu eu, nu mai ții minte că ultima dată ai fost numai tu cu el, de mine nu-ți mai spui la. Da, ultima dată, da, ai drept.
dreptate, ai dreptate. Ultima oară, bă, da, stai puțin. Gata, mă, stai că mi-am adus aminte, mă, vino repede. Hai să mergem cu mașina, că nu e departe, mă. Stai, mă, că mi-am adus aminte. Am uitat, dar Darusel, mă. Nu, fii atent, stai puțin. Știi ce a făcut Darusel? Că știi că ai auzit cumva de Darusel că s-a angajat, s-a făcut tractorist aici, fermier? Ai auzit? Fii atent, fix aici. Hai să parcă mașina aici, Uite că nici nu sunt motoarele, nici nu sunt alea tractoarele astea pe aici, mă. Stai puțin, vino aici. Am ajuns aici la fermă. Aici s-a angajat Darusel. Nu știu dacă știai. M-am angajat și eu, adică am fost cu Darusel o zi. Bine, practic eu nu sunt angajat, am fost doar ieri. L-am ajutat pe Darusel și Darusel cred că e aici, sincer. Adică l-am adus cel mai serios și omul acesta este cel care deține ferma și trebuie să fii foarte respectuoasă, trebuie să te comporți frumos, ok? Ok, am înțeles. Gata, acum hai să mergem. Să trăiesc domnul McGregor. Uite, Alice, el este domnul McGregor. McGregor, ea este Alice, este o prietenă de-a noastră și a lui Darusel. Vreau să vă întreb dacă Darusel e pe aici, adică cred că aici e, sincer, că nu-l găsesc pe Darusel. Hai să ne ducem acum, să vedem. Mergem acum. Ce? Nu, am eu o treabă să vorbesc cu el. Ce treabă? Bă, Alice. Bă, McGregor, dacă nu spui în momentul ăsta unde-i Darusel, vezi că ți-o lipesc de frunte. Alice, vină puțin. Nu, n-am zis nimic. Stai. Mă, Alice, ce ți-am spus să fii cu minte, să te cumpăr frumos? Ce a însemnat asta? Acum ce vrei? Vrei să-l dea pe Darusel afară de la muncă? Dar nu, că n-am zis nimic, mă, Rafaele, ți s-a părut. Mi s-a părut, da, nu, bă, nu e vorba de zis, e vorba de văzut, că am văzut ceva în mână, ce? Adică mă faci și chior, în același timp. Am avut energizantul ăsta. Da, ăla energizam, o să nu cădă cocos în fine. Hai să mergem la Darusel. Bă, Darusel, ce faci, mă, pe aici? Bă, uite tractorul, dar nu e nimic aici. Și tractorul ăla, bă, nu e Darusel aici. Bă, unde-i ăsta? Darusel, Alice? Da. Unde e Darusel? Spune la mână cel mai serios. Unde e Darusel? Ce ai făcut lui Darusel? Dar de unde vrei să știu eu? Că tu ai fost ultima dată cu el, ți-am mai spus. Nu, hai să mergem la McGregor. Hai să mergem la McGregor să întrebăm pe el. Să-l întrebăm pe el, Ken, bă, unde e Darusel? La modul cel mai serios, bă, Darusel, dacă nu e acasă, nu e nici aici, că aici trebuia să fie. Uite, sunt ambele tractoare aici. Nu, la modul cel mai serios, Alice, ce se întâmplă cu Darusel? Să trăiți. Auziți, știți cumva de Darusel, că văd că nu e aici, adică n-a venit la muncă astăzi? Bă, cum adică, Alice? Da? Cum, Alice, auzi că n-a venit Darusel aici, ce facem acum? Hai să-l căutăm prin oraș, cine știe pe unde ok, am înțeles. Dacă vine Darusel aici, să-mi spuneți că l-am căutat, ok. Bă, Alice, ai repede, Alice, hai să repede, urcă, Alice. Bă, unde e, mă, Darusel? Mă, stai puțin, bă, Darusel n-a venit acasă. Mă, și acum ce faci? Hai că mergem acasă, lasă, poate vine Darusel acasă, nu știu ce se întâmplă, sincer, dar, Alice, am ceva să spun. Ce? Ok, o să stai acum cu noi, dar dacă vine Darusel și nu o să fie de acord, n-am ce să zic. Eu acum te accept, dar fii atentă, trebuie să stai undeva, vino în casă, vino după mine, trebuie să stai undeva, uite că am luat și astea, am luat semințele de acolo, de la fermă, în fine, nu puteam să stai, că ți-am închis ușa, scuze. Tu n-ai unde să stai, pentru că avem doar două camere și singurul loc unde poți să stai e aici, pe canapea. Bine, n-am nicio problemă, asta e camera. E ok, camera. Da, uite, e bine, ai și foc, aici ai și o chitară, dacă îți place să cânți, ai și aici radio, o să asculți muzică, ai și aici, ai și televizor, ai tot ce trebuie până la urmă. Exact, e mai mult decât îmi trebuie. Ok, și tu acum, dacă vine Darusel aici, dacă o să vină Darusel, nu știu cum gestionezi situația, dar da, ai înțeles? Am înțeles. Da, să nu te superi dacă Darusel nu o să te lase. Nu o supără, zic eu că o să mă lase. Da, cu bărgăria sunt convins, sincer, la modul cel mai serios. Bă, chiar ai dreptate. Deci poți să zici că într-un fel poți să zici că ești la noua ta casă, dar dacă faci ceva greșit, o să te dau eu afară, pentru că Darusel îl faci pe Darusel cu bărgării, dar vezi că mai sunt și eu aici. Bine, am înțeles. Ok, bun, acum tu poți să stai aici, ia loc, stai aici, stai confortabilă, poate ca și cum ești la tine acasă, sincer, pentru că la modul cel mai serios, eu acum o să plec. Într-un fel, chiar ești la tine acasă, adică nu știu dacă ești la tine acasă, dar vedem ce o să zică și Darusel. Mă duc la mine în cameră, tu stai aici și vedem când vine Darusel, ok? Ok, bine, am înțeles. Ok, Alice, hai că am plecat. Bă, nu-mi vine să cred așa ceva, că am ajuns să fac și pasta, să stăm cu Alice, mamă. Sper să vină Darusel acasă și să nu o accepte, pentru că chiar n-aș vrea să stau cu Alice în casă, la modul cel mai serios. Nu știu, scrie și voi acolo în comentarii dacă voi ați dori să o avem în casă sau nu. Stăteam eu în dimineața asta și mă tot gândeam, bă, oare Darusel chiar nu-mi e un prieten adevărat, adică stau cu Darusel în casă fiecare zi, stau cu Darusel și chiar sunt curios dacă Darusel îmi este prieten cu adevărat sau nu. Ei bine, ca să vedem asta, trebuie să-l supun la niște probe și vreau să-l supun la niște probe. Cum ar veni, eu o să-i spun că cineva mă bate, cineva și trebuie să vină după mine. Eu o să vreau să stau la el la geam și după ce stau la el la geam, după ce închide telefonul, eu o să sun la telefon. Cum ar veni, după ce închide telefonul, o să vedem ce o să facă Darusel, cum o să reacționeze și o să-l și aud, pentru că nu o să fiu nicăieri, adică o să fie toată un scenare. Și da, să înțelegi care e faza, vreau să-i fac chestii de genul, vreau să-i cer niște bani, vreau să-i fac mult mai multe chestii, dar acum hai să mergem la el să vedem prima chestie în care cred că o să-i cer eu niște bani, așa de început, e ceva mai ușor și eu zic că Darusel poate, sau nu, fiți atenți, o să-i cer un burger, pentru că Darusel nu știu dacă dă din burger, nu prea dă el din burger, dar o să-i zic că am nevoie, că mi-e foame neapărat și că nu mai avem mâncare deloc și chiar sunt curios dacă o să mă ajute sau nu.
Ok, acum mă duc repede la Darusel să vedem cu prima probă cum o să reacționeze Darusel, dacă o să mă ajute sau nu. Deci fii atent, bă, Darusel. Bă, ce fai, mă, Darusel, aici, bă, bă, ce, bă, ți-ai luat ăsta sac de box, Darusel, ce fai, mă, Darusel, te-ai apucat de lupte, bă, tu chiar te-ai apucat de lupte, Darusel, la modul cel mai serios. Da, braf, ai uite, bam, bam, și ia! Bă, Darusel, bă, ți-ai luat sacul să dai în sac, nu să dai în mine, păi ce, Darusel, eu sunt prietenul tău, Darusel, nu sunt prietenul tău, Darusel, tu dai în mine așa, dai în prieten, Darusel, cine te-a învățat să dai așa în prieten? Cine, ați zis cineva că e bine? Da, Darusel, bă, ești fiate, Darusel, fii atent de ce am venit eu la tine, stai puțin, lasă puțin, o să stai să închid ușa, fii atent, Darusel, am o problemă, bă, Darusel, nu mai am mâncare absolut deloc, bă, Darusel, și mi-e foame, bă, tu ai ceva de mâncare, mai ai vreun burger, ceva, Darusel, că am nevoie, pe bune, bă, Darusel, uite-te la mine, mi-e foame rău de tot, bă. Probe, nu știu, poate 3 probe, 4, 5, vreau cât mai multe, că cine știe, poate acum n-o să mai fie așa și o să ne dăm seama că Darusel de fapt e un prieten fals și sper să nu se întâmple așa că nu vreau să stau cu Darusel cumprit, nu vreau să stau cu o persoană, în primul rând n-am cum să stau cu o persoană în casă care este falsă. Și vreau să spuneți și voi acolo în comentarii dacă voi a sta în casă cu cineva care este fals, adică dacă ar fi Darusel fals cu voi, dacă ar trebui să stea Darusel cu voi în casă și este fals cu voi, voi a sta cu el, scrieți voi acolo în comentarii, chiar sunt curios de ceea ce credeți voi. Stăteam și mă gândeam ce o să-i fac acum în a doua probă, a doua probă o să fie tot așa ceva mai ușor, nu știu dacă o să fie chiar ușor, o să-i cer niște bani pentru că o să-i zic, bă, Darusel, dă și mie niște bani, vreau să mă duc să cumpăr ceva, să avem nevoie aici în grădină, în toate chestia asta, genul, bă, de ce zic, da, hai să mergem acum repede la Darusel, să te... Bă, ce fai, bă, Darusel, încă te antrenezi, bă, aici, încă te antrenezi, ce faci aici, Darusel? Bă, de brafele, mă, antrenezi, brafele, dar fii atent, bă, stai, mă, stai, mă, stai, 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 puțin, stai, puțin, ce-i făcut? Bă, ai spart geamul, bă, Darusel, doamne, Darusel, bă, și, da, Darusel, trebuie să plătești de geamul acum, nu? Bă, nu, Rafael, tu plătești, nu? Da, cum să plătești, Darusel, știi care e, cum adică să plătești, de ce să plătesc eu, păi nu tu l-ai spart, bă, stai, bă, stai mai puțin, stai puțin, cam ceva să zic, Darusel. În primul rând, ai răbdare, ai răbdare. Cum adică să-l plătesc eu? Chiar sunt curios, Darusel. Chiar am sunt curios. De ce să-l plătesc eu când tu l-ai spart? Pe brafele, tu și la cu bani, brafele, tu ai bani, n-ai gazice de toate brafele. Da, da, Darusel, am bani, am gazice. Cum adică n-ai un leu, bă? Și ce ai scos acum? Ia, ce mi-ai arătat tu acum? Cum adică n-ai un leu? Am zis că am doar un leu, brafele, numai tot am, bă. A, doar un leu, bă, Darusel, doamne, bă, Darusel. Bă, Darusel, fii atent, n-am bani să-ți repar ăsta pentru că știi de ce am venit eu aici la tine, Darusel, ia, ghici, știi de ce am venit eu la tine? Da, deci nu știi. Că vrei să te antrenezi, nu? Vrei să te antrenezi, uite, bam, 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 Darusel, chiar, nu, Darusel, nu, mersi, mersi, sau, da, vrei tu să mă antrenezi, Darusel, ești un prieten așa bun, Darusel, să mă antrenezi după mine, ia, antrenezi, mă, Darusel, ia, arată, iau asta și ce fac, Darusel, o pun pe cap așa, bam, bam, bă, Darusel, păi nu mai fac nimic, bă, acum, Darusel, ce faci, tu vezi cum stai asta pe cap, bă, Darusel, tu dai mine? Da, de ce? Darusel, tu dai într-un prieten? Da, de ce? Cum adică să dai într-un prieten? Cine te-a învățat să faci așa, Darusel, prietenul trebuie să-l lampe, nu să-l dai, bă, fii atent, ia, mă, învață, mă, bam, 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 Darusel, stai, mă, că știu, mă, fii atent, Darusel, ia-ți asta înapoi, pentru că am ceva să spun, Darusel. Eu n-am bani, Darusel, și vreau să vin aici la tine pentru că vreau să cumpărăm ceva pentru casa acolo în grădină, Darusel. Să udăm și noi florile, să avem și noi, să avem mai frumos aici în grădină și n-am bani, Darusel. Și vreau să te întreb pe tine, dacă ai tu aici 50 de lei, Darusel, chiar am nevoie de 50 de lei. Pe bă, Rafale, sunt și eu săracu, dar am numai o leu, uite, ia leu ăsta, bă, Rafale. Bă, atunci, bă, Darusel, chiar... Investește, bă! Chiar doar leu ăsta ăla, Darusel. Da, bă, Rafale, fii atent, o să-l investești, nu? Îl investești în bancă, în criptobancă și o să facem 1000 de lei, nu? Da, Darusel, îl investesc în asta, Darusel, dar nu prea te înțeleg ce vorbim la modul cel mai serios. Nu să înțelegi absolut nimic din ce vorbești, adică eu înțeleg așa, dar foarte, foarte încet, Darusel, nu știu ce să înțelege, dar să înțelege, deci tot ce zici, ce zici, că vrei să îmi faci ce? Cu fetele, tu, Rafale, o să-l investești în cripto, yeah! Știi tu, Darusel, de cripto? De unde știi, mă, tu, Darusel, de cripto? Fii atent, mă, Darusel, fii atent. Mersi pentru leu ăsta, mersi, dar chiar atât ai, Darusel, nu mai niciunul, Darusel, dacă caut aici prin sertare, mai găsești ceva, oare? Da, uite, bă, Rafale, nu, uite! Ia, bă, chiar n-ai, Darusel, și ce sunt cu valizele astea? Stai puțin, ce sunt cu servietele astea, Darusel? Nu dai și mie din servietele astea niște bani, Darusel? Bă, Darusel, 50 de lei, mă, 50 de lei, la mulțumesc, Darusel, n-ai să-mi dai și mie? Ia, bă, băi, fetele, ia o servietă! O servietă? Da. Mamă, de mamă, Darusel, tu chiar îmi dai o servietă? Băi, eu am cerut doar 50 de lei din servietă, dar mersi, ia servieta asta înapoi și mersi pentru asta, bă, Darusel. Ia și leu, că n-am nevoie de leu ăsta, ce vrei, ce vrei? Păi, bă, Rafale, fetele, eu te testam că n-am,
să văd dacă ești amabil cu mine. Dacă mă accepți că îți dau un leu și na, uite, acum ți-am dat o servietă. Da, mă, mersi, mersi, mă, Darusele, bă, da, Darusele, mă, testai tu, așa, Darusele, chiar, mă, testai tu, ok, Darusele, ia, bă, bate-te aici, Darusele, mersi, hai că eu plec la treabă, Darusele, mă duc să cumpăr aia, Darusele. Așa, mă, mamă, deci e perfect, bă, Darusele, nu știu, dar pare că am supărat, așa, nu știu ce are Darusele, vorbește că am supărat, sincer, dar ceea ce avem noi aici, uitați-vă câta servietă, deci mi-a dat o servietă, prima oară mi-a zis că mi-a dat doar un leu, dar ci că Darusele mă testa și el, dar cum să mă testeze Darusele când eu îl testez, mă, asta sună cam suspect, sincer. Dar este bine, a trecut și proba a doua cu succes, a fost foarte bine, eu am cerut 50 de lei, el mi-a dat o servietă plină cu bani, adică este foarte perfect treaba aceea. Ce s-a întâmplat de câteva zile că merg, bă, nu, eu cred că iar sunt într-un vis, l-am adus cel mai serios, bă, mă, Darusele, bă, Darusele, unde ești, bă, Darusele, că prea te teleportezi așa, mă, dar, bă, unde a plecat ăsta, Darusele, iar îmi faci farse, bă, Darusele, unde ești, mă, stai așa și mă scuzi, bă, unde ai plecat, mă, Darusele, arată-te, 3, 2, bă, Darusele, unde ești? Messi, mă, ce faci, bă, ce faci, bă, aici, bă, Darusele, la ce te uiți la televizor? Da, uite, bă, mă, la fotbal, ai Messi, dă-i. La ce fotbal, Darusele, că văd că te uiți la un YouTuber, Darusele, pe YouTube, te ții fotbal ăsta, bă, Darusele, bă, stai puțin, nu știi cum să minți, Darusele, ce făceai tu, Darusele, iar faci magii de alea și mă spionezi tu așa, te teleportezi, Darusele, nu știu ce faci? Acum te uiți la fotbal, da, bravo, bă, Darusele, bravo, mamă, mă, Darusele, unde te uiți, mă, Darusele, acolo e televizorul sau e în spatele tău? Nu știu, bă, Rafaele. Bun, primele două probe, Darusele, a trecut cu succes, acum am ajuns la a treia probă în care eu vreau să-l testez pe Darusele în felul următor. Deci o să merg așa cu bicicleta, o să-mi iau bicicleta și o să mă dau eu pe aici cu bicicleta prin fața sa, adică stai puțin, vreau să văd prima oară dacă mai e Darusele aici la televizor. Da, mă, da, e mai, bă, ce și-a pus, mă, la-n cap, bă, ce și-a pus, mă, la, doamne, nu-mi vine să cred așa ceva. Dar da, nu mai contează asta, acum vreau să mă dau cu bicicleta pe aici prin fața lui și să țipi așa foarte tare, să cadă pe bicicletă ca și cum mi-am rupt piciorul și vreau să văd ce reacție să aibă Darusele, dacă o să mă audă, dacă o să vină repede să mă ajute sau ce o să facă. Bine, sper să nu râdă, că Darusele cred că la momente din astea râde el, dar nu știu dacă îi pare rău, sincer, dar haide să vedem acum, 3, 2, 1 și să trecem aici la a treia probă pe care sper să o treacă cu succes Darusele, că chiar sunt curios, bă, chiar vreau să fie un prieten, adică dacă Darusele nu e un prieten foarte bun cu mine, este foarte rău acest lucru. Hai să trecem pe aici, mamă, cât de tare, bă, pe aici să mă plin cu bicicleta cu toate astea, bă, dar ce tare e pe aici, hai să fac o schemă aici, mamă, sar așa în sus, sar așa în sus, sar așa în sus, bam, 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 au, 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 bă, bă, ce m-am lovit, bă, m-am lovit la picior ajutor. Bărafăle, ce faci, bărafăle? Darusele, nu, stai puțin, ieși afară, Darusele, că m-am lovit la picior, nu intru cu nicio bicicletă în casă. Au, dar, mamă, ce mă doare, mă, hai că de că vine, hai că e bine, e bine. Au, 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 Darusele, bă, Darusele, poți să mă ajuți pe mine, bă, m-am lovit, bă, Darusele, m-am lovit, poți să mă ajuți, am căzut cu bicicleta aici. Bărafăle, că acum te-ai, bărafăle, acum ajungi, ia, tu, ia, deci așa și gata, bărafăle, gata. Stai mă puțin, de ce dai mine, bă, Darusele, am zis să mă ajut, bă, pune bandaj, pe pune bandajul, nu da mine, pune-l aici, Darusele, vină mai aproape, pune-l așa, hai. Așa și gata, zi l-am pus. Gata, mă, mersi, bă, Darusele. Mamă, Darusele, parcă e mai bine, mă, parcă e mai bine, bă, mersi, bă, Darusele. Mersi, bă, Darusele, chiar ești un prieten bun, Darusele. Chiar ești un prieten bun. Bă, tehnici, bă, Rafale, uite, bă, Rafale, ce vrei să faci, bă? Par geamul, bă, nesimțitule. Bă, cum să spargă, stai puțin, cum ar, bă, de ce mă faci, bă, nesimțit, Darusele, cum să spargă geamul, bă, Darusele, cum să spargă geamul, că tu ai spart geamul mai devreme. Ia stai, bă, Darusele, bă, stai puțin. Bă, Darusele, dar ai reparat și tu geamul ăla? Chiar sunt curios dacă l-ai reparat, că tu ai zis că ai spart geamul, dar ia să mă uite acum. Bă, Darusele, bă, ce mai, ia, m-a făcut. Na, n-a reparat, îți, bă, da seama, trebuie să repar eu, că Darusele, na, nu poate să repare. Dar mi-a dat el servieta aia cu bani și eu o să repar. Mă, Darusele, bă, iar îți bași joc de mine, mă, Darusele, unde? Iar te teleportezi în fire, haideți să trecem la a patra rundă să vedem cum o să reacționeze Darusele, dacă o să fie tot prieten bun. Bă, momentan ai trecut chiar foarte bine. Bă, ce faci, bă, Darusele, unde te duci, bă, Darusele, ce faci, bă, aici, Darusele, bă? Eu, pe uite, bă, Rafale, fii antrenor, vreau să-ți dau din mâncarea mea secretă care am luat-o de, bă, nesimțitule! Bă, ce voie să-mi dai, mă, ce mâncare secretă, mă, asta e mâncare secretă acum, adică e fântâna aia ta cu ciocolată, Darusele, ia, bă, mersi, bă, Darusele, bă, ești un prieten bun, bă, Darusele, la mână, cel mai serios, bă, Darusele, dar ce ai tu de făcut asta? Stai aici. Ce vrei, mă, ce are, mă, s-a de făcut la mână, cel mai serios, bă, Darusele, ce vrei, mă, ia, Darusele, mamă, la mână, cel mai serios, bă, e bine, totuși, e bine, până iese Darusele aici din casă, vreau să spun în felul următor. A trecut și ce-ai făcut, mă, Darusele, ia, spune și mie, Darusele, unde te ascunzi, mă, bă, cine mi-a închis, bă, bă, Darusele, poți să-mi spui și mie ce se întâmplă și cum te teleportezi așa? Bă, ce se întâmplă? Mă, pe unde ai ieșit, mă, Darusele? Pe unde ai ieșit? Bă, cum spargea? Bă, așa, dă-mi asta jos, așa. Mă, ce faci, mă, Darusele, aici? Pe când ai ieșit tu, Darusele? Când nu te-am văzut când ai ieșit? Unde ai fugit tu, Darusele? Bă, tu-ți bagi de mine, faci mișto de mine? Unde, bă, Rafale, bă, ți-am să mă aștept aici? Păi da, te-am așteptat aici, așa. Pe unde ai ieșit? Ia, pe aici, pe unde? Pe unde ai ieșit, Darusele? Ia. Da, ai făcut așa și ai făcut așa, Darusele, nici nu te mai aud, că te-ai dus acolo, rămâi acolo, bă, tu, Darusele, rămâi acolo, că chiar nu vreau să te mai văd, Darusele,
chiar sunt curios, ce faci tu astăzi? Spune-mi ce faci tu astăzi. Unde te duci? Ce ai tu de făcut, Darusele, dacă te joci, dacă meu, ce faci? Pe barafele fiantele, dacă mă gândesc, vreau să mă dau cu barcuța alea, să fac drifturi. Ce să te dai, mă, cu ce barcă, mă, Darusele? De unde să găsești tu barcă pe aici? Că nu mai e barcă aici, Darusele, că nu ne mai chema nimeni la concurs de construcții, Darusele. Uite, gata, le-s luat de construcții noastre, Darusele, oare ne mai chemă ăștia aici? Stai, fiantele. Ia, ce mai? Ce? Așa, băga, ia, easy, bă, Rafaele, easy. Mă, dar unde, bă, dar să câte magii mai faci, bă, dar unde ai făcut, mă, rost de bărci, am mers, mi-ai făcut și mie barcă, bă, dar să hai să ne plimbăm așa, bă, dar să le, mamă, cât de tare, ia, drifturi, dar să ia, drifturi, bă, dar să le, de unde ai făcut rost de bărcile astea? Mă, cum s-au teleportat bărcile astea, bă, dar să le, mă, bat și pe mine, cum s-au teleportat bărcile astea, ce ai spune și mie, de unde ai făcut rost, bă, dar să le, câte magii mai înveți, poți să mă înveți și pe mine magiile astea, poți să mă duci la vrăjitorul tău? Ok, fiantele, 3, 2, 1, și, mă, era sigur, dar să le, uite că, dar să le, știi că ai ceva pe cam, nu, și încă să vede, nu? Adică la modul cel mai serios, tu ai uitat? A, da, scuze, așa și gata. Da, bă, da, dar să le, du-te tu, rămâi aici, dar să le, că eu am ceva de făcut. Plimbă-te tu cu barca așa, pentru că acum trebuie să-i fac a patra probă, după cât de bine mi-am amintit, cred că e a patra că trebuie să fie acum și în care ce o să fac eu în felul următor. Vreau să zic că cineva m-a luat la bătaie, dar nu stai. Rafael, vino la că. Mă, unde sau de mola? Bă, dar să le, ce, mă, țipi și bă, unde sau de mola? Bă, dar să le, unde ești, mă? Ia, unde să vin? Ia, ce vrei, dar să le. Ce ai văzut? Ia, spune și mie, ce ai văzut tu, dar să le, chiar sunt curios. Ce ai văzut tu? Ai văzut ceva? Ce ai văzut? Ia. Ia, fiantele, vine după mine. Bă, că eu am văzut câteva case. Am avut câteva case. Ce ai văzut, mă? Ce câteva case, mă? Ce mai ai văzut? Ia, unde câteva case? Ce mai ai văzut, dar să le? Ia. Bă, cum zbor, bă, dar să le, și eu cum ajung acolo, dar să le, spune și mie cum ajung în partea aia, că n-am cum să ajung. 2, 1 și mamă, ce mai teleportat tu, dar să le, bă, dar te-ai învățat. Ia așa. Bă, dar să le, îți place o casa asta? Ce părere ai tu de ea? Spune și mie, ce părere ai tu de casa asta, dar să le? Bă, nu mai fugi, vorbește lângă mine, că nu te aud, Darusele, vorbește lângă mine. Ok, bă, Rafale, acuși casele astea, unde casa asta? Casa asta este o casă de pro, asta este o casă de nob și am concurat eu cu Alice. N-ai văzut videoclipul? Nu, bă, Rafale, asta e Alice și casa lui Alina. Alice, ce Alin, Darusele, că e fată, nu e băiat. Doamne, Darusele, bă, ce, mă, Darusele, ai nebunile? Ce, mamă, stai cu România. Deșteaptă-te, române. Bă, Darusele, fii atent, te-ai pus la calculator, fii atent, că o să plec în oraș, Darusele, pentru că trebuie să repar și geamul, pentru că tu l-ai spart, Darusele, și trebuie să repar cu banii din servieta de mi-ai dat tu, Darusele, și fii atent. Pe lângă asta vreau să mai cumpăr ceva și fii atent, o să te sun ca să-mi zici cum, dacă o să-ți placă geamul, o să te sun de geam, Darusele, să-mi zici dacă e potrivit, că nu prea am dau seama, adică mă uit aici puțin, dar cred că o să pierd asta, Darusele. Vreau să mă sor tu, ce o să te sun, fii atent. Știi că ai tu telefonul ăsta, Darusele, nu știu dacă l-ai mai folosit. Păi da, Rafael, l-am folosit ca să dau comandă la burger, la Da, l-ai folosit ca să dai comandă la burger la Daniel. Fii atent, Darusele, poate o să te sun, Darusele, să fii atent, Darusele, s-aude, Darusele, nu l-ai pus silențios, nu? Zic, bă, Darusele, s-aude sau nu? L-ai dat pe silențios sau nu e pe silențios? Să nu fie pe silențios, ok? Nu e, bă, Rafale, nu e, bă, bine, mă, Darusele, bine, da, am înțeles, fii atent, Darusele, că mă duc acum, că după să închid magazinele, okay. Darusele, deci fii atent, dacă te sunt, Darusele, să răspund, da, hai, pa, deci fiți atenți, acum, fiți atenți, vreau să mă duc afară, o să merg afară și cu treaba aceasta vreau să-i fac ultima farsă lui Darusele, bine, nu e o farsă, este un test, iar ultima probă din acest test, mergem afară foarte, foarte frumos, e aici, tip, vreau să văd pe aici, pentru că fiți atenți, că este o treabă foarte interesantă, eu să-l văd pe Darusele de aici, de asta, că trebuie să vorbesc puțin mai încet, că deja vedeți că Darusele a spart geamul ăsta aici. Bă, Darusele, ce faci, bă, aici, bă, Darusele, ce faci, bă? Bă, ce cauți, bă, aici, bă, pleacă și repar geamul. Gata, repar, bă, Darusele, așa, bun. Deci ați văzut că Darusele este acolo, dar nu trebuie să vorbesc în felul următor. Fiți atenți cum o să facem. Proba aceasta și ultima probă în care o să văd dacă Darusele chiar este un prieten bun, chiar este un prieten adevărat. O să-i zic că eu sunt în oraș, după ce i-am zis acum că sunt în oraș, o să-l sun ca și cum sub pretextul că pe mine mă bate cineva și să vină urgent la mine să mă ajute, pentru că fiți atenți cum o să fie. Eu o să stau aici la geam, o să-i văd reacții și toate. Mă, ce? Dacă tot duci acolo să cumperi ceva, bă, cumpără și mie bă, un PS4. Că fii atent, bă, Rafale, am auzit că s-a băgat pe Roblox PS4 și vreau să mă joc, ok? Păi n-ai, mă, PS4, mă, dar să le, cât de PS4 să-ți mai cumpăr? Am Xbox, nu PS4. Ce Xbox ai, mă, tu, dar să le, ia, stai, mă, să mă uit așa puțin, ce Xbox ai, ia să văd eu. Bă, dar să le, ăsta e PS5, e mai bun, dar să le, nu e PS4. Bă, Xbox, tu te Xbox. Dar să le, tu îți bagi joc de mine? Ce e, te Ok, am înțeles, dar să le, ai mai învățat o nouă magie, ai învățat o magie nouă, să schimbi ăsta, dar să le, dacă ai învățat magia asta, dar să le, nu poți să înveți și tu o magie să spui un geam singur, să nu mai plătim, dar să le, banii pe geamuri. A, bă, da, ok. A, da, și l-ai spart din nou, bravo, mă, dar să le, acum nu mai e niciun geam, fii atent, dar să le, lasă-mă, să-l lasă-mă, să mă duc, dar să le, mă,
mai să mă duc sau nu? Ce cauți așa după mine? Lasă-mă în pace. Deci, așa, deci da, gata, dar să le vorbește mai încet. Așa, deci dar să gata, s-a pus acolo perfect. S-a să închid ușile astea pentru că vreau să-i fac în felul următor. Cu chestia asta, cum v-am spus mai devreme, vreau să-i spun Darusel că pe mine mă bate cineva și o să fiu la geam la el. Vreau să văd cum o să reacționez. Eu să-mi sunt aici pentru că dacă stau la geam, o să mă vadă Darusel și nu e bine, dar după o să mă duc repede la geam după ce închid apelul pentru că vreau să văd ce o să reacționeze, cum o să reacționeze Darusel dacă se grăbește să vină să mă ajute sau dacă mai rău o să fie dacă Darusel nu mai vine și cam aici o să se încheie totul, zinger, și nu știu dacă mai o să mai fim prieteni după, dar să fie totul bine. Scrieți-mi acolo în comentarii ce credeți că o să se întâmple, dacă credeți că Darusel este un prieten bun sau nu, dacă credeți că o să mă ajute, probabil o să-i fie frică și nu o să vină, deci o să-l înțeleg, da, asta că probabil na, da, dacă e prieten totuși ar trebui să vină în orice situație. Gata, haideți că l-am sunat pe Darusel, acum o să stăm în partea asta pentru că acolo la geam o să ne audă, dar hai să vedem dacă ne răspunde, sper să ne răspundă. Bă, dacă răspunde și ăsta, bă, Darusel, mă mai răspuns, bă, o dată, mă, mai că răspunde dacă e. I-am zis. Alo, alo, cine? Alo. Darusel, ajută-mă, bă, Darusel, ajută-mă, Darusel, am nevoie mare de ajutor, Darusel, nu se mai poate așa ceva, bă, Darusel, te rog, Darusel, m-auzi, Darusel, m-auzi? Da, bă, ce, bă, Rafale, ce ai? Cum ai, Darusel, nu, vino repede că mă bate cineva, Darusel, e un om aici, Darusel, sunt la mol, Darusel, vino că mă bate cineva, Darusel, nu mai pot, bă, Darusel, ajută-mă, te rog eu, ajută-mă. Bă, că acum vin. Bine, Darusel, vino repede, Darusel, închide și fugi, Darusel, hai, vino repede. Pa. Ok, mamă, deci acum gata, l-am sunat pe Darusel, stai să vedem să mergem acum repede la el la geam, să vedem ce face Darusel, dacă se pregătește, că a zis că vine, ia să vedem ușor, ia mă ce facem ăsta aici. Bă, fiantele bani, bă, m-a zis ăsta Rafael, bă, că-l bate cineva, bă, cine poate să-l bate, bă, pe Rafael, bă, eu nu mă duc, bă, lasă-mă de acolo, ce pasă mie, dă-i mare, dă-i. Mă, stați puțin, Darusel cumva nu vine după mine, i-a spus lui Ion, deci Darusel i-a spus lui Ion că nu vine după mine, că nu-i pasă lui, ok, nu-i pasă, mamă, deci, nu, că eu acum chiar sunt nervos, mamă, cel mai serios, până acum Darusel a zis că mi-e prieten, dar am crezut că chiar mi-e prieten adevărat. Chiar sunt curios ce o să zică Darusel pentru că merg acum repede la el în cameră. Stați puțin, fiți atenți că o să fac pe supăratul, să fac pe accidentatul, că am venit aici bătut, că nu știu ce, că n-a venit Darusel. O să mă iau de și toate astea, fiți atenți. Bă, Darusel, de ce n-ai venit, bă, Darusel, că Darusel m-a alergat în tot orașul, Darusel, nu mai pot, Darusel, de ce n-ai venit, bă, Darusel, am scăpat, mi-a dat doar un pumn, dar am scăpat, am fugit, bă, Darusel, de ce n-ai venit după mine, îți faci joc de mine, bă, Darusel. Bă, Rafael, bă, dar ce vă se fac, bă, nu ăla, bă, cred că, bă, bate și pe mine, bă, Rafael, bă, dar eu nu sunt... Pe cum să te bată, mă, pe tine, bă, Darusel, dacă te-ai făcut boxeor aici. Bă, dar eu nu sunt antrenat, bă, de jur, uite. Da, nu ești antrenat de... Doamne, Darusel. Nu, Darusel, fii atent la modul cel mai serios. Stai puțin, Darusel. Ce ți-am făcut eu acum, până acum, toată ziua a fost un test să văd dacă ești un prieten adevărat, Darusel, ok? Și până în momentul ăsta, până la ultima probă, Darusel, ai fost ok. Acum, Darusel, eu am fost la geam, Darusel, și te-am auzit ce ai spus lui Ion. Ia spune tu cu gura ta că vreau să aud de la tine. Ce ai spus tu lui Ion? Păi, băi, am zis că nu o să merg, că ești frar, că o să mor, că nu știu, o să mă așa, bar, că ce de ce ai spus lui Ion că nu vii după mine, că nu m-ajut, Darusel, tu stai cu mine în casă. Tu nu vrei să-ți ajuți un prieten, dar Darusel, dacă mi s-a întâmplat ceva, Doamne ferește, dar Darusel, ajungeam la spital și muream, dar Darusel, tu ce făceai după? Stai singur în casă? Da, bă, Rafael, stăm eu cu burgerii mei. Așa, și ce cine mai plătea aici la facturile și toate astea, Darusel? Eu, cu banii tăi. Așa, Darusel, și de stai puțin, Darusel, tu ești, bă, Darusel, tu ești prieten cu mine sau nu ești prieten cu mine? Bă, Rafael, dar și tu ești nesimțit, bă, Rafael, De ce să fiu nesimțit, Darusel? De ce să fiu nesimțit, Darusel? Bă, prietenii nu se interesează, bă, Rafael. Mă, Darusel, nu te înțeleg, bă, Darusel, poți să vorbești cu vocea ta normală? Să nu mai vorbești pe supărat așa, Darusel, că nu impresionezi pe nimeni, Darusel, nu nici nu înțeleg din ce vorbești tu, Darusel. Bă, Rafael, bă, prietenii nu se testează, adică n-a. Ce mă, prietenii nu se ce, mă, Darusel, nu se ce? Testează, bă. Ah, testează, bă, Darusel, bă, Darusel, cred că trebuie să te duci puțin la școala, Darusel, la modul cel mai serios, eu nu prea înțeleg ce vorbești, sincer. Bă, Rafael, băi, nu se ajută cu lucrul care Gata, Darusel, ok, am înțeles. Acum faci pe supărat tu ca să zici că na, că ești un prieten adevărat. Ok, bă, nu, fii atent, Darusel, la modul cel mai serios. Este ok, pentru că nici nu știu dacă aș fi venit după tine, Darusel, dacă te-ar fi bătut cineva, poate mi-aș fi fost frică, ok. Te înțeleg prin asta, Darusel. Da, mai faci și fraier. Hai, mă, du-te, mă, de aici. Bă, stai, mă, Darusel, stai, mă, că ești un prieten bun, bă, Darusel, că m-ai ajutat
până acum. Bă, dar iar, bă, dar Sirius, acum... A, nu, că la momentul cel mai serios, nu știu ce se întâmplă. Scrieți-mi acolo în comentarii dacă credeți că Dar Sirius este un prieten bun sau nu. Și da, nu știu. Da, na, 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 na. Mamă, ce mișto e dușul ăsta rece. Mamă, îmi place așa foarte mult dușul ăsta rece. Ce, bă, ce fac, bă, Dar Sirius acolo? Bă, te mută, doamne, ce faci, mă, stai aici, bă, să uită la mine. Nu vine să cred așa ceva și voi ce vă uitați? Ia, stai puțin, că voi și pe voi acum. Voi de ce vă uitați? Ca să voi, ieri trebuie să dați acum repede un like, bă, dar stai puțin, bă, Dar Sirius, mă, bă, Dar Sirius, tu ce faci, mă, de unde te uiți, mă, unde? A, unde? A, și pleca Dar Sirius, gata, clasic. Pleacă, s-a uitat așa repede la mine. Bă, dar pe unde urcă, mă, Dar Sirius acolo? Eu stai să mă uit așa puțin, bă, ăsta sare pe aici, pe tot ăsta, doamne. Mamă, ce anii buni și Dar Sirius pe bune. Bă, Dar Sirius, unde ești, bă, Dar Sirius, ce cauți așa la mine, mă? Ia, unde ești, mă, aici? Mă, ce se întâmplă, mă, ce? Bă, Ioan, ești așa de frate, bă, nu mai ce joci, bă, Ioan, ia că tare să cași foarte frate, bă, bă, mă, bă, la, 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 bă, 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 ce faci, mă, Dar Sirius, bă, ce faci, mă, Dar Sirius, ce crezi tu că faci? Bă, prostule, m-ai speriat! Bă, cum vezi, bă, Dar Sirius, vezi cum vorbești, cum adică mă faci pe mine prost, bă, Dar Sirius, ia stai mă puțin, cum adică te-ai speriat, dar tu ce căutai acolo la mine la geam, Dar Sirius, nu mă lași să-mi fac și eu duș liniștit, Dar Sirius, ce căutai la geam? Bă, tata, ai probleme cu capul, bă, bă, era la ce mă jucam cu Ion, cu Ion, bă, și Ion, băi, așa de nabi, Ion, nu mai suport pe Ion, e foarte nabla. Mă, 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 ce, mă, Dar Sirius, mă, Dar Sirius, ce, mă, unde te jucai, mă, tu, Dar Sirius, că erai la mine acum un minut, Dar Sirius, erai la mine la geam, acolo te uitai la mine în baie, păi, frumos, Dar Sirius, așa te-a învățat, așa te-a învățat, maică ta, Dar Sirius, să te uiți așa la geam la mine, așa te-a învățat, ai tăi, bunică ta, așa te-a învățat? Ce, bă, Rafale, ai probleme cu capul, ia, tu, bă, ia, tu, unde erai, bă, Rafale, unde erai? Unde, unde să fiu, Dar Sirius, unde poate să fie baie acum, adică, bă, Dar Sirius, tu mă întrebi unde eram și ți-ai zis că eram la baie, Dar Sirius, uite aici la baie, eram frumos la baie și tu să te aici, Dar Sirius, îmi faceam și eu duș ca omul, așa că e cald afară, Dar Sirius, și am transpirat aici, e rece, ia, uite, foarte frumos, am făcut un duș rece. Ia, mă, ce fac, mă, ce, mă, Dar Sirius, unde să stai, cum adică, unde să stai, cum adică, unde să stai, să-ți arăt ce, să-ți arăt ce, Dar Sirius, că să stai acolo pe casă, Dar Sirius, unde să stai tu, Dar Sirius? Așa arată, așa arată, mama, repede, hai! Bă, Dar Sirius, stai mă puțin, bă, ce, mă, tot țipi așa la mine, bă, Dar Sirius, așteaptă, bă, Dar Sirius, nu mai țipa, bă, așteaptă, mă, stai aici, vorbește lângă mine, nu mai țipa, Dar Sirius, că dacă, bă, Dar Sirius, nu știi să vorbești lângă, mă, ce, mă, unde mă duci pe mine, ce, ce facem acum, Dar Sirius, unde plecăm, ia, ce faci tu aici? Ia-te-nă, bă, Rafale, hai sus, arată, unde să te-am eu, în ce loc să te-am eu, ce ești, tai, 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 hai mai repede! Mă, Dar Sirius, ce, mă, tot țipi așa la mine, bă, Dar Sirius, vorbește și tu puțin, ce, bă, unde te, doamne, Dar Sirius, ai căzut, bă, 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 Dar Sirius, bă, du-te, mă, de aici, Dar Sirius, că m-ai lovit la picior, mă, cum să-mi faci, mă, treaba asta, mă, Dar Sirius, tu ai nebute, m-ai lovit aici la picior, cum, adică, mă, Dar Sirius, deja mă doare, nu mai pot, mă, ce faci, mă, Dar Sirius, bă, ești nesimțit, Dar Sirius, îți bași uită mine? Ce, bă, Rafale, bă, nu-mi pasă, bă, Rafale, ești bărbat sau muiere, bă? Ce, mă, Dar Sirius, bă, Dar Sirius, ce ești așa rău astăzi, Dar Sirius, că nu-mi vine să cred, Dar Sirius, ce ai nebuni, ce ai puțin, Dar Sirius, ce ai deci nebun așa, Dar Sirius, îți vrei nervi pe mine, te-ai enervat acolo cu Ion la Fortnite, Dar Sirius, și acum... Nu, bă, nu, bă, Rafale, ce ai? Ai nebunit? Ce să nebune, bă, Dar Sirius, cred că tu ai nebunit, Dar Sirius, că bă, Dar Sirius, cum îți permis să vorbești așa cu mine, Dar Sirius, eu vin frumos, Dar Sirius, tu mă împingi așa de pe ăsta, Dar Sirius, deci fii atent, prima oară vin... Hala, Tyler, hala, Tyler, hala, Tyler, că mi-e foame! Ce, mă, ce, bă, unde să mergem? Nu poți să la Tyler, hai, te-a lăsat frerii, bă, bă! Da, da, deci n-am cu cine să discut, deci Dar Sirius, bate joc de mine, nu știu ce are Dar Sirius asta, sincer, bă, e cam rău, sincer, nu știu ce are, bă, bă, Dar Sirius, unde te duci, mă, Dar Sirius, așteaptă-mă și pe mine, bă, unde pleci, mă, Dar Sirius, mergem pe jos la Tyler sau cu... A, te-ai dus cu motocicleta, dar ia-mă și pe mine, bă, Dar Sirius, ce faci aici, Dar Sirius, lasă-mă, mă, ce, mă, cu Mr. Bean, Dar Sirius? Bă, ia-ți, bă, Mr. Bean, să-mi dai și mie un Lamborghini? Da, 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 bă, bă, unde te duci, mă, doamne, nu, ca nebunii, Dar Sirius. Bă, Dar Sirius, mă, Dar Sirius, mă, ce faci, mă, Dar Sirius, bă, Dar Sirius, stai, mă, puțin, unde mergem, ce cauți la Diner, ce vrei să faci la Diner, Dar Sirius, și de data asta, iar vrei să mănânci burger, Dar Sirius? Păi, bă, Rafale, acum o să iau burger, dar fii antenă, eu nu ți-i plătesc, ha, bă, ce, stai, mă, puțin, pe nu ți-ai să plătești, Dar Sirius, dar, bă, Dar Sirius, vorbește, bă, ce, mă, de vorbește, mă, ce, mă, Iisus, fă trecă, dăm toți burgeri, că dacă nu, e ceva ce-a Federico, mă, Iisus, Dar Sirius, Dar Sirius, Dar Sirius, Dar Sirius, Dar Sirius, știi că Federico știe cine ești acum și nu are frică de tine, Dar Sirius, pentru că, uite, te dai de gol, Dar Sirius, uite, te cum îți scurg balele și cum ai cacao ăla la fund, Dar Sirius, adică pe bune. Nu, gata, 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 mă, Dar Sirius, mă, ce, mă, Dar Sirius, de ăștia și rău, ce, mă, Dar Sirius, ce puțin, mă, Dar Sirius, ce puțin, bă, vină, mă, bă, Dar Sirius, vin și afară, ieși afară, Dar Sirius, hai să mergem afară, Dar Sirius, sau hai, fii atent, hai că dai o comandă, dai o comandă, Dar Sirius, pune-te-a. Bă, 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 și tu de-ți barba, bă, bă, bosule, mă, ce barba ai, bă, azi ca nu știu, unu-s grizzly, ia, ce fraier arăți. Mă, ce are ăsta, bă, Dar Sirius, mă, ce, mă, Dar Sirius, bă, te vorbești așa, bă, Dar, bă, bă, hai ce vizură de căcate, bă. Dar Sirius, vorbește frumos, iertați, e un copil, e mai nebun atic, dar n-are 5-7 ani de acasă, bă, Dar Sirius, mă, care ai 7 ani. Bă, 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 ce vizură ai, ce bluză ai? Bă, da, și tu un tricou, parcă mă joc șah pe, ha, ha. Mă, ce te jur, bă, Dar Sirius, ce șah, mă, Dar Sirius, băi nebunii, bă, Dar Sirius, stai, mă, acolo, bă, Dar Sirius, nu mai stai aici, că ne dau oamenii ăștia afară, mă, ce fac? Dar Sirius, ce, mă, Dar Sirius, ia loc aici, ia loc, Dar Sirius, ia loc și mergem, fii atent, Dar Sirius, ia loc așa frumos, bravo, dă-mă asalt.
ta. Mă, ce faci? Mă, Darusele, unde? Bă, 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 Darusele, dar ești tu un ce faci? Aia, aia, așit, aia, aia. Bă, Darusele, ce mă, de fapt, și fii atent, dă-ți asta și-l, Darusele, comandă și noi aici frumos, aici, la Federico, mă duc eu și comand, Darusele, comand și pentru tine, Darusele, de data asta, plătesc eu, Darusele, plătesc eu, Darusele. Da, plătesc eu, Darusele, bă, dar ce mă, Darusele, ce-ai pățit azi de ești așa recalcitran, bă? Tu vii aici să mănânci burger și tu deja ești sushi, Darusele, vii cu sushi la casă și tu vii să-l mănânci aici. Pe ori vrei burger, ori ce mai vrei, Darusele, că nu te înțeleg. Bă, Rafale, bă, dacă nu-mi cumperi, bă, Rafale, eu mănânc ce vreau, înțeles? Da, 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 gata, șeful, gata, șeful, acum, Darusele, păi nu mănânci ce vrei, păi ce vrei, Darusele, da, chiar ce vrei. Păi, bă, fete, nu vreau, mă, vreau 1000 de cartofi, 1000 de burger. Da, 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 hai, du-te de aici, lasă, știu eu ce comand, lasă, lasă, știu eu ce comand. Federico, dă-mi și mie două porții de cartofi, două porții de hamburger și cam atât, două hamburger. Mă, ce faci, mă, Darusele, ce cauți aici? Și vreau 1000 de felii de pizza și fiatele ăsta o să plătească, ok? Mă, Darusele, bă, Darusele, bă, Darusele, bă, dă-mă, ce, mă, ce, mă, Darusele, că nici nu te aud de Federico, deci, da, Federico a zis că vrea 1000 de felii de pizza, nu știu, da, e nebun, deci, da, trimit două astea de cartofi și două, doi burger, doi burger, da, vă mulțumim, vă mulțumim, vă mulțumim. Bă, Darusele, mă, ce faci, mă, bă, Darusele, nu ați cumpărat, mă, ce fraier sunteți! Mamă, ce glumețe, Darusele, Darusele, te-a mai spus cineva până acum că tu ai glume foarte tari? Păi da, știu, de ce? Păi și ce, ce înseamnă asta, Darusele, ai dat cu asta și ce faci acum? Le pun eu la loc, Darusele, îți bagi joc de mine, mă, mă, scuzați, scuzați, e cam nebun, mă, Darusele, gata, mă, ce ai, mă, ce puțin, mă, Darusele? Păi, bă, Rafale, eu n-am nimic, de ce, tu parcă ai ceva, bă, Rafale? Cum adică, cum adică am eu ceva, Darusele, cum adică am eu ceva? Bă, dacă mă la tine, bă, ești mai rupt decât ieri. A, mamă, Darusele, ce frumos ești tu, Darusele, cu dintele la rupt, Darusele, cu balele alea scoase din gură și cu bă, stai, bă, Darusele, scuze, scuze, gata, gata, Darusele, scuze. Mă, Darusele, mă, ce, mă, ce ai făcut, Darusele, asta? Ce ai făcut tu azi? Ia spune și mie, ce ai făcut tu azi de ești așa rău? Bă, Rafale, n-am făcut nimic, bă, Rafale. Ce ai? Ești prost, ce? Nu, că nu mai am ce discuta cu tine, Darusele, am plecat. Vă lasă-mă, Darusele, lasă-mă, nu mai am ce discuta cu tine. Îți plătești tu singur acolo burgerii. Hai că pleci acasă, mă, deja mă și enervează, mă. Ce are, mă, ăsta copilul de spate așa? Mă, Darusele, ce vai, mă, de face așa? Darusele, Darusele, mă, bagi în seama. Mă, ce fai, mă, mă, stai puțin. Bă, dar da, na, na, deci n-ai ce să-i fai lui Darusele. Bă, Darusele, vină, bă, înapoi, mă, stai puțin, stai puțin, că am ceva să spun, Darusele, vină, că trebuie să spun ceva, Darusele, hai să mergem, fii atent, vreau... Bă, mă, nu mai țipa, mă, așa, bă, Darusele, vreau și eu să te duc în parcul de distracție, că n-am mai fost de mult, Darusele, și tu țipi așa la mine? Hai, bă, Rafale, hai că nu-mi pasă, urcă, mai e de fraiere! Ia uite, bă, Darusele, unde te-am adus, mai ții tu minte ăsta, ia vină aici, Darusele, vină mai aproape, vină mai aproape, vină mai aproape aici, Darusele, mai ții tu minte ăsta, ce-mi făceai tu aici, Darusele? A, pe bă, Rafale, așa te duceam, te pup, așa te duceam în apă, nu că ești fraier, da, da, Darusele, Darusele, bă, da, știi să vorbești și tu măcar, Darusele, ce pu, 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 ce, Darusele, nu știi să mai vorbești. Hai, bă, frate, hai, du-te, du-te acolo, hai, urcă sus, uite, m-am și pregătit, piu, piu. Da, te-ai pregătit, mă, Darusele, unde vrei, mă, să urbă, Darusele, mă, ce, mă, de vorbești așa cu mine, hai că mă duc, Darusele, ce să fac, îți fac plăcerea, Darusele, că văd că ești cam rău astăzi, trebuie să te fac, Darusele, să fii și tu mai, să nu mai fii așa, să nu mai fii supărat, Darusele, că nu știu cine te-a supărat, Darusele, dar nu e bine, hai că mă pun aici, Darusele, ce? Bă, Pinocchio, ce faci, mă, Pinocchio, mă, Darusele, cum te-ai costumat, mă, așa, Darusele, de unde ai avut tu costumațiile astea la tine? Uite, bă, Rafale, ți-am furat bani, după am fost la magazin, mi-am cumpărat haine, uite, mi-am cumpărat transplant de păr, îți place? Da, Darusele, te-ai făcut și transplant de plân și de față și de ochi și de nas, Darusele, te-ai făcut dintea mai nasul, bă, Darusele, zici că ești Pinocchio tu. Ce, bă, Rafale, nu-s Pinocchio, eu sunt... A, stai, uite, deci tu dacă ești Pinocchio... Nu, dar Darusoco, da, Darusele, deci, bă, tu ești Pinocchio, înseamnă că tu minți, Darusele, vezi, mă, că minți, dar, mamă, câta urechile ai, bă, Darusele, tu te, bă, aici, bă, fă-te, mă, înapoi, bă, Darusele, bă, pleacă-mă cu astea. Așa, mă, Darusele, acum parcă arăt altceva, mă, Darusele, e mai frumos așa, mă, Darusele, că, bă, Darusele, vrem să-l vedem, Darusele, nu vrem să-l vedem pe cineva, ia, ce faci tu aici, arăt demonstrat, Darusele, ești fericit acum, nu? Bă, Rafale, du-te acolo, hai! Ia, gata, da, da, urc sus, Darusele, gata, gata, urc aici sus, Darusele, și ce vrei tu să mă faci acum, ia, hai, dă tu acolo, să vedem dacă ai țintă, Darusele, deci îl dau 3 lovituri, Darusele, n-ai voie mai multe, Darusele, deci una, hai să vedem, ce-i făcut, mă, Darusele, da, mamă, n-ai dat, mă, Darusele, mai două, a, păi n-ai, bă, nu da, bă, mine, bă, tu, ce fraier ești! Bă, Rafale, te-am făcut să cazi din prima lovitură! Da, bravo, Darusele, mai speria! Bravo, bravo, bă, Darusele, bravo! Acum treci tu, ia-i rândul tău, ia dă-mi iarcu, dă-mi iarcu, Darusele, dă-mi iarcu, dă-mi iarcu, Darusele, dă-mi iarcu și acum e rândul tău să te faci să... Bă, tu-ți bajuc de mine, ce vrei să te fac, să te pescuiesc cu ăsta, Darusele, ia că-ți dau cu ăsta, Darusele, mă, zi puțin, dacă dau, bă, nu... Bă, Rafale, aia, Hercule! Bă, Darusele, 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 să le vitează, mă, ce se întâmplă, bă, Darusele, a plecat scaunul, bă, Darusele, ia că te ajut pe tine acum, Darusele, ia, mă, ce are, mă, Darusele, bă, ia vină-mă aici, bă, dar nu merge ăsta până la tine, aia, Darusele, te-am tras. Rafale, ceva? Nu, nu, gata, gata. Ia uite, bă, Darusele, unde te-am adus aici la parcul de distracții. Suntem în parcul de distracții și aici ne ducem să ne jucăm, Darusele. Ce părere ai tu, Darusele, de treaba asta? Mamă, bă, Rafale, sunt așa de fericit, ia. Ia, bă, bești. Mamă, ce, bă, asta e mâncarea mea. Bă, dar cum să fie, cum să fie, bă, mâncarea ta, bă, Darusele? Cum să fie asta mâncare? Mamă, ce, mă, ce, bă, Darusele, bă, ce, mă, Darusele, bă, e nebunii, bă, Darusele. Bă, pești, spreau, bă, ne
Elena, fii antenă! Uite, mergi pe peste salicea în stânga cu galben? Seamănă cu tine, bă, Rafael, fii antenă! Ăsta roșu se seamănă cu tine, la roșu, uite! Bă, dar să-le, tu, bă, dar să-le, tu cu cine vorbești? Ce, tu nu vezi că omul ăsta niște bagă în seamă, dar să-le, bă, dar să-le, bă, stai, mă, vorbește mai frumos, dar să-le... Bă, ce fai, mă, aici? Bă, dar să-le, gata, mă, termină cu prostile și hai să mergem aici, dar să-le, să ne dăm pe aici, unde vrei, mă, dar să-le, asta, asta, unde vrei, mă, aici, aici, aici? Da, bă, Rafael, fii antenă, 3, 3, 2, 1, și ia să-i dea, să-i dea, mă! Bine, bă, încă o dată, mă, stai, mă, puțin, bă, dar să-le, mă, stai, bă, stai, mă, că să-l tripărâm, bă, dar să-l tripărâm, bă, ce fai, mă, bă, ce, bă, stai, mă, nu merge, a, pe aici, mă, pusa de jos, trebuie să dai, eu credeam că trebuie să dau pusa, dar să-l dădeam pe cealaltă, hai să-i dăm 3, 2, 1 și, dar să-l fiate, stai puțin, bă, stai puțin, dar să-l, vină, vină aici, fiate, fiate, bă, bă, bagă-mă, mă, să-l, bă, ce fai? Nu, ca nebune, nu, că plec, dar să le-am plecat, păi plătești tu astea, dar să le plătești tu astea, dar aici să vedem ce e aici, niște flori, mamă, sărâuna, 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 unde ești, mă, dar să le, unde ai plecat, mă, bă, dar să le, unde ești, mă, ce fac, mă, ce fac, mă, bă, bă, trampolină, bă, dar să le, iau, te, bă, aici, bă, dar să le, bă, asta e, bă, cât, bă, Rafaele! Bă, dar să le, unde te duci, mă, ce faci, mă, acolo, bă, vină, mă, înapoi, bă, dar să le, cât de stare, mă, dar să le, unde te-ai dus, mă, unde te-ai dus, mă, ce-ai făcut, mă, ai căzut în apă, ai că am sărit după, mă, bă, stai, bă, unde a plecat, mă, stai, dar să le, unde a dispărut, dar să le, l-am văzut în apă, dar să le, unde ești, mă, dar să le, mă, ăla e tot acolo, mă, ce se întâmplă, mă, bă, nu, că eu cred că trăiesc niște vise, în ultimul timp am numai vise, pentru că eu nu știu ce se întâmplă numai chestii ciudate, dar să le, mai devreme, satana s-a format, acum vorbește foarte urât și nu știu unde apă, mă, dar să le, bă, ce caut, dar să le, bă, Rafael, hai, mă, hai cu mine, bă, Rafael, unde ai fost? Cum adică, unde am fost, dar să le, unde ai fost tu, dar să le, întrebare, ai plecat așa, ai sărit de aici, din trambulin, dar să le, ai sărit în sus la tot, dar să le, ai sărit direct în apă și după ai fugit de mine și m-ai făcut să sar după tine. Tu nu vezi ce luarcă sunt, bă, dar să le, după așoc de mine? Ia să-i, bă, Rafael, dar ești luarcă, dar și mirosul. Bă, dar mi-e da, bă, normal, dacă stai cu tine în casă, normal că miros urât, bă, dar să le, deci fii atent, hai să dăm aici la asta cu pământ, dar să le, fii atent. Ia să-i, 3, 2, 1, aia! Cine, bă, Rafael, a făcut-o mie, ha, ce fai? Ce mie ai făcut, mă, dar să-i, uite, uite, 3, 2, 1, și uite, bă, bă, bă! Mă, cum ai dat mai mult decât mine, mă, du-te, mă, de aici, dar să nu, că ăsta e băguit, ăsta e, nu merge, uite, uite, bam, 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 și, mă, dar să le, ia, uite, mă, cât am dat, 937, 937, 1, mâna, bă, ce fai, doamne, dar să le, bă, ce fai, mă, tu de unde pleci, mă, dar să le, tu ți-ai având, de unde pleci, dar să le, te duci de la tine, de acasă, dar să le, tu nu mai aveai puțin și ajungeai de la noi, de acasă, dar să le, să vii aici, să dai cu pumnul, dar să le, uite, 3, 2, 1, și, mă, ce fai, mă, de ce dai mine, dar să le, bă, ce, ia, uite, am dat mai mult, dar să le-am dat, bă, nu-mi place, ai, hai la carusel, la carusel, bă, frate, bă, aș tu la carusel, hai, vii la carusel cu mine. Mă, dar să le, și unde, mă, dar să le, bă, dar să știi să, bă, dar să le, dar să le, dar să le, știi să vorbești, mă, știi să vorbești, ia, vine după tine, bă, dar să le, ia, să-i făcut prieten, a, nu ți-ai făcut niciun prieten, dar să le, noi nici te, bă, nici, bă, ăsta nici nu te bagă în seama, bă, dar să le, stai puțin. Frate, bă, ești un frate, hai, pleacă aici, așa, pleacă aici, bă. Bă, dar să le, uite-te unde mergem, trebuie să mergem și pe la școală, dar să le, că n-am mai fost de foarte mult timp, dar să le, și trebuie să mai trecem și noi pe la școală, hai să trecem și noi așa o oră, dar să le, așa foarte frumos, pe aici vină după mine, bă, dar să le, mă, ce fai, mă, de unde ți-ai luat, bă, tu deja te-ai pregătit de școală, dar să le, ți-ai luat uniforma pe tine? Da, bă, fraiere, bă, Rafael, fii antena, bă, la școală, odată că și ne luat, bună ziua, doamna fraiere, pa, pa! Bă, scuzați, nu, vorbea cu mine, bă, dar să le, mă, ce, mă, de faci, bă, dar să le, bă, nu, că sta nebunii, mă, de tot, la modul cel mai serios, bă, unde te duci, mă, dar să le, bă, nu sus, mă, ce, a, mai sper, bă, dar să le, știi că te-am văzut, nu, adică, doamne, dar să le, hai să trecem în clasă, dar să le, să mergem aici, bă, stai, mă, puțin, așteaptă, nu închide asta, mă, ce, mă, dar să le, ai nebunii, gata, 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 dar să le, că am ajuns în clasă, bună ziua, să rămână, ce face, ce bună face? Seara! Mă, ce seara, mă, dar să le, ce seara visezi tu? Uite, bă, Rafael, e seara! Da, e seara afară, da, hai să vedem așa, bă, dar, mă, bă, ce, dar să le, câte magii mai faci? Spune și mie, câte magii mai faci? Dar să le, da, poți să vorbești tu mai normal, să nu mai fii așa rău, dar să le, că nici nu înțeleg ce zici, dar să le, și ești foarte supărat, nu știu ce ai tu, dar să le, mă, ce fai, mă, te-ai dezbrăcat, doamne. Bă, Rafa, fii antenă, ce e, bă? Ce e aia? Acum iar spui la pe cap, dar... Dar să el, de ce să vă pași pe aici? Dar să el? Bă, dar să le, bă, unde mă așez, bă, aici? Mă, ce fai, mă, dar să le aici? Cum? Bă, dar să le, poți să-mi spui și mie ce se întâmplă? Bă, ce, bă, dar să le, ce te pupi, mă, cu profesoara, bă, e nebunii, bă, dar să le. Bă, nu, bă, Rafael, ce
bă, Rafael, ești prost? Bă, dar să le vorbește mai frumos. Nu, scuzați-ne, bă, dar să le vină afară, vină afară, dar să le vină afară, dar să le, că deja nu se mai poate, le-am adus mai serios, dar să le, mă, ce se întâmplă, mă, dar să le spune, te rog, că sunt într-un vis aici, că nu știu ce se întâmplă, dar să le, cum te teleportezi tu, dar să le, dă dispar, dar să le, dă să faci așa noapte instant, cum se întâmplă toate astea și de ce ești așa de rău, dar să le. Bă, Rafael, fii atent, eu nu sunt rău, în primul rând. Da, da, stai puțin, nu ești rău, dar fii atent, dar să le. Eu nu înțeleg nimic, ai mâncat burgerul ăsta, acum, dar să le, termină burgerul ăsta, că nu te înțeleg ce vorbești aici, nu înțeleg de ce vorbești cu burger în gură, dar să le. Ok, bă, Rafael, fii atent, acum o să vorbești, fii atent, în primul rând, eu, nu este un vis și în al doilea rând, bă, Rafael, s-a făcut noapte, că, bă, Rafael, stai puțin, cum adică eu nu este un vis, bă, dar să le, chiar trebuie să mai treci pe la școală, ce înseamnă eu nu este un vis, dar să le, eu nu sunt un vis, dar să le, trebuie să zici, sau ăsta nu e un vis, dar să le, ce eu nu sunt un vis, lasă, că ești un fraier, dar să le, nu știu, la ce ceas, ce ceas, că e ceasul aici, dar să le, aici e ceasul, uite aici, înăuntru e ceasul, ce să mă uit la ceas, să fac ce, ce fac? Uite, e noapte, bă, Rafael, e noapte! Da, e noapte, așa, și ce se întâmplă dacă e noapte, dar să le? Păi, bă, Rafael, fiață, și al treia lucru, mă, mie nu-mi place școala, deci eu să o ard! Bă, ce vreau, dar să le, stai, mă, puțin, bă, dar să le, ai nebunit, bă, ce fac? Doamne, dar să le, duc, ești nebun, dar să le, îți dai foc și tine, îmi dai foc și mie, bă, stai, mă, puțin, bă, dar să le, nu mai dai, mă, foc aici, dar să le, stai puțin, nu, că te înțelegi cu nebune aici, nu înțeleg ce se întâmplă la modul cel mai serios, nu că plec aici, ai, nu mai avem școală, e ok, mie nu-mi convine nici mie școala, sincer, dar nu știu ce are, dar să le, te fac așa, te așa de nebun, bă, dar să le, vină, bă, aici, dar să le, nu mai dai foc la astea, unde ești, mă, dar să le, bă, dar să le, Darusel, unde ești, dar să le, ce faci, mă, aici, mă, unde plecam ăsta, bă, ia foc banca, nu, că nu înțeleg ce se întâmplă, aolo, nu, că nu mai suport, sincer, la modul cel mai serios ce se întâmplă aici cu Darusel, sper că e un vis doar, sper că e un vis, pentru că ceea ce se întâmplă aici nu mi-e... Eu sunt dragonul, dar Danu, și o să te mănânc! Da, cred că ăsta e un vis, am ajuns la nebun, nu știu ce se întâmplă, nu mai zic nimic, cam atât. Mamă, ce tare a fost atunci când l-am trollat eu pe Darusel de l-am ignorat pentru 24 de ore, dar astăzi vreau să ignor și pe Alice pentru 24 de ore, pentru că am văzut că v-a plăcut atunci cu Darusel, dar acum cu fana nebună o să fie ceva mai nebunesc, sincer, chiar sunt curios, pentru că, da, știți că fana nebună stă așa în continuu să fie ea băgată în seamă și nu poate să stea fără atenție, dar astăzi nu o să primească de la mine absolut deloc atenție, doar o să fie prin preajma mea și o să se enerveze, bine, sper să fie acasă, pentru că știți că data trecută Darusel a fost acasă, dar Alice nu prea a fost și, sincer, să sperăm că de data asta este, că dacă o să fie ca ieri, nu o să facem absolut nimic, dar hai să vedem acum și să mergem și la Darusel în cameră, pentru că dacă mergem acum la Darusel în cameră, poate îl băgăm și pe Darusel în chestia asta, să facem și noi amândoi mișto de Alice, să o ignorăm pentru 24 de ore, eu zic că ar fi mult mai tare, dar hai să mergem acum jos. Bun, și acum hai să mergem repede aici și o să vedem dacă e Alice și acasă, dacă chiar să vedem. Mamă, uită-se pe Alice aici, mamă, deci Alice e acasă, mamă, e perfect, Alice e acasă, deci asta înseamnă că putem să-i facem prank-ul acesta, să o ignorăm pentru 24 de ore, o să fie foarte, foarte tare, avem foarte multe chestii de făcut pe aici prin oraș, să o trollăm, să-i facem toate chestiile ca să se enerveze și scopul lui este să se enerveze foarte rău încât să cedeze, să plece din casă, ar fi ceva foarte, foarte tare, dar să vedem că poate cine știe o să facă ceva mai rău, dar să sperăm că nu se va întâmpla asta, dar hai acum să mergem repede la Darusel să-l întrebăm și pe Darusel ce face, dacă poate să se bage cel în treaba asta și prima oară, haideți să trecem, și noi așa frumos trecem direct pe aici, pe la Alice, mamă, uitați aici cum stă, bă, cum stă aici la televizor, mamă, era stai că era să mă vadă, mamă, deci asta e, sper că nu m-a auzit, la modul cel mai serios că probabil nu m-a auzit, dar hai să mergem acum la Darusel și să ne băgăm în seamă și să înceapă challenge-ul în care o ignor pentru 24 de ore. Mamă, ce zi frumoasă, dai să merg la Darusel să bag și eu în seamă pe Darusel, bă, Darusel, ce faci? Bă, iar n-a venit ăsta. Bă, unde a plecat ăsta? A, mamă, stați că încă n-a reparat geamul. Cred că s-a dus Darusel să repare geamul. Am înțeles. Deci Darusel iar a plecat de acasă fără să spună, da, cred că s-a dus să repare geamul. Altceva nu-mi explic sincer. Hai să mergem acum. Bă, da, Alice, asta nu mai vine pe acasă, mă, că n-a fost nici ieri, n-a fost și azi. Pe unde e, mă, Alice, mă? Bă, Alice, ești prin casă cumva pe aici? Bă, stai că eu nu pricep ceva. Alice probabil că a fost primită din nou în casă, a fost acceptată de părinții, gata, nu mai e certată cu ei, că vă că Alice... Mă, ce facem asta? Bă, spargeamule pe aici. Mamă, deci Alice nu a venit acasă. Mamă, Alice, bă, unde ești, mă, Alice? Bă, tu n-ai venit acasă. Nu, okay. Cred că Alice a plecat. Cred că Alice a plecat la modul cel mai. Bă, ce m-a lovit, mă? Aolo, mamă, stai că am dat prin pietrele astea pe aici. Mă, dar i-am zis și lui Darusel să nu mai lase pietre pe aici, să le dăm și noi la o parte, că nu e frumos cu pietrele astea, dar Darusel a zis că vrea să facă. Mă, da, mașina lui Darusel unde este? Bă, mașina lui Darusel unde? Mă, ce face? Doamne, bă, unde s-a dus, mă, fana nebună, a intrat prin car. Mamă, intră prin car, mă, bă. Bă, nu, că și Darusel a învățat și pe fana nebună la magie din astea, înseamnă că, na, nu mai zic nimic. Hai să vedem acum, bă, unde a plecat mă asta? Na, ce să mai facă deja? Pleca, cred că a plecat acasă, nu s-a. Bă, ce facem asta? Bă, unde pleacă, mă? Bă, ce facem, mă, dă mașina mea? Ok, hai să plec și eu acum în oraș. Bă, dar la modul cel mai serios, Alice, dar se
el, sunteți pe acasă cumva că nu v-am văzut. Mama, pe e perfect, mă. Deci Alice cred că a plecat acasă, cred că Alice nu mai stă cu noi în casă, pe e perfect. Dacă nu mai stă Alice cu noi în casă, la modul cel mai serios, e perfect. Dacă se întâmplă treaba aceasta, pentru că știți că nici eu, nici Darusel nu prea voiam să stea cu noi în casă, dar e perfect, e perfect, e perfect. Dacă a plecat, nu știu, dar n-am mai venit pe aici, la modul cel mai serios. Mie mi se pare foarte, foarte ciudat, pentru că Alice n-a mai trecut pe aici pe acasă, nu ne-a zis absolut nimic. Deci nu știu unde s-a dus sau dacă e pierdută, nu știu ce s-a întâmplat, sincer, dar hai să merg acum în oraș, să merg în oraș cu mașina. Am mers și eu în oraș cu mașina. Vreau să mă duc și eu, că n-am mai fost de mult la mall, să vedem ce se mai întâmplă pe acolo pe la mall, toate lucrurile astea de genul. Ia uite-l pe Mr. Beast aici, s-a certat, dar o să-l cu el. Mă, ce facem, mă? Ia că vine după mine. Ia ce se întâmplă. Stați puțin, compresc. Mamă, stați că mi-a căzut aici. Mamă, mi-a căzut pe aici prin mașină, mi-au căzut cheile pe aici pe jos. Ok, gata, gata, le-am primit așa. Hai să mergem acum în oraș. Bă, dar unde fi, bă, Darusel, la mod cel mai serios. Ok, hai să mergem pe aici frumos pe oraș, să mergem. El întoarce, hai la diner, unde mergi? Ok, mamă, ce se întâmplă, mă, bă, dar radio ăsta nu mai merge la modul cel mai serios. Radio ăsta sunt stricat, parcă e stricat, așa, nu știu ce se întâmplă. Dar nu mă auzi, hai înapoi la diner să-l căutăm pe Darusel. Ok, deci mergem pe aici, bă, dar Darusel la modul cel mai serios, nu fi, mă, pe undeva pe aici, mă, Darusel pe la restaurantul ăsta nu e, n-are ce să caute Darusel, cred că la diner e. Bă, ce facem asta cu mărânt? Dați-mi acum toți banii, dați-mi toți banii. Doamne, ce se întâmplă? Mă, ce faci? Mă, ok, bună ziua, bună ziua, vreau și eu să-mi comand ceva de aici. Bună ziua, salut, salut, salut. Vreau să comand și eu ceva de aici, la modul ce mai... Nu, de fapt, stai puțin că nu. Ați văzut-o pe fata aceea, o ignor pentru 24 de ore și vreau, dar nu știu ce face. În fine, în fine, nu mă mai interesează. Bă, dar ce face eu asta, unde pleacă, că nici nu pot să mai fac. Bă, nu, că a furat mașina. Bă, ce pleacă, bă? Ok, stai puțin că mă duc la păi ca să creadă așa, ca și cum că n-am văzut eu, că n-am văzut mașina chiar aici. Mă pus aici la masă ca și cum că am comandat ceva. Poate vine și asta. Mamă, mamă. Vine că ți distrug mașina. Vorbește, auzi-mă. Nu știu ce se întâmplă, dacă Darusel, bă, dar unde fi, mă, Darusel? Nu, că ai că plec acum repede. Mă duc în căutarea lui Darusel, că deja nu se mai poate. La modul cel mai serios, vreau să plec în căutarea lui Darusel. Mă, dar motocicleta asta ce caută aici în stradă? Mamă, ce se întâmplă? Bă, dar nu înțeleg la modul ce mai serios. Dar înainte de toate, haideți să mergem și noi pe la mall să vedem. Pe dreapta, ce faci? Nu mă bagi în seamă, chiar așa? Ok, gata, hai că am ajuns aici la mall foarte frumos. Să vedem dacă găsim niște geamuri pe aici ca să punem geamuri la casa lui Darusel, că Darusel nu știu dacă a plecat după geamuri sau nu, după ce a plecat Darusel. Hai să vedem, mamă, deci pe aici aveți cu voi cumva geamuri pe aici. Mamă, nu mai e nimic, bă, aici. Bă, ce s-a întâmplat, mamă? Dacă nu mă asculți. Nu, că asta zice că vrea să fure tot și nu mai e nimic aici. Oh, eu stai puțin că m-aude, cred că m-aude, cred că m-auzi, cred că m-auzi, cred că m-auzi. Mamă, tot. Ok, hai să mergem pe aici. Bună ziua, bună ziua. Vreau și eu un, mamă, un carpet, o carpetă pe aici, un de ăsta. Mamă, uite pe Gigel, mă. Mă, ce facem? Mă, la modul cel mai serios. Mă, ce facem? Doamne, nu, nu, ok. Ok, la modul cel mai serios, nu știu ce se întâmplă, unde fi Darusel pe aici, ia ce pe aici, bă, să n-am mai fost niciodată pe aici, să mergem pe aici, mamă, cred că aici. Ok, aici, mamă, e acoperișul, ia să mergem sus de tot pe acoperiș, aici, în partea asta care arăta super, super tare, la modul cel mai serios. Mergem pe aici, mergem pe aici, mamă, cum arată totul de aici, de deasupra, se vede foarte, foarte genial, mamă, chiar aș vrea să fie Darusel aici cu mine, sau Alin, să fie și Darusel și Alin, să vadă și priviliștea asta, că e chiar nu știu ce să pierdă, băi, e chiar nu știu ce pierd aici, când vezi priviliștea asta, arată prea genial, dar unde fi, mă, și Darusel și Alin? Lângă tine, văd tot. Ok, la modul cel mai serios, nu știu ce se întâmplă, dar deja folosesc cuvântul ăsta, cu folosesc fraza asta la modul cel mai serios, chiar o folosesc la modul cel mai serios în continuu și deja nu-mi place. Dar haideți să mergem acum, vreau să plec de aici, să plec în căutarea lor. Bă, da, unde fi Alice, mă, da, Alice nici știu unde locuiește la modul cel mai serios. Dar tu nu mă bagi în seamă, chiar așa faci? Ok, hai să mergem pe aici. Stai că mă duc și eu până la baie, mă duc și eu până la baie pe aici, că n-am mai fost la baie, am nevoie la baie, că n-am mai fost de ceva timp. Hai să intru și eu pe aici, să sperăm că nu intră nimeni peste mine. Mă, ce... Ok, gata, am terminat, am terminat. Bă, ce facem, mă, și asta vine, cream că doar Darusel intră peste mine la baie, dar și Alice vine. No, ok, haide să trebuie, mine. Ce mișto e fântâna asta aici, arată super, super tare. Chiar ar fi mișto dacă ar fi și Darusel și Alice aici să vadă fântâna asta, că mie mi se pare foarte, foarte tare. Mă, ce facem asta? Stai puțin că dau un ia ca și cum. Ok, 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 bam, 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 bam. Da, și să spunem acum, stai, a spus ceva, stai, m-a stricat. A, nu pe mine, ok, am înțeles, am înțeles. Mă, da, aici la restaurant am fost și eu vreodată. Antonio, Antonio, ai văzut cumva pe un băiat și o fată, Darusel și Alice? Alice, ai văzut cumva vreodată pe aici? A, n-ai văzut pe nimeni aici? Ok, ok, hai să plec acum, la modul ce mai serios. Hai să vedem. Hai că plec acum, să vedem. Alice, abitez, bă, băiatule, tu ai găsit altă fană nebună în locul meu? Eu sunt Alice, ai uitat, băi? Ok, stai să vedem. Mă, ce se întâmplă, mă? Bă, asta au rămas aici, dacă le-a lăsat Darusel pe aici pe jos, cine le-a lăsat? Se parcă Darusel, mamă, nu vine să cred, au rămas asta aici, mamă, pe de-aia am crezut că nu mai e nimic. A, pe aici ce-o fi? Mai e ceva, niște televizoare, laptopuri, pardon, mai sunt niște laptopuri, niște PS4-uri, un calculator, niște boxe, ok, ok. Mamă, de
aici, Alice. Mă, unde a plecat, mă, Alice? Stai puțin, că deja venea să venea râsul mai devreme pentru că Alice a zis cumva, mă, ce a zis, mă, că am zis eu Alice. Da, deci am zis eu Alice mai devreme și Alice. Mamă, deja Alice este foarte geloasă, a crezut că noi avem o fană nouă pe nume Alice, dar am greșit eu așa. Mă, uitați mașina lui Darius, vă lăsați el aici, la modul cel mai serios să vedem. Bă, dar prea folosesc cuvântul ăsta, sincer. Ok, hai să mergem cu mașina, vreau să merg cu mașina în partea asta, vreau să merg cu mașina să-l găsesc eu pe Darius, la modul cel mai... Mă, ce se întâmplă, bă, asta fura mașina, dar aici nu-mi vine să cred așa ceva. Nu, că e, cred că e mai rău decât Darius, sincer, adică parcă Darius, din câte mi-aduc eu aminte, parcă Darius n-a făcut așa de rău, dar nu știu, bă, dar acum ce fac dacă plec? Bă, dar, bă, stai puțin, mașina unde? Mă, unde mi-a dispărut, mă, mașina? Era mașina de aici, nu, cred că îmi face Darusel o farsă, cred că a venit Darusel, mi-a face o farsă, nu știu ce se întâmplă, cred că trebuie să merg cu autobuzul. Bună ziua, bună ziua, haideți că merg și eu cu autobuzul, haideți că l-am furat așa, mă duc cu autobuzul acasă, am furat și autobuzul, l-aduc înapoi, mă, ce facem mai? Mamă, stai că am uitat ceva aici, mi-a căzut ceva pe jos, stai să iau acum, stai puțin, ok, ia să vedem, mi-a urcat, mă, ce fac? Mă, cum s-a teleportat autobuzul ăsta? Ei, domnul, nu, că a plecat, nu vine să cred așa ceva, bă, dar, nu știu, eu parcă trăiesc în filme cu nebun, la modul cel mai serios, eu cred că sunt în filme cu nebun, bă, dar prea folosesc cuvântul ăsta, cuvintele astea, la modul cel mai serios, prea le folosesc, sincer, dar nu știu ce se întâmplă, mă, uitați-vă că vine, bă, dar unde a plecat, mă, cu autobuzul ăla, nu știu unde l-a dus, dar n-am ce să mai fac, sincer, nu știu cum să mai trolez, haideți că vine acum înapoi. Tu cu cine vorbești? La mine nu mă bagi în seamă deloc, ce ai pățit azi? Ok, bă, dar Darusel unde e, mă, bă, da, am și eu nevoie de Darusel, chiar mi-e dor de Darusel, nici mașină nu mai am, cred că mi-a furat Darusel mașina, îmi face troll, face mișto de mine, Darusel, dar lasă că iau și eu asta, iau și eu motocicleta asta de aici, plec și eu cu motocicleta frumos și să vedem așa, ok, nu, stai că plec cu bicicleta, mai bine, m-am răzgândit, nu mai plec cu motocicleta, haideți că plec acum direct cu motocicleta, mă duc așa frumos pe drum, merg așa, merg acasă cu motocicleta, cu bicicleta asta, mă, uitați să palis că vine după mine, vreau să-mi dea asta așa, vreau să-mi dispară asta, să-mi facă magia aia, mă, uitați cum alergă după mine, nu vine să crea așa, mă, dar ce se întâmplă, mă, pe aici, că parcă aud pe cineva, parcă aud pe cine... Parcă auzi pe cineva acum, nu? Dar mai înainte n-auzeai pe nimeni. Bă, dar unde mi-a dispărut bicicleta, mă? Bă, ce se întâmplă? Eu iar trăiesc în vise din alea, iar îmi face dar o să niște farse. Mă, auzi, stai că a apărut bicicleta aici. Ok, perfect. A apărut bicicleta, stai că am uitat. Ce se întâmplă? Mă, nu, eu n-am cum să mai trolez, vedem. Bă, mie mi se pare că e mai rău decât Darius, la mod cel mai serios, e prea rău de tot. Uitați-vă la ea cum vine. Ok, hai să merg pe aici, merg pe jos, că nu mai am ce să fac. Mă, dar ce... Pe mine să nu mai fie așa rău. Mă, dar ce se întâmplă, mă, pe aici cu drumul ăsta? Ăștia nu știu să facă un drum. Uitați-vă ce găuri sunt aici în drum. Deja mă lovește ceva, parcă mă lovește, zici că mă lovește cineva pe mine. Nu știu ce se întâmplă, dar haide să merg acum repede acasă. Să-l găsesc și eu pe Darusel, să vedem, să poate a venit Darusel acasă. Poate e și Alice, poate au plecat amândoi. Nu știu ce se întâmplă, dar hai că merg acum acasă. Ai grijă ce faci, că te calc. Ai grijă. Ok. Hai să mergem pe aici. Mama, hai să mă ajut acasă. Bă, dar nu știu unde a plecat Alice. Mama, dar stai puțin că e mașina aici. Înseamnă că Darusel a plecat cu ea, mă. Cred că a plecat Darusel cu ea și probabil a venit acasă. Haideți să mergem acum la Darusel și după mă duc și eu frumos așa să vedem unde e Alice. Mă, asta nu cred că a venit acasă. Bă, că nu e aici. Mă, Darusel, nu, nici Darusel a venit. Bă, ce se întâmplă? Unde o fi Darusel? Că-l caut atâta timp. Bă, dar nu știu unde pleacă Darusel. De tot nu spune că pleacă și nu știu ce se întâmplă cu el. Dar haideți că mă duc acum sus, mă duc la mine sus, că am chef așa să mă joc pe calculator. Sincer, am chef să mă joc pe calculator. Până vine Alice, că dacă nu e Alice, nu mai e Darusel, n-am ce să fac. Adică dacă nu e Alice, nu mai pot să o mai ignor absolut deloc și să sperăm că vine totuși, că dacă nu o să fie foarte nașpa. Mama, să intru și aici în casă să mă pun și eu la calculator, că am chef să mă pun la videoclipurile. Aha, ia uite ce ușor. A, Rafaele, ia uite ce ok, stai puțin acum? Să mă pun și eu aici, să-mi las și eu hainele. Ok, mi-am lăsat hainele aici, mi-am pus și eu niște haine, că am cumpărat și eu niște haine foarte frumos. Acum să mă pun și eu la calculator foarte frumos, să vedem ce mai găsesc eu pe aici, ce idei să mai fac pe YouTube. Să vedem cum a prins și videoclipul trecut. Ok, ia stai să mă uit și eu la videoclipul acesta. Ok, perfect. Pe toate, să te văd cum ai postez tu acum că opresc calculatorul. Mă, ce se întâmplă, mă? Bă, cine mi-a umblat pe calculator aici? Mă, cred că mi-a băgat Darusel virus și toate astea, mă. Mă, stai, mă, puțin, cum mi s-au șters videoclipurile? Mi s-au șters 3, mi s-au șters 30 de videoclipuri. Mă, ce se întâmplă? Mă, ce să... Nu, că eu nu înțeleg ce se întâmplă aici. Hai, nu, mă, mama, nu vine să cred așa ceva. Deci asta mi-a șters videoclipurile de pe YouTube. Nu se încheie așa, nu se încheie așa. Ok, bă, dar Darusel n-a venit acasă și Alice încă n-au venit, amândoi n-au venit. Nu știu ce se întâmplă, nu știu. Darusel a plecat, dar eu sunt chiar aici. Bă, ce se întâmplă? Nu spune că Darusel a spart și geamurile astea. Dar aici că eu turbesc, deci Darusel a spart și geamurile astea. Mă, ce a spart? Bă, oare cine le sparge? Ia spunem tu. Da, Darusel, gata, știu. Iar mă trolezi, Darusel, cu invizibilitate. Iar mă trolezi, Darusel, cu invizibilitate. Știu că ești tu, Darusel, aici. Iar mi-ai spart tot geamul ăsta, Darusel. Mă, Darusel, ce lași, mă, pe aici lași gunoi prin casă, du-l bă la tomberă. Bă, gata, mă, Darusel, nu mai face mișto. La mă, ce, mă, serios, pe bune, Darusel. Adică mie mi se pare foarte urât din partea ta.
dată, dar să le... Chiar că... nu mă pesc. Ok, hai să las așa, le bag astea la tomberon. Perfect, acum intrăm din nou în casă, bă, dar să le pune, te rog eu, pune, te rog eu, dar să le astea înapoi, că nu e frumos, dar să le gata, știu, dar să le că tu ești aici, mă trolezi cu invizibilitate, că ești un magicianul Darusel și, da, sincer, la modul cel mai serios... Magician Darusel, eu sunt magiciana Alice, tu chiar nu mă vezi, ce ai? Nu ok, ți-ai la pastilele acum astea? Haide să merg și eu mă duc la diner, Darusel, eu mă duc la diner, poate așa, care poate așa... Poate așa, dar să le te faci și tu, dar să le poate te faci tu vizibil aici, dar să le poate nu mai ești invizibil, dar să le dacă te auzi de diner de la mine, că eu acum vreau să mă duc la diner. Deci da, bine, dar să le nu mă bagi în seamă, ok, eu mă duc la diner, mănânc 10.000 de burger și pe tine nu te bag în seamă. Ok, dar să le, bă, ce se întâmplă mă cu Darusel ăsta, că e foarte, foarte rău, sincer. Hai să intru aici la diner să mă uit, mă, da, mă, nu, la modul cel mai serios, bă, dar să le unde e pe bune, la unde dar să uită să palizai des că fuc. Ia, fiți atenți, fiți atenți, fiți atenți că Alisa a intrat în auto asta să mă duc. Acum mă, ce facem asta, mă? Nu, că a luat pe urmele lui Darusel să fure burgerele, să fure toate astea. Mă, ce face? Mă, unde intru? Mă, bă, ce se întâmplă mai aici? Federico, am și eu o întrebare, am și o întrebare, Federico. Darusel, l-ai văzut pe Darusel că a venit, a mai venit Darusel astăzi pe aici pe la diner, că nu l-am văzut pe Darusel, sincer, și nu știu unde ești. Sau fetița aia, Alice. Sau l-am urcat pe Federico, am sabia la gâtul lui. Pleacă, jefuiesc. Dacă okay, nu mă bagi în seama asta fac. Ah, Federico, ce zici Federico, că ai să-i faci o surpriză lui fetei aceleia lui Alice? Ai să-i faci o surpriză lui Alice? Ah, am înțeles, ok. Păi când vine aici, o să-i spun eu, o să-i spun eu. Când o întâlnesc, o să-i spun să vină aici. Sunt chiar aici, cum adică când vine? Ok, haide să mergem acum, merg repede după Alice, o cauci pe Alice și pe Darusel să vedem unde o fi la modul cel mai serios, că nu o găsesc, sincer, nu știu ce se întâmplă. Ha, să intru și eu aici, așa puțin, să mă pun jos aici, să vedem că e privilegiul ăsta frumos aici, să stau așa frumos eu la umbra asta, cum ar veni la Marea Mării. Mă uitați, mă, stați puțin, nu, ce se întâmplă aici, că deja nu e bine, eu văd că încă a rămas mașina asta, mă, deci mașina asta rămâne muzeu aici, dar aruncat tot Darusel. Mă, da, mașina mea, unde e? Unde e mașina mea? Ce se întâmplă, mă, cu mașina mea? Unde e mașina? Cine ta primești dacă mă baci pe mine în seamă, dacă nu, nu mai vezi. Bă, ce dai, mă, în mine? Dai în fete, chiar așa nesimțit ești? Mă, dar ce e așa pe margine aici, sincer? Adică, mamă, ce e acolo în ăsta, în apă, mamă, cât de tare să vede așa foarte, foarte frumos la modul cel mai serios, e foarte, foarte tare. Și să vedem așa aici, ok, mamă, da. Ajutor, mă, Nec, ajutor, mă, Nec, ajutor. Ok, haideți să mergem pe aici, foarte frumos. Bă, ceva, am aruncat în apă și acum ce că se leagă, să face nu știu ce, dar nu, că eu tot o ignor pe bune, adică nu știu ce are, sincer, dar eu ignor, pentru că nu știu ce facem asta acolo. Ia, uitați-vă la ea, așa cum merge pe aici. Mă, asta chiar să neacă, mă, nu, asta cred că face mișto, nu știu ce se întâmplă, dar eu nu vreau să o bag în seamă, dar nu, mă, ce se întâmplă, mă, ce se întâmplă, Alice, ce cauți în apă, aici, Alice, de unde, Alice, urcă sus, Alice, mă, Alice, gata, ești bine, bă, Alice, bă, ce facem aici în apă, bă, Alice, ești bine, spune dacă ești bine, te rog. Cum adică, bă, tu toată ziua m-ai ignorat și acum când m-am prefăcut și o cămăneg dintr-o dată m-ai văzut, nu? Cred că e magie, nu? Mă, tu te-ai prefăcut aici că te neci? Nu, ți se pare, dar vrei să zic ceva? E rândul tău să te neci. Ce fai, mă, du-te, mă, dai, mă, stai puțin, ce ai zis că eu n-am înțeles, ai zis că ce, că te-am ignorat, ce te-am ignorat, unde te-am ignorat eu? Cum adică, mă, că nu ai ignorat, că m-ai ignorat toată ziua, am fost cu tine peste tot și tu nu m-ai băgat în seamă. Unde ai fost, mă, cu mine peste tot, că nu te-am văzut toată ziua, nu te-am mai văzut de ieri, dar iar tu unde ai fost până acum, că nu te-am mai văzut de ieri, cum adică te-am ignorat toată ziua, normal că te-am ignorat, pentru că nu te-am văzut, n-ai fost în preajma noastră, pentru că tu nu ne-ai spus nici mie, nici lui Darusel, nu știu unde, bă, dar tu știi unde e Darusel? Eu nu știu unde e Darusel. Selb, când nu recunoști că tu m-ai ignorat. Păi Selb, tu știi unde e Darusel sau nu? Păi eu știu, dar nu zic până nu recunoști. Păi ce să recunosc, că dacă nu te-am văzut, cum adică să recunosc, eu nu te-am văzut absolut nicăieri, nu știu ce să recunosc, mă, unde pleci? Alice, mă bagi în seamă, vrei să mă bagi în seamă sau ce faci tu? Ce faci aici? Ia spune și mie, că te bag acum, Ana, pă, du-te acolo, pa. Așa, înneacă-te acum să vedem ce cum îți mai revii tu, Alice, că nu știu, pe bune, dar Alice, bă, tu-ți bagi joc de mine? Ha, nu știu ce se întâmplă aici cu Alice. Bă, Alice, stai mă că mă neg, mă, ce faci, mă, Alice? Bă, tu-ți bagi joc de mine, ce mai aruncat? Ia spune și mie, ce mai aruncat în apă? Ia spune și mie. Așa meriți dacă asta faci tu la o fată. Da, ce va, că te-am ignorat, unde te-am ignorat? Nici nu te-am văzut toată ziua și tu zici că te-am ignorat. Eu nu te-am mai văzut de ieri și tu îmi zici că te-am ignorat. Cum te-am ignorat eu dacă tu n-ai fost acasă? Unde ai fost ieri? Spune, unde ai fost până acum? Cum adică unde am fost până acum? Am fost exact lângă tine mereu, dar hai, lasă și ieri, că ieri unde ai fost? Ia spune, ieri unde ai fost? Tot lângă mine? Ieri am fost plecat în Spania la Căpșeni. Ah, da, te-ai dus în Spania la Căpșeni. Tu la 7 ani, am înțeles, ok. Bă, Alice, fii atent, stai puțin, tu zici că te-am ignorat, ok? Da, chiar asta am făcut-o pentru că te-am prankuit, pentru că i-am făcut și lui Darusel asta în trecut. Și mama, ce fai, mă, de ce dai, mă, mine, nu mai da, mă. Uite, asta merită cei care o ignoră pe Alice, fana supremă. Nimeni nu o să-mi stea în casă.
sale niciodată, orice ar fi. În sfârșit mi-a venit și mie comanda asta de cartofi. Ce ar intra mai bine decât să mă uit pe YouTube la un videoclip? Aici e foarte frumos, ia să caut și eu un videoclip așa când mănânc, mă, ce facem? Mă, Alice, ce caut? Mă, ce caut? Bă, Rafaele, dă și mie niște cartofi, te rog eu frumos, hai. Mă, cum adică să-ți dau cartofi, mă, de ce să-ți dau cartofi? Mă, ce fai, mă, de ce mi-ai spart, mă, geamul pe aici, mă, okay, ce... Nu contează geamul ăla, tu a zis sclavul meu, că așa vreau și eu. Cum adică, cum adică? Păi a zis sclavul meu 24 de ore, bă, Rafaele, tu nu știai cum adică? Cum adică să fiu sclavul tău 24 de ore? De ce să fiu sclavul tău 24 de ore? Ce ți-a venit? Cine te-a mințit, mă, pe tine, mă, Alice, după ce când îți dăm voie aici să intri cu noi în casă, să stai cu noi în casă, că nu mai unde să stai, mai faci și fițe? Adică ce, cum adică sunt eu sclavul tău? Ești sclavul meu pentru că m-ai ignorat atunci și m-am supărat și ca să-mi treacă vreau să fii sclavul meu. A, și că ce, cum adică să fiu sclavul tău? Ca să ce, să ce, să faci, să vii aici să mănânci mie cartofi, să-mi spargi mie geamul și ce fac acum cu geamul ăsta aici? Dacă, cum adică să vii, mă, eu nu te înțeleg pe tine, ce vrei tu să înțelegi, ce vrei tu să faci astăzi? Dar pe ele, bă, dacă tot ești sclavul meu și vrei geamul reparat, ia, hai să repară-l. Mă, pe stai puțin, pe am zis eu cumva că sunt sclavul, cum adică, mă, stai mă puțin, de ce vrei să fiu, cum adică, ce înseamnă asta, ce ți-a venit, că nu te înțeleg, deja nici nu mai știu ce să mai vorbesc, deja mai derutat de tot. Păi, bă, Rafaele, bă, eu am văzut pe YouTube că a făcut mai multă lume asta cu sclavul și vreau să fii și tu sclavul meu. Mă, cum adică, mă, ce a făcut, mă, ce a făcut, mă, tu te uiți la prostii, păi, tu te uiți la prostii și după vrei să le faci și tu, mă, știi că alea nu se facă slice și clar, nu încercați de astea acasă, tu acum ce vrei să faci, cu mine ce vrei să faci? Nu, bă, doar, Rafaele, nu, că nu-s prostii, sunt chestii amuzante și așa vreau să ne distrăm și noi. A, da, că foarte amuzant că să fiu sclavul tău, să-ți bagi joc de mine, foarte amuzant, pentru tine e amuzant, dar pentru mine crezi că e amuzant? Păi să fie, bă, amuzant, că nu te până acum să omori. A, așa, am înțeles, ok, dar poți să vorbești tu mai tare, adică vrei să fiu sclavul tău odată, cum adică, ți-e frică să vorbești cu mine și tu vrei să fiu sclavul tău, cum adică, ți-e frică să vorbești cu mine, și Doamne. Rafaele, tu vrei să urli la tine chiar așa, halul ăsta? Da, nu mai urla așa, că deja îmi strici auzul și nu prea te aud bine, sincer, dar fii atentă. Astăzi, dacă tu vrei să faci treaba asta, cum adică, ce putem să facem? Adică explică și mie, ce constă challenge-ul ăsta? Păi, în primul rând, acum o să-mi dai porția ta de cartofi și te duci să repar geamul. Mă, cum adică să zau, mă, mi-am luat și o mâncare, n-am mâncat nimic, stai mă, să mănânc și eu puțin, să mănânc și eu una, nu-mi dai și mie măcar... Nu, nu mănânci, îmi dai mie direct, hai. Aolo, bine, hai, ia că mă duc la frigider și mi-au eu ceva, bă, îmi lasă și eu ceva proaspăt și acum trebuie să mă duc repede, să-mi iau și eu de la frigider, să mănânc eu de aici, alo, ce mai avem, mă, ce vrei? Păi te duci și repar geamul, nu, așa ți-am spus, hai, de unde vrei să iau acum eu geam? De unde vrei să repar eu geamul? Am eu geam pe aici, dacă e vina mea că l-ai spart tu, ce vrei să fac eu acum? Tu trebuie să-mi cumperi geam, cum adică? Păi, cum adică? Tu ești sclavul meu, asta nu e problema mea, tu trebuie să-mi repari. Bine, bine, am înțeles. Hai că mă duc acum la magazin, că tocmai am cumpărat geam, pentru că Darius l-a spart și el geamul ăla, nu știu dacă l-a reparat, dar stai puțin, stai să văd dacă l-a reparat Darius, el nu, Darius el nu l-a reparat, Darius el nici n-a mai venit pe acasă, nu știu unde a trecut Darius el, deci n-a venit pe acasă deloc, sincer, nu știu, cred că s-a mutat Darius el, nu știu, habar n-am ce s-a întâmplat cu el, dar hai că mă duc eu acum la magazin, mă, dar ce cauți așa după mine? Mănânci, ai mâncat tot, gata? Mai am, cum? Hai, stai aici, că revine cu geamul. Mama, unde am mai pus, mă, geamul ăla? Ia să mă uit pe aici, nu e pe aici, aici nu e, mă, unde era, mă, ăla? A, uite aici, mamă, deci am două, dar și am și unul de ăsta. A, păi unul parcă avea nevoie, dar eu ser. Mă, ce faci, mă, Ali? Mă, ce cauți, mă, Ali? A, bă, Ali, ce te uiți așa la geam? Ce mă spionezi tu pe mine? Că ai zis că, mă, că să fiu sclavul tău, nu să mă spionezi. Păi cum adică, bă, Rafaele, tu ești sclavul meu și acum mă mai și la întrebări. Ia, hai, bine, scuze, stai că repar, fii atentă. Prima oară stai să repar la Darusel, stai să repar aici la Darusel, pentru că Darusel, știi că a spart, adică nu știu dacă știi, dar în fine, gata, l-a reparat și acum hai să mergem acolo, că n-am faci tu acolo, dar tot eu trebuie să repar, nu știu, dar fii atentă, dacă mai faci așa ceva, nu, că ai încurcat-o cu mine la modul cel mai serios, Alice, nu e bine. Mamă, deci fix două aveam nevoie și fix atât a fost, gata, mă, e perfect, am reparat, acum ce vrei să facem? Păi, fii atent, în primul rând, hai să mergem până jos și zic eu apoi ce facem. Mă, unde vrei, mă, să mergem? Ok, du-te înainte, stai puțin, că am ceva de luat, ok, stai puțin. Mă, ce se întâmplă, mă, aici, deci Alice vrea să fiu sclavul ei pentru 24 de ore și ce, mamă, deci momentan, hai să zicem că a fost cât de cât ok, dar după ce oare ce o să se întâmple, de acum încolo, chiar nu vreau să mă gândesc sincer, dar haideți că mă duc acum repede, că cine știe cum așteaptă asta și face crize acum și mă pune numai la chestii foarte nașpa și chiar n-aș vrea să se întâmple ceva mult mai rău de atât, chiar aș vrea să fie foarte frumos. Rafaele, stau atâta după tine când ți-am zis nu, gata, scuze, ce vrei să facem noi acum? Spune și mie, de ce m-ai chemat afară? Ce facem aici afară? Bă, Rafaele, în primul rând eu vreau să mă las să conduc mașina ta. Așa, stai puțin, vrei să conduci mașina? Păi, ai tu permis cumva? Știi tu să conduci mașina? Eu știu să conduc și da, să te las să te-am permis. Da, chiar te și cred, toată lumea te crede, dar stai puțin. Ok, îți dau acum, hai că îți dau, că na, ai zis că așa, pune-te, bă, ia, conduci și ce mai vrei să mai faci tu după? Ok, gata, hai să, dar fii atent, ai grijă, așa, mă, ce, bă, stai mă puțin, bă, ai răbdare, mă, mai încet, că intri în toate astea, ai grijă, ce vrei să facem acum, ia, conduci asta și ce, mamă, nu știi să mai mergi cu mașina, ai zis că ai permis, ai zis că știi să conduci, de unde știi? A, mamă, în fine, acum prima dată
dată vreau să mă duc la un magazin și să-mi cumperi o chestie de-asta de machiaje cu multe lumini. Să mă, și la ce, la ce să te duc, mă? Păi cum să te duc eu dacă tu conduci? Cum adică să te duc eu? Atunci te duc eu. Bine, așa, mă duci tu și ce vrei să fac? Ce vrei să fac? Chiar, ce faci? Mă, ce faci? Mă, ce căutăm la magazinul din satul de aici? Ce căutăm aici? Ce vrei să facem aici? Tu trebuie să scoți portofelul și eu trebuie să-mi scot buzunarul. Hai, uite, da, să scot portofelul, da, nu cred că am niciun ban la mine, dar în fine, ce vrei, ce vrei, ce, mă, ce vrei, mă, ce vrei să-ți cumpăr, zici și mie, ce vrei să-ți cumpăr, de ce m-ai chemat aici? Păi, exact asta o vreau, e cea mai frumoasă. Mă, ce e asta? E o masă cu lumini și machiaje pentru mine. Și ce faci tu cu masa asta cu lumini și cu machiaje? Mă machiez. Tu la 20, da, mă, nu stai puțin, tu câți ani ai? Vârsta e doar un număr. Ah, și tu te machiezi, da, ai 2 ani, ai 3 ani, ai 5 ani, nu știu câți ani ai și tu te machiezi, ok, și acum, mă, stai puțin, eu n-am niciun ban la mine, trebuie să mergem acasă să luăm banii, că n-am cum să cumpăr, ce vrei să facem noi acum? Pune că n-ai bani, tu glumești? Nu glumesc, n-am niciun ban la mine, poți să mă controlezi dacă vrei. Mă, ce faci? Ce faci, mă, bă, ai luat și tabloul de aici, stai să-l pun la loc, doamne, Alice, mă, unde pleci, mă? Scuzați-ne, s-a produs, da, am dat comandă de acel lucru și a trebuit să luăm de aici, că așa ni s-a spus. La revedere. Mă, Alice, stai mă puțin, bă, Alice, că a trebuit să fac, bă, Alice, tu ai furat cumva ăsta acum și tu, mă, tu chiar l-ai furat? Nu l-am furat, cum? Eu să fur? Nu, ce faci, mă, pui pe mine la volan, nici nu mai știi să mai cum. Bă, ce mă aveți pe mine hoață, pe bune acum? Mă, Alice, dacă tu furi, tu trebuie să pui ăla. Doamne, Alice, tu ai pus ăsta acum pe... Alice, stai puțin, ești puțin afară. Tu ți-ai pus ăla pe cap fix când ai ieșit din magazin, gen, după ce ai făcut furtul? Păi da, păi, cum adică, așa păi se da. Face, nu? Nu se face și a trebuit să-l ții în continuu, în permanență, când tip furi acolo, că te vede pe camere. Dar fii atent, că te-am scos eu pentru că n-am. Eu sunt sclavul tău, cum ai zis, pentru 24 de ore și trebuie să am grijă de tine. Fii atent de ce s-a întâmplat. Eu i-am spus că am dat comandă și a trebuit să luăm de acolo. Nu, Rafaele, altfel... băi, eu am auzit Rafaele, că eu nu surdă ca tine. Bine, și acum ce vrei să faci? Mai că merg pe jos, că suntem aici acasă, gata, bine, sper să nu mai vrei tu să mai mergi altundeva. Acum ce vrei să facem? Stai puțin. Mergem și mi-asamblăm masa, cum adică. Așa, asamblează-mi masa, așa, pune tu, nu mă mai pui pe mine, mamă, stau și așa perfect aici, mă pun pe canapea frumos, mă înșor la televizor aici, la YouTuber ăsta, nu știu, stai că nu mă uit la vreme, la ce mă uit, mai uit. Mă, ce fac? Nu m-ai pus pe mine, nu? Perfect, credeam că mă pui pe mine să o asamblez aici, credeam că mă pui pe mine. Pot să mă descurc și singur, acum hai după mine, okay, că mai am treabă cu tine. Hai că e bine, momentan e cât ok, pot să zic e acceptabil, cred că cu darăsilerea mai rău, dar sper să nu se întâmple niciodată cu darăsilerea asta, dar depinde și de voi, așa că fii atent, Alice, ce vrei să facem noi acum? Păi o să te duc la mall, adică... Și ce facem la, ce facem la mall, Alice, mă, Alice, tu vrei să-ți cumperi haine, ce vrei, nu, ce vrei să facem la mall? O să vezi, Rafaele, bă, ce vreau eu să facem la mall, că am destul de multe lucruri care le vreau de acolo. Așa, ce vrei tu să cumperi de acolo, mă, cum adică, mă, vrei să-ți cumperi lucruri de la mall, vrei să-ți cumperi eu lucruri de la mall? Păi, dar doar nu scot eu din buzunarul meu, că eu sunt o lady, adică... Mă, stai puțin, bă, stai, repede, înapoi acasă, că iar am uitat banii, nu i-am luat, bă, dă-i înapoi acasă, atunci nu-ți cumpăr nimic, cumpără-ți tu singură. Îmi pare rău să jefuiești pe cineva, nu știu cum faci, nu mă interesează. Aoleu, cum adică să fac asta? Păi și cum vrei să fac dacă eu n-am mască, cum vrei să fac eu asta, mă, tu-ți bagi de mine, vrei să mă bagi la pușcărie? Uite, pe ăsta, hai, acum, pe el, dă-i, mă, pleacă-mă de aici, du-te-mă de aici, mă, cum să fac așa ceva, ai nebunit? E sclavul meu, acum ai fur banii. Și n-am mască, cum vrei să-i fur banii așa? Ai mască? Uite mască, hai. Aolo, mamă, la ce m-a pus să fac, mamă, credeam, am zis că scap, dar deja nu e foarte bine, nu e bine deloc, absolut, la modul cel mai serios. Dați-mi toți banii acum. Mă, Alice, nici nu mă bag în seamă. Mă, Alice, mă, la ce mă pui, mă, să-mi fac, mă, că lumea și-a ta și seama, crezi că stă cineva de prostiile astea? Rafaele, dacă tu nu scoți acum bani de pe omul ăsta, eu-ți fur mașina. Bine, scuze, nu. Hai, mă, că mă duc acum, Alice, mă, domnule, dăm toți banii, am zis la modul cel mai serios, dăm toți banii, nu glumesc, mă, ce mergem așa, mă, Alice, mă, ce se întâmplă mai aici, tu-ți bagi joc de mine, ce mă pui să fac, tu nu vezi că nici nu mă bag în seamă? Rafaele, bă, tu chiar ești chiar, ți arunca banii aici și omul acum fuge de tine. Bă, cum, Alice, chiar am mers, la modul cel mai serios, hai să mergem, să nu ne vadă, hai să mergem, să iau repede mașina, să mă, așteaptă-mă și pe mine, gata, hai să-mi pun asta jos, gata, în sfârșit, mă, Alice, gata, mă, că mă pui să fac numai chestii rele, mă, ce vrei să facem noi acum, mă, unde intri, mă, cu mașina, bă, nu intra cu mașina, mă, ce, doamne, nu, că am nebunit, mă, Alice, tu-ți bași de mine, mă, am înțeles, sunt sclavul tău, ok, dar nu să intri cu mașina să-mi o prăpădești, te-am pus să faci asta? Păi, bă, Rafaele, bă, tu ești sclavul meu, nu invers, așa că am înțeles, ok, am înțeles, și acum ce vrei să facem, am intrat aici la mall, foarte frumos, wow, ce vrei să facem noi acum la mall, ia uite, avem aici, avem laptopuri, avem de toate, ai urcăm aici, ce avem pe aici, ia să vedem ce avem aici, mă, câți ursulețe au pus ăștia pe aici, mă, la televizoare, băi, eu știam că sunt doar ursulețe pe aici, ce vrei să facem, Alice? Rafael, deci știi că eu sunt nebunită după ursuleț, da? Hai, ia și cumpărăm. Mă, stai puțin, tu vrei
vrei să-ți cumpăr ursuleț acum? Da, acum vreau, la modul cel mai serios. Ia să vede, la modul cel mai serios, chiar îmi folosești și vorba, am înțeles, deci chiar ești fană înrăită, chiar ești fană nebună, am înțeles? Ok, și care, mamă, ce mișto arată și ăsta, și ăsta, și ăsta, și ăsta, pe care le vrei, pe care le vrei, ce vrei, ce vrei, bă, mamă, m-ai pus să-ți cumpăr și acum dai mine? Rafaele, tu mă crezi să sără în toacă, vreau de-astea mari. Mă, cum, adică, mă, stai, mă, că nici nu i-am văzut pe ăștia pe aici, mă, cum să-ți seamănă, bă, nu seamănă nimic așa ceva, nu-ți seamănă așa ceva, mamă, ce și aici, în partea asta, nu trebuie să vii în partea asta. Păi vreau pe toți, gata, hai, acum ai cumpăr pe toți. Cum pe toți, bă, de unde să am eu bandă tot și după nu mai vrei să mai acoperi nimic atât? Rafael, tu tocmai ai jefuit un om care a luat pensia. Pensia e mult, hai, ia și cumpără-i, acum. Paolo, bine, hai că-i cumpăr acum, ai cumpăr acum. Dumneavoastră sunteți aici, deci fiți atentă, vreau să cumpăr și eu toți ursuleții ăștia, dar... Mă, ce fac, Alice? Păi i-am luat în avans, acum tu du-te și plătește. Da, haideți că vă plătesc toți ursuleții. De-a luat de aici, 1, 2, 3, 4, 5, cam atâta erau, cam atâția erau, 3, parcă 4, 5, da, cam ăștia erau, stai să vi dau pe ăsta așa, perfect, stai să vi dau înapoi așa, perfect, vă mulțumesc, mă, Alice, hai să mergem, la revedere. Hai, Rafael, ce vrei? Așteaptă, o să fac o schemă. Nu, bă, Alice, gata, nu, îi plătești pe ăștia. Poftiți, gata. Ce? Eu sunt sclav. Am înțeles. Deci e sclavul meu, Alice, e perfect. Am înțeles. Gata, acum plecăm de aici, perfect. Acum, Alice, fii atentă. Dacă tu ești sclava mea, acum trebuie să-ți cumpăr. Dacă tu nu mă asculți, de ce? Și tu ești sclavul meu, da? Bine, am înțeles. Și acum, pentru că tu ești sclava mea, pentru că așa e zis, trebuie să te pun acum să-mi cumpăr și mie să-mi cumpăr o nouă mașină. Nu sunt sclava ta, tu ești sclavul meu. Gata, dar nu mai dai mine, că dacă dai așa mine, eu nu o să mai fiu, pentru că nu o să mai exist. De ce dai mine? Păi, cum adică, dacă mă enervezi atât, aveți că-ți mai dau o palmă. Stai puțin. Alice, atent, ai cam și o nevoie până la baie, până faci tu toate astea. Până te mai gândești ce să faci, ce vrei? Păi, dar cum adică, tu pleci așa fără să-ți acorde o permisiune, nu pleci nici de ce permisiune? Stai, mă, cam și o nevoie la baie, mă, ce cauți, mă, peste mine? Cum să fac pe mine? Mă duc acum repede, cât timp nu vede, hai să mă pun aici. Hai să mă duc. Ce bine. Mă, ce ca... Mă, lasă-mă, du-te, mă, de aici, măcar am apucat să fac, mă, dar nu mă închide astea, mă, ce vrei să facem acum? Alex, ok, ți-am cumpărat ursuleț, ți-am cumpărat de toate, nu mă lași pe mine să-mi fac nevoile, bă, unde te duci, mă? Nu, că asta e nebună, la modul cel mai serios, chiar e nebună, nu știu, stau cu nebune în casă, chiar vreau să scap de ea, dar nu știu ce se întâmplă, vreau, bă, chiar am nevoie de Darius să vină, că nu mai suport pe Alice, nu mai suport. Mă, ce vrei, Alice, ce mai vrei să facem acum? Ce? N-am zis nimic, unde vrei să mergem acum? Ce vrei să-ți mai cumpăr? Nu-ți mai cumpăr nimic, adică unde vrei să mai mergem acum? Hai să mai cumpăr, bine, hai să mai îmi cumpere atunci, dacă tot te-ai oferit. Ce să-ți mai cumpăr? Nu-ți mai cumpăr nimic, ai plecat, ce se întâmplă? Ce cauți aici? Alice, nu, hai să plecăm, vino Alice, urcă, hai să te dau să-ți arăt, vino să-ți arăt eu un loc frumos, urcă mașină, ce vrei? După mine, hai. Haolo, bine, hai că vin, ce vrei să facem aici? Bună ziua, ce vrei? Ce frumoasă e mașina asta. Da, e chiar frumoasă, dar mașina asta e doar de expoziție, nu e de cumpărat, așa că putem să plecăm de aici foarte liniștit să mergem acum afară. Da, e doar de expoziție. Ba da. Domnul, mașina e de vânzare, pot să iau? Bine. Cu cine vorbești, mă, cu omul ăsta de aici? Cu omul ăsta de aici trebuie să vorbești. Auziți, mașina asta e de expoziție. Nu, da, dar auzi că e de expoziție, nu e de vânzare. Sau e de expoziție. Rafaele, crezi că am 2 ani, ia și plătește la om că o să creadă că furăm. Aolo, bine, poftiți, cumpărăm și noi mașina asta, poftiți toți banii ăștia de aici, hai să mergem, în sfârșit, măcar nu pot să merg cu mașina mea. Alo, păi, dar cum adică, tu crezi că te las așa, tu mergi cu asta, adică țiglele de pe ea și eu merg cu bugișeria asta. Păi cum, mă, stai eu puțin, tu nu vezi că nici nu poți să ieși cu mașina, bă, Alice, tu nu vezi că e de expoziție, Rafaele, dă-te jos că ți arăt eu cum se face, că tu nu știi de asta. Bă, ce fai, Alice, bă, doamne, du-te, mă, bă, și asta e altă culoare, Alice, mă, tu de unde ai furat, de unde ai scos-o și pe asta? Nu, s-o mai negrit puțin. S-a negrit, că ai pus tu mâna pe ea, în fine, și stai puțin, păi tu cumperi mașină și tu nu mergi cu ea, ce se întâmplă, ce înseamnă asta, așteaptă-mă. Păi, da, îmi place mai mult mașina ta totuși, dar pentru că era singura și am vrut să-ți cheltui banii, ce să fac? Am înțeles, ok, acum mergem acasă foarte frumos, mamă, deci deja nu, e bine, măcar că ăștia nu sunt banii mei, dar deja m-am pus numai la chestii foarte, foarte nașpa și chiar nu vreau să se mai întâmple așa ceva până acum. Mă, Alice, ți-a mai spus cineva că ești mai groaznică decât Darusel? Nu.
În sfârșit am ajuns și noi acasă, Alice. Sper că e ultima chestie, gata. Ne instalăm și noi foarte frumos. Mă, ce faci, mă, Alice? Hai să mergem în casă, să mergem în casă. Pune-te aici la tine, eu mă duc sus, atât. Alo, Rafael, ce crezi că faci? Uite, ia ursuleții și tu mi-i pui acolo. Mă, ce cum adică să spun, mă, ursuleții? Mă, ok, mă, a, bine. Hai că ți pun. Mă, dar stai puțin, cât ai Ok, ok. Hai, hai, gata, gata. Și unde vrei să ți pun? Păi, crezi că au loc toți ăștia? N-au loc toți ăștia doar aici. Te ți pun și prin hol, pe unde vrei să-i pun? Bine, deci vreau așa doi ursuleți mici aici. Ok, îl pun pe ăsta, îl pun și pe ăsta aici, perfect. Așa, vreau aici unul mare în spatele meu. Cum o fix aici? Păi și noi unde mai mergem? Bă, pe unde mai intrăm, mă? Doamne, Alice, mă, mamă, cred că turbează. Cred că turbează, dar înțeleg așa. Și următorul unde vrei să-l mai pun? Următorul vreau să-l chinui pe Darusel, așa că-l punem aici. Mă, cum să-i pun, mă, lui Darusel aici? Ok, mamă, bă, tu ai cum? Bă, ai luat același ăsta, mă, iar ai schimbat astea, Doamne, mă. Mă, câte magii te mai învață și Darusel pe tine? Pe mine de ce nu mă învață magiile astea? Nu contează, aici mai pui unul de ăsta mic. Cum să pun, mă, bai, unul mic, mic, ok, gata, perfect, ai l-am pus și pe ăsta și gata, cât atât, da, mai, alo, cum adică, și în cameră la tine trebuie, mă, nu să avem? Mă, cum să pun, mă, păi, dar nu e al meu, bine, mi-ai cumpărat mie, ok, mi-ai cumpărat mie, gata, mamă, dar, Doamne, unde mai am eu loc să merg eu pe aici prin casă, așa, și următorul unde, mai pun unul pe aici, hai că-l pun fix aici, perfect, și mai am unul. Arată frumos, așa, și următorul îl punem în baie, Mă, Doamne, iar în baie, și unde are loc, aici, ia stai să-l pun, ok, gata, perfect, așa, și eu cu Doamne, Alex, mă, ce faci, mă, aici, că, bă, Alex, ai umplut toată casa de ursuleți, chiar nu ți s-a luat? Nu mi s-a luat, acum, stai, că mai am ceva, ce vreau să-mi faci mâncare. Cum adică să-ți fac eu mâncare, mă vezi pe mine făcând mâncare? Bine, atunci du-te și cumpără, hai, rapid. Bine, hai că mă duc la ce vrei, dar ce vrei, de unde să-ți cumpăr, de la restaurant, de la ce vrei să-ți cumpăr? Păi, bă, Rafaele, eu aș vrea așa, doi burgeri, o porție de cartofi și un suc. Ok, hai că mă duc acum, dar sper că e ultimul lucru pe ziua de azi, nu? Nu știu, vedem. Bine, aolo, mamă, deci trebuie să mă duc să cumpăr toate astea, trebuie să cumpăr doi burgeri, mamă, ce-am zis, mă, doi burgeri, un cartof, ok, haideți că mă duc cu mașina asta, nu, mă duc să văd cum mai merge asta, că n-am mai mers cu mașina de asta veche, de pe vremea când stăteam cu Darusel la bunică, însă, dar haideți să mergem acum, mamă, dar greu merge, mă, mașina asta, chiar să vede că e mașina nașpa rău de tot. Așa, perfect, am ajuns aici la magazin, mamă, deci m-am pus Alice la multe chestii, dar cred că, bă, într-un fel e ok, nu mă plâng, cred că cu Darusel a fost mai rău, dar sper să nu se mai întâmple cu Darusel așa ceva, pentru că cu Darusel a fost atunci când ne-am spus, da, sper să nu se întâmple chestia, dacă ar fi o mare chestie foarte nașpa. Ok, acum hai să mergem să comandăm. Federico, fii atent, vreau și eu două burgeri, două porții de cartofi și un suc. Ok, ok, în 15 minute. Mamă, ok, haideți că aștept aici. Haideți că mă pun și eu aici frumos și aștept aici toată mâncarea și mă duc direct la Alice să-i duc mâncarea și sper să nu mai bei absolut nimic, că deja mi s-a luat. Sincer să fiu sclavul ei pentru 24 de ore. Chiar e foarte nașpa. Haideți că am ajuns și eu acasă foarte frumos. Mamă, deja s-a făcut și întuneric afară. Nu e bine, dar de fapt e bine pentru că se termină cele 24 de ore și eu o să scap și sper să nu se mai întâmple așa ceva niciodată. Ei bine, haideți să mergem acum repede în casă să ducem astea să vedem unde e Alice. Mă, ce faci, Alice, aici? Mă, te uiți aici în oglindă, ce faci aici? Rafaele, bă, mă macheam, dar nu asta contează. Ai adus ce ți-am cerut? Da, ți-am adus, uite, cartofi, sucul și doi burgeri. Așa cum mi-ai cerut, foarte frumos. Acum mă duc frumos la mine în cameră. Mănânc aici, poftă bună și să sperăm că a fost ultima chestie. Papa, hai că mă duc eu, mamă. Deci acum sper că a fost ultima chestie. Mă duc repede în casă, vreau să mă duc să mă pun și aici la calculator să văd și eu ce mai e pe calculator, că n-am putut. Mă, ce vrei? Ce mai vrei? Gata, nu s-a terminat challenge-ul, ce mai vrei? Păi bă, Rafaele, bă, fii atent, eu vreau mai întâi să te dai jos. Așa, mă dau jos și ce se întâmplă acum? M-am dat jos, ok, gata. Te dai jos. Bun, în primul rând o să mă lași toată noaptea să stau pe calculatorul tău, bă, da? Bă, de ce să te las? Nu te mai las, gata, a trecut ăla, nu mai sunt sclavul tău, gata, no, a trecut. Nu, 24 de ore, eu ți-am zis la amiază, acum vei seara. Bine, hai, stai și gata, hai stai, că mă pun să dorm. Stai, ce vrei, ce mai vrei? În primul rând o să șterg cel mai popular videoclip. Nu faci așa ceva. Nu, stai puțin, ai răbdare, fii atentă. Am eu o soluție ca să nu-l ștergi. Sau să vedem, ori îl ștergi, ori nu-l ștergi. Fii atentă cum vreau să facem. Deci fii atentă. Vreau ca oamenii acum în comentarii să dea foarte, deci să scrie oamenii în comentarii, să vedem dacă vor oamenii să-l șteargă și tot așa. Dacă nu vor să-l șteargă, să dea foarte multe comentarii și foarte multe like-uri și dacă nu se întâmplă, poți să-l ștergi. Bine, tot îl șterg. Nu. Mă, Alice, poți să spui și mie unde mergem aici? Adică la ce concurs? Am înțeles că mergi la un concurs de construit, de la ce concurs mă duci tu? Ok, e o arenă nouă, urcăm aici foarte frumos, dar la ce? Spune și mie, la modul cel mai serios, chiar sunt curios. Bă, Rafaele, bă, fii atent, eu am văzut acum foarte mult timp la voi pe canal că ai făcut tu cu Darusel castel de nu versus pro și știi, pentru că eu sunt o regină, am nevoie de un castel și vreau să Da, Alice, ești o regină și ai nevoie de castel. Și acum ce faci? Vrei să-mi spui tu mie că vrei să-ți fac eu ție un castel? Acum mă pui să-ți construiesc ție un castel și tu să-l stai așa, să te uiți, nu? Nu, o să facem amândoi, numai că n-ai cum să zici nu, pentru că ultima dată m-ai ignorat.
ignorat, așa că... Am înțeles, tu vrei să facem castel domnul versus proate, adică să concurăm amândoi, adică ai și tu partea ta, ia să vedem, Alice, ai și partea ta, da, am înțeles, ok, perfect, păi și stai puțin. Și tu cum vrei să faci asta, te pricepi tu să faci castele sau ce vrei tu să faci aici, că nu înțeleg? Păi eu nu mă pricep așa de mult, dar mă bazez pe tine, că acolo să locuiesc eu după aia. A, păi stai puțin, te bazezi pe mine, adică să câștig eu și să câștig eu, totul aici să fii tu slab, adică deja tu tocmai mi-ai spus că tu nu știi să construiești și eu sunt mai bun decât tine la construi, nu-i așa? Nu, tu ești ultimul slab și o să câștig. Deci ok, Alice că vrea să facem castel de nou versus pro și acum o să facem un castel de nou, după o să facem un castel de pro. Mă, Alice, fii atentă, stai puțin, Alice, mă, ce faci aici? Dar ce ai pus în chesturile astea? Ai pus și tu ceva pe aici sau iar n-ai pus nimic? Ca de obicei, clasic. Bă, păi, bă, Rafaele, tu nu știi că eu nu pun niciodată, că eu nu trebuie să mă obosesc pentru tine. Da, nu trebuie să te obosești tu pentru mine, ok, am înțeles. Deci acum ai zis că trebuie să facem un castel de nou, după să facem un castel de pro, deci fii atentă, la asta, dar nu trebuie să fie ceva mai lejer, nu să faci ceva foarte, foarte mare, că știi cum face, dar Ruzel face dita mai castelul și, știi, na, e foarte, foarte urât, dar fii atentă. Hai să facem acum asta de noob, după faci posta de pro. Și ce trebuie să scrie lumea în comentarii la fiecare construcție când practic când vede ambele construcții, adică când vede construcția mea, când o vede și pata de la noob, ce trebuie să zică oamenii imediat în comentarii? Trebuie să scrie că Alice a câștigat. Da, clasic. Deci nu, deci fiți atenți. Scrieți voi acolo în comentarii cine credeți că a construit mai bine, adică cine a construit mai bine după părerea voastră sau cine credeți voi acum că o să construiască mai bine și după puteți să scrieți cine credeți că va construi cine așa. Mă, Alice, fii atentă. Stai puțin, Alice. Mă, ce faci? Bă, stai puțin. Ce faci aici? Te-ai pus la construit asta, nu e partea mea. Ai partea ta acum sau ce? Am uitat. Nu-i nimic, Alice. Mă, Alice, de ce ai vorbit așa? De ce vorbești așa? Ce, te-ai speriat? Te-am speriat? Păi tu mă cam sperii, mă, de obicei. Da, eu te sperii de obicei. Păi și atunci de ce mai veni, mă, aici în oraș la noi dacă tu zici că te sperii? Îmi zici că ești fana noastră, că nu știu ce și tot eu te sperii tot. Mă, stai puțin. Tu zici că eu te sperii, eu cu Darius te speriem. Tu care stai și te uiți la noi noaptea și toată ziua te uiți la noi pe geam. Te uiți la fiecare geam din casă și ne vezi și pe geamul de la acoperiș, tu ne vezi. Ce înseamnă asta? Ai plecat. Am înțeles, deci nu înseamnă absolut nimic. Ok, acum hai să începem cu prima construcție, castelul de noob și hai să vedem cine crede că o să construiască mai bine. Scrieți-vă acolo în comentarii și în 3, 2, 1 ne apucăm de treabă. Bun, Alice, mi-am cumpărat aici, mi-am luat niște materiale și cu acestea o să fac asta de noob și vreau să-mi spui tu ce faci acum, cum o să faci tu, cum o să construiești castelul ăsta, ce viziune ai așa tu, un plan și cum o să-l construiești, chiar sunt curios. Pentru că, Alice, nu știu dacă o să faci mai frumos decât mine, dar hai să vedem. Păi cum adică, pe Rafaele, cum o să-l construiesc, că de eu deja aproape l-am terminat. Cum adică, bă, stai puțin, cum adică, deja l-ai terminat, că eu abia mă apuc de el, fii atent. Eu fac aici, fac ceva foarte, foarte mic, că nu fac ceva foarte, foarte uriaș. Bine, nu fac foarte mic, dar nu fac nici uriaș pentru că eu de asta de noob și nu trebuie să mă complic. Aici o să fac o chestie foarte, foarte frumoasă. Aici o să dau aici încă un contur, ceva de genul așa bam bam bam. Și vreau să-mi spui tu acolo, ce mai faci tu pe acolo? Cât timp fac eu asta? Ce mai faci tu pe acolo? Cum mai ești? Dar chiar ce mai ai făcut tu zilele astea, Alice? Cum ai mai petrecut timpul? Am fost și eu pe la grădiniță, adică la grădiniță, am înțeles. Ok, deci la grădiniță ai fost, da. Ok, am înțeles. Bun, și unde ai fost tu? Nu, n-ai auzit bine. Așa, am mers la restaurant cu Darusel, am mai mâncat niște burgeri. Ai mâncat burger, ai fost cu Darusel la restaurant, ați mâncat. Păi stai puțin, păi Darusel unde e? Că eu pe Darusel nu l-am mai văzut de 20. Tu ai zis, unde e Darusel? Dar chiar ea spune și mie ce s-a întâmplat cu Darusel, că vă că știi de el, dar nu vrei să-mi spui ce se întâmplă. Păi Darusel m-a rugat să nu îi spun nimic legat de tine, adică legat de el. Da, deja nici nu mai știi să mai vorbești. În fine, am înțeles, tu nu știi nimic, dar Darusel doar ai vrut să faci așa ceva de genul. Cum ar veni, în fine, nu mă interesează asta. Vreau să-mi spui tu acum cum o să faci, pentru că deja am făcut aici o chestie și vreau să fac și apă în împrejur. Și chiar sunt curios, cum faci tu dacă te descurci așa? Ai început deja de ăla, tu ai zis că deja l-ai terminat. De unde l-ai terminat, mă, tu? Că abia am început asta de un minut, cum l-ai terminat-o? Îl fac așa ceva mai simplu, nu mă complic foarte mult și nu mai am. Am înțeles, deci tu îl faci foarte simplu și nu te complici foarte mult. Am înțeles, ok. Pentru treaba aceasta, eu o să fac aici foarte, foarte frumos. Eu o să zic că deja aproape am terminat, pentru că mai am de făcut aici o mică apă, un mic râuleț, cum ar veni din jur împrejur. Să facem aici un contur foarte, foarte tare, pentru că eu zic că ar da foarte, foarte bine așa și să scrie oamenii în comentarii ce credeți de ce construiesc eu aici. Pentru că mie mi se pare o chestie foarte ok pentru asta de noob, dar să spuneți acolo în comentarii cine credeți că a făcut mai frumos la asta de noob după ce vedeți și construcția lui Alice și construcția mea, pentru că Alice o să ne dăm note și noi între noi, dar o să ne dea și oamenii în comentarii. Ok, foarte frumos. De ce o să câștig? Da, chiar nu, scrie, nu, să știe cine câștigă, dar nu mai zic nimic. Cum adică, bă, la ce te referi? Adică eu câștig, da, bine. Gata, Alice, pot să spun că am terminat castelul meu de noob. Cam așa arată, am făcut aici în împrejur, aici avem foarte, foarte, foarte frumos aici în nisipul, avem apă, pe aici ce este castelul. Eu zic că este un castel de noob foarte, foarte potrivit. Bine, chestia aceasta nu știu dacă e foarte, foarte odată, asta puțin că mai tai așa puțin din ăsta. Cam arată sincer cam urât, dar hai să-l pun așa, nu. Cred că e mai ok așa, să de fapt l-am stricat, nu știu, lasă așa. Ce, Alice, ce ai? Ce ai pățit? Hai,
dată că eu am terminat deja. Ai terminat, gata, am terminat, uite și eu, gama, ce fapt, să deja l-ai văzut, hai, intră tu să-ți prezint aici, cam așa arată, ia uite, ce părere ai tu așa din ansamblu, din vedere, ce vezi tu așa din exterior, din partea asta 360, așa? Tot a 4, e foarte urât, hai. Ah, da, bă, stai puțin, cum adică, bă, nici nu l-ai văzut foarte frumos, uite, urcă pe aici, să ce frumos arată. Uite-te, o leacă, că nici măcar nu ai făcut interior, are asta. Cum adică să-i fac interiorul, să-i fac ăsta pe tânub, Alex, ce vrei să-i fac aici? Vrei să-i fac dita mai castelul? Ce vrei să-ți fac aici? Că tu ai zis că vrei... Ah, stai că ai zis tu că vrei să locuiești, că ești regină, ești prințesă, ești tu, dalea. Păi da, eu unde stau aici? Crezi că-s furnică? Păi nu, dar asta e... Fii atentă că ăsta e tânub. Cum ar veni, tu ești, vrei să te încadrezi... Ah, stai, ok, am înțeles, deci tu ești nub, vrei să te încadrezi la asta de nub, am înțeles. Bine, hai, ok, acum să trecem acum la tine. Bă, da, nota când o dai, nota când o dai. Ah, zis 4, nu mai contează. Ah, 6 jumate, ok, deci tu așa erai invidioasă la început, ok. Așa și, mă, ce e, mă, ăsta, Alice? E cel mai frumos castel, uite, e exact tot ce-ți trebuie. Ăsta e castel la tine, pe bune, nu, că nu e ăsta, nu. Hai să vedem ce e aici. Mamă, ce e, mă, ce-ai făcut aici, horn? Ce-ai făcut aici? Ce sunt astea aici? Ăla e horn, cum adică? Păi, uite, aici intri frumos, stai puțin, că vreau să-l văd în exterior și după să văd interior, ok. Mamă, ce-ai făcut aici în spate? Mamă, intri pe aici prin spate, uite, că ai și intrat. Oh, stai că aici nu se intră, am uitat, ok. Acum am uitat așa foarte frumos. Bă, arată ok, chiar arată ok. Pentru un ăsta nu, eu pot să zic că e cât de cât ok. Ai făcut mai mare decât mine, da? Eu zic că cine știe, că nu cred că nu știu dacă mă bazi neapărat, oamenii decid în comentarii. Dar să de mai făcut aici niște patru, niște toate astea. Bă, ce notă să-i dau eu? Îi dau nota 7. Bine, mai mult decât tine, e perfect. Hai. Da, e mai mult decât al meu, ți-am dat eu că așa dau eu. Adică nu putem să-ți dau notă mai mică, că totuși ai respectat tema. Oarecum, dacă nu făceai turnul ăsta, nu prea părea castel, sincer. Bine. Gata, Alice, mi-am ales materialele. Trecem la runda a doua, runda de pro, unde aici o să fie bătălia finală, unde vedem cine construiește mai bine, cine se pricepe practic mult mai bine la asta de construit la castel. Dar hai să vedem acum, începem în 3, 2, 1 și vreau să-mi spui, da, Alice, mă, o să-i chiar să zic darusel, ce o să faci tu aici, dacă te descurci, cum o să-l faci, ce culoare o să fie castelul sau din ce-l faci și ce, cum o să fie forma lui, cum ar veni. Păi ăsta o să fie un castel foarte mare, pentru că dacă nu-mi place atât, o să locuiesc în a meu, da? Păi da, pentru că în al tău ar trebui să locuiești, sincer, pentru că eu nu-ți dau voie să locuiești în al meu, dar mă rog, sincer, ok, așa, mai continuă. Păi, nu prea știu altceva ce să mai zic, am să-l fac tot așa din niște cărămizi de-astea și rest nu prea știu. Deci tu nu știi absolut nimic din ce o să faci, ok, am înțeles, deci eu o să câștig practic cum ar veni, eu o să câștig, o să fie ușor pentru mine, eu acum să zic că mă ocup aici să fac, mamă, dacă mai sparg asta odată, nu, deci fii atent, eu trebuie să mă uit aici în ce parte o să fac eu ăsta, dar ar trebui să fac așa simetrie și să revenim după, pentru că mă cam bate, sincer. Și Alice, cam așa arată castelul meu din exterior, adică am făcut aici exteriorul, trebuie să mă mai ocup așa din interior, să fac mai multe chestii, cam așa arată exteriorul tot din jur împrejur, am făcut aici un turn în mijloc, că am făcut aici o poartă, eu zic că arată super genial, adică e ok, sincer, putea și mai bine, dar eu zic e ok, sincer, nu mi se pare că ar fi trebuit să mă străduiesc eu cât mai mult, pentru că acum cu asta eu zic că, Alice, eu cred că o să te bat, sincer, vreau să-mi spui ce ai făcut tu în tot acest timp, dacă ai terminat, dacă mai ai de făcut ceva, ce mai faci tu pe acolo. Fără apele, băi, am terminat așa de mult timp încât am început să mănânc și niște popcorn și să mă ieși și la un film. Te mai ieși și la un film, tu e mai jute, ok, mănânc și popcorn, deci tu zici că ai terminat, ok, deci cam așa arată, am intrat aici în sus și cam așa e viziunea, cam așa poți să vezi tu pe aici din turn, se vede foarte frumos. Și eu zic că acum trebuie să mă ocup și de interior, să mai pun niște chestii pe aici, să facem un fel de sătuc, pentru că vreau să fie un fel de sătuc pe aici, să pun niște villager, niște chestii de genul cum ar veni, adică o fântână, o căsuță, ceva mic, să fie ca și cum ar fi un castel, dar un regat în el, ceva de genul, ați prins ideea. Ok, Alice, acum mă bag la creație, vreau să fac de început așa, să fac o mică fântână, să vedem cum o să fac eu în felul următor, vreau să fac aici o idee, nu știu dacă o să-mi iasă ceva tare, dar eu zic că o să fie ok, sincer, vreau să-mi spui ce mai faci tu acolo în timp ce fac eu fântâna asta, când mă străduiesc eu aici, pentru că chiar n-aș vrea să vorbesc doar eu, pentru că vreau să fiu și eu mai atent aici, să fac aici foarte frumos. Alice, ce faci tu acolo? Ia spune-ne și nouă. Chiar mi-a adus aminte că vreau să fac o fântână și acum că am zis eu să faci fântână, bine, mă, faci tu o fântână, că te iei acum după mine, că normal, te iei după cel mai bun cum ar veni, și acum facem foarte frumos aici, eu deja m-am apucat, fac aici foarte frumos, eu zic că o să iasă genial, sincer, adică, bă, arată ok, și aici o să dăm fântână, cum ar veni în jos aici, punem apă, punem foarte multe chestii, foarte frumos, hai să punem aici, că e cum ar veni ăsta, exterior aici, bam, nu mai e nimic, și de aici punem apă, cam așa arată, hai să-i tragem mult mai sus pe aici, așa, și să facem și o găleată, bă, da, chiar ar fi mișto să facem și un fel de o găleată, să vedem dacă putem să facem într-un fel, și da, cam așa arată, uite, dacă dau eu pe aici, așa, bam, eu zic că aici ar putea să fie un fel de găleată, da, ar trebui să iau cauldron, parcă se mai numea ăla, da, și, bă, uitați, și găleata, am pus și găleata aici, bă,
da. A, da, și găleată vreau să fac, îmi pare da, rău. Da, da, și găleată voiai să faci cu siguranță, Alice. Chiar știam, Alice, chiar știam că vrei tu să faci o găleată. Bă, Alice, mă mai copiez mă mult. Dar nu te copiez, cum adică? Nu, a, nu, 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 doar mi se pare, doar mi se pare mie. Ok, am înțeles, am înțeles. Deci am făcut și găleată, am pus găleată aici, n-am mai mers să mai pun chestia aia, dar nu-i nimic, nu-i nimic. Hai să punem ăsta așa, bam. A, ba, da, ba, da, ba, da, stai că s-a pus, s-a pus. S-a, mi se prea mie că nu s-a pus, dar totuși s-a pus într-un final. Cam așa arată și fântâna asta. Bă, eu zic că e ceva ok, nu e foarte, foarte alt, dar eu zic că arată ok, să putea și mai bine. Da, cine știe, eu zic că e bine. Și acum, Alice, vreau să facem un fel de căsuță aici, cum ar veni că doarme cineva, stă cineva în ea și da, eu da, sper că nu faci asta și asta, că dacă faci asta, Alice, nu, că nu mai, nu mai, nu, nu, a, pă bune, Alice, chiar e nesimțire. Da, și o căsuță, tu deja mai e la mișto, sincer. Nu, nu, cum, eu niciodată. Da, niciodată, niciodată, ok, deci am apucat aici, fac o căsuță foarte, foarte frumoasă, băi, eu, e ceva ok, adică ceva mic, așa, nu e foarte, foarte, pentru că să facem aici, nici nu avem spațiu foarte mare, dar să fie așa, de design, cum ar veni, că nu facem interior la casă, nu facem chestii de genul, e totul de design, să fie frumos aici, bam, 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 facem aici, bam, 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 și cam așa arată, cred că aici trebuie să mai pun un rând așa, haideți că îl pun tot ăsta, să fie așa frumos aici, cred că ar da mai bine așa, sincer, dar în partea asta ar trebui fix așa sau, nu, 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 fii atent, fii atent. Rafael, dar că eu am terminat de mult. A, da, ia, bă, dar da, cât timp ai terminat tu? Ia spune-mă și mie, Alice, dacă ai terminat tu, cât face 2 ori 2? 6, 10 cu 3. Da, 6, 10, 6, 10, 3 ori, bă, 3 ori 2, ce 12, ce 6, 10? Ai zis 6 e cât? A, 3 ori 2, am înțeles altceva. Da, deci vine așa, 20 cu 5. Da, da, ai, ai dreptate, ai dreptate. Bă, de unde știi, mă, tu, Alice, atâtea chestii? Păi, cum adică nu știi că eu am numai 10 la matematică? Da, ai numai 10 la matematică, păi tu n-ai zis că ești la grădiniță, la ce matematică? Ai parcă așa, mai devreme că ești la grădiniță, tu nu, nu ești, nu, la școală. Nu, am glumit, am glumit. Da, ai glumit, bă, cam așa arată bine, nu arată cel mai mișto, dar bă, e ok, e ok. Aici să mai facem un fel de, nu știu ce să mai facem, încă facem ceva așa la mișto, facem aici, punem niște chestii, ca și cum, hai să punem niște bereluri, dar chiar că avem nevoie de chestii de genul pe aici, chesturi, bereluri, eu zic că ar da bine. Deci, Alice, eu atâta las, am zis, bă, ok, eu las așa, nu cred că trebuie să fac mai mult, că nu trebuie să mă complic cu tine, că eu zic că eu să câștig foarte frumos, cam așa arată din jur împrejur, așa arată tot, tot, tot castelul cu turnul ăsta aici în jumate frumos, cu toate chestiile pe aici prin interior. Eu zic că arată bine și vreau să-mi spui ce faci tu acolo, dacă ai terminat, dacă putem să trecem acum, să ne vedem, să ne prezentăm astea, cum ar veni. Hai că am așteptat să prezentăm toată ziua, hai. A, bine, da, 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 fii atent, fii atent, uite-te, întoarce-te cu spatele, dacă tu ești aici, întoarce-te cu spatele, pentru că nu vreau să vezi, nu vreau să vezi, așa, așa, frumos, frumos, gata, gata, deci fii atent, de data asta, uite-te aici, uite-te, bă, bă, doamne. Hai, bă, Alice, nu-ți bagi joc, am vrut să mergem la tine și acum am mers la mine, ok, hai, ce părere ai tu de asta, ce vezi tu așa, din jur împrejur, ce părere ai tu, dar ce vezi tu? Mi se pare foarte wow, 100%, nu e mai bun decât castelul meu, dar okay, e ok. Ok, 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 chiar sunt curios ce ai făcut tu, sincer, dar ce părere ai tu, fii atentă, fii atentă, vino, vino aici, vino afară, vino afară, vino afară, vino afară, să te uiți așa din jur împrejur, ce părere ai tu de castel, de partele, de peretele ăsta, cum ar veni, gen, de, din jur împrejur, și ce părere ai tu de castel, de turn, cum ar veni, castelul, gen, turnul la castel. A, da, stai turn, eu am crezut că e clopotul de la biserică. Mă, ce clopot de la biserică, băi, e un fel de turn, dar arată așa, da, arată, pot să zic, pot să zic ce ai zis tu, chiar ar putea să arate într-un fel, dar l-am zis așa, să-l fac așa frumos, ce părere ai tu? Mi se pare destul de ok, n-am. Ia, vine, fii atentă, fii atentă, fii atentă, vino în partea asta, vino în partea asta, că pe aici este intrarea, urci aici în turn foarte frumos, uite drumul ăsta cum urci așa scările, foarte frumos și aici ai priveliște, acum ar veni, urci pe ăsta, urci pe ăsta și asta e priveliște, cam așa arată, eu zic că nu trebuie să fac nimic mai rău, mai mult de atât, sincer, eu zic că arată foarte, foarte ok, acum hai să mergem și să-ți prezint cu ce am mai făcut prin interior, pentru că am făcut mai multe chestii pe aici prin interior, jos la el, și eu zic că o să fie, bă, dar stai puțin pe aici, Alice, lupă acolo, lupă acolo, pe unde te duci? Păi eu mă luam după tine, cu adică pe unde mă duc, așa, fii atent, aici e un mozaic, ceva foarte, foarte frumos, aici este fântâna pe care eu am făcut-o, după care tu m-ai copiat, adică nu știu dacă ai făcut, dacă ziceai serios sau nu, aici sunt niște bereluri, pe aici tot așa niște bereluri, niște rafturi, cum ar veni, și aici e o mică căsuță, ce părere ai, intră înăuntru, nu e nimic, dar putem să punem noi aici un pat, dacă e, să facem și noi aici, să dea și el mai bine, că până la urmă într-o casă trebuie să dorm, bă, dar dacă nu mi-apare și mie ăsta și mi-apare mai frumos așa, eu zic că ar merge bine și îl punem ăsta aici, bam, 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 și ăsta e patul aici, dorm foarte frumos și cam atât într-o casă. Da, mie mi se pare că nu o să locuiesc în castelul ăsta, e prea urât, păi da, da, asta l-am și făcut ca să nu locuiești tu, sincer, pentru că nu ar trebui să locuiești tu în ăsta, pentru că e construcția mea, de ce să-i faci eu ție cu un castel, pe bune, până la urmă. Da, bine, hai să trecem la mine, eu okay, dau nota așa, 7-20. A, 7-20, o dai așa, ca și cum că ți-am luat o 7 și acum zici tu că dai tu pe acolo, 7-20, păi eu zic eu not ok, scrieți voi acolo în comentarii ce notă îi dați la castelul ăsta, stai că este castelul meu și acum hai să trecem și la castelul lui Alice, pentru că Alice chiar sunt curios ce ai făcut tu, nu n-ai avut răbdare să îl vezi pe al meu, eu voiam să-l văd prima oară pe al tău, dar ai, acum trecem la tine, asta ai lăsat-o așa înapoi ca data trecută și să trecem aici în spate și, bă, ce e asta, bă,
E imperiul ursuleților ăsta. Mamă, dar ce e ăsta? Cum adică, mă, ce e imperiul ursuleților? Mamă, cât de șmechir ăla, ai pus ursuleții ăștia, ta era genial. Hai, stai, stai, înainte, înainte de toate, vino aici și hai să-ți arăt ceva. Stai aici. Ce, stau aici și ce ai făcut? Ce, stau pe pod și ai făcut mecanic? Ce ai făcut aici? Cad sau ce se întâmplă? Uite. Hei, de ce n-ai căzut? Nu-i corect. Păi de ce să cad? Și cine mai vedea asta ce ai făcut? Mă, du-te, mă, de aici, Alex. Mamă, deci fii atentă, dăm creativ înapoi pentru că vreau să văd aici cum ai făcut pod. Arată genial cu ursuleții ăștia. Chiar te-ai descurcat, ok? Chiar te-ai descurcat, ok? Poți să zic că e într-un fel de pro, dar ai făcut doar două turnuri, Alex. Ce se întâmplă? Două turnuri, că după aia am rămas fără materiale, de-aia. A, ai rămas fără materiale. Practic, tu ești profesionist și rămâi fără materiale, am înțeles. Mă, dar tu ai făcut fântâna pe casă, Doamne, ce fântână! Da, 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 deci, hai să-ți prezint. Deci, aici avem ursuleții cei mari, bodyguards-ii mei. Ok, ok, aici fântâna, da. Da, în care mă scald eu mereu. Așa, și tu, stai puțin, cum urci tu aici? Că n-ai un drum, n-ai cum urci tu aici, dacă n-ai creativ, cum urci? Păi, mă uit cu super puterile lui Darusel. Da, da, cu magiile lui Darusel. Ok, și aici, mamă, ce e aici, mă, că mindă copii, ce e ăsta? Paturi, aici dorm tu, aici eu și aici Darusel. Ok, și aici ce ai făcut? Aici avem mâncare, n-ai mâncare, ok, nu e nimic, aici, mamă, bă, da, ți-ți plac ursuleții, se pare. Da, mie îmi plac foarte mult. Mamă, și aici ce-ai făcut ție și nouă, unde n-ai făcut setup? Nu, n-ai făcut setup? Păi, voi nu meritați. Ah, nu meritam, ok. Mă, stai puțin, Alex, ăsta e tronul, cum ar veni, nu? Ăsta e tronul meu, da. Așa, și calculatorul, bă, da, ți se pare că ăsta e un castel, adică cu calculator, cu toate astea, încă în castel, în zona medieval, cum ar veni. Pro, cum adică? Și erau calculatoare pe vremuri? Da, sigur, bă, dar nu știu, bă. Nu pe cartofi, dar erau. Da, erau pe cartofi, ok, deci arată ok, ai făcut și aici un mic mecanism ca să nu intre lumea, să nu intre ăștia mai răi, cum ar veni și cu asta aici să fie cu lavă, bă, eu zic că arată ok, chiar arată ok, îți dau nota, bă, sincer, vrei să zic ce notă îți dau? Ia zi. La modul cel mai serios, o să-ți dau nota 8-20, că tu ai dat 7-20, îți dau 8-20. Bine, de ce am câștigat, ei? Mamă, stai puțin, între noi, dintre notele de le-am zis noi, nici că ai câștigat, dar tu care nu dai note corecte, nu se pune. Practic, trebuie să afli. Acum, oamenii în comentarii, trebuie să scrie cine a făcut mai frumos dintre mine și tine, cine a făcut mai frumos la prima, cine a făcut mai frumos la a doua și cine a câștigat pe total. Bă, stai puțin, că n-ai câștigat tu, eu zic că am câștigat, dar lăsăm oamenii să decidă. Scrieți voi acolo în comentarii cine a făcut mai frumos la prima, la a doua și ce notă ne dați și Alice. Cam atât a fost pentru data viitoare. O să te bat și mai rău de atât. Votați Alice că dacă nu vin după voi. Pa! Mă, ce a zis asta? Bă, te-i surd, eu am zis că dacă lumea nu votează Alice, o să vin după ei. Bine, vin după ei oricum, o să câștig, nu mă mai interesează asta, adică cine votează Alice, cine votează Rafael, tot eu câștig pentru că mai multe voturi o să fie pentru mine. Adică scrieți voi acolo în comentarii. Da, adică eu o să câștig. Da, ai dreptate. Adică Alice, nu m-am încurcat, Alice. Nu uitați de like și subscribe. Mamă, bă, Alice, mie mi s-a făcut dor de Darusel. Bă, nu mai vine acasă, nu știu ce se întâmplă, unde fi Darusel plecat, pe bune. Tu știi ceva de Darusel? Mamă, bă, Rafael, bă, să știi că parcă nu mai venit de așa mult timp, nici nu știu. Păi, dar chiar n-a mai venit, chiar n-a venit de foarte mult timp, de vreo 3-4 zile, nu știu ce se întâmplă cu Darusel, de vreo 3-4 zile, nu știu unde a plecat Darusel. Bă, dar tu chiar nu știi nimic, absolut nimic de el, sau ai ceva să-mi ascunzi cumva mie, sau nu știu eu. Bă, Rafaele, bă, mă jur că nu știu nimic. Atunci când ți-am zis că am fost cu el la restaurant, am glumit. Ai glumit. Păi și fii atentă, păi și unde Darusel? Dacă Darusel n-a mai venit de vreo 3-4 zile, unde fi plecat? Că Darusel, bă, dacă pleca și el de acasă vine seara să întorcea, dar el nu s-a mai întors de 3-4 zile, unde fi, pe bune? Bă, păi, Rafaele, de unde vrei să știi? Crezi că eu chiar așa am pus mereu atent la el, am pus GPS, ce crezi că a făcut? Păi nu zic, dar asta tava așa, poate aveai și tu o idee, sincer că mie mi s-a făcut dor de Darusel, chiar bă, mie chiar mi-e dor de Darusel și vreau să revin acasă, că nu știu ce se întâmplă cu el, mă, sincer, hai să ne mai uităm aici, cine știe, poate o veni astăzi, mă, ce s-auzi? Mare sus, mare sus! Leola, bă, ce faci? Pe de acasă, bă! Hai, ia stai! Mamă, oglindă, bă, ce frumos sus! Asta-i da, asta-i da! Bă, ce de la oglinda mea! Alo, eu mă mai aici! Ce? Pleacă! Stai! Mă, ce se întâmplă, bă, aici? Bă, Darusele, mă, ce fai, mă, bă, ce fai, mă, Darusele, bă, dă-ți, mă, stai jos, mă, bă, tu-ți bajuc de noi, mă, ce fai, mă, aici? Dă-ți, stai jos și închide ușile, Darusele, că intră cineva peste noi în casă, dar, bă, Alice, ce faci? Spui și tu astea, bă, Darusele, ce fai, mă, unde? Bă, lasă aia. Mă, Darusele, unde ai fost plecat până acum, toate zilele astea? Ce faci? Unde ai fost plecat? Rafael, am fost în luna și m-am unde apucat de frate. Bă, dar să vorbește mai încet. Unde ai fost? Unde ai plecat, bă? Și ce ai făcut, bă, cum să furbă, dar să le ce ai furat tu? Uite, a furat în Londra, uite, a zis, bă, ce am furat. Ce ai furat, mă, ce ai furat, bă, dar să le, bă, tu știi să vorbim, mă, ce ai furat, că nu sunt Alex, tu ai înțeles ceva? Eu nu știu, am auzit ceva cu L, nu știu unde ai fost, bă, în Lituania, ce? În Londra, bă, la Londra. În Londra, dar nu mai știi să mai vorbești, dar să le, bă, că tu crezi că dar să le, cred că ai învățat engleză, nu mai știi română, că parcă nu mai știi așa să vorbești română. Bine, că Londra e cuvânt
engleză, practic, ar trebui să-l știi pe ăsta. Păi nu, barafale, fii atent, nu s-o obosiți, că am alergat, barafale, am alergat. Păi de unde, mă, dar să le plece, bă, stai puțin, tu te duci, mă, tu, Alex, tu l-ai auzit pe ăsta, s-a dus în Londra, te, bă, tu te-ai dus pe jos în Londra, ai alergat până în Londra de aici? Da! Barafale, stai așa, de unde ai mers tu în Londra, că tu n-ai bani nici măcar să-ți iei o pâine și acolo tot e scump. Am mers pe jos! Păi da, ce mâncare? Ce? Mâncare, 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 cum adică, ca mâncare, uite, Alex, ce are, adică dacă ne uităm aici în frigider, adică, bă, stai puțin, dar mai are mâncare, oh, mai are foarte puțin aici prin frigider, mamă, deci dar să eu cred că și-a luat aproape tot frigiderul și a mâncat, bă, dar să le iau, mai rămas, mă, burgeri? Da, uite, neam, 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 neam. Dar să le iau, uite, fii atent, ce vrei, ce vrei? Ia să mă, bă, la fel, dar ce-i ceapă, ce cu asta, ia ce frumos, uite cu luminițe, wow! Bă, dar să le, bă, nu mai umpla aici, că poate mi-e stric, eu o glindă de machiaj, ce nu pot să înțelegi? A, da, a, da, a, nu pasă! Bă, ce fa, mă, dar să le-ai furat o glindă, bă, să o pune înapoi, mamă, se vede că a venit, dar să le acasă, a început nebunia, dar mie îmi place, sincer, e parcă mă mai distrez și eu așa puțin, sincer, este foarte, da, foarte tare, mă, dar să le, stai puțin, bă, Darcel, stai puțin, mă, ce faceți, mă, v-ați luat acum să bia mântuie, stai, liniștiți-vă, gata, gata, pace, așa, Darcel, mănâncă burger, ia uite, Darcel, îți plac, mă, ursuleții ăștia de aici? Da, îmi plac, ia stai, bă, ia stai, mă, stai, ia, bă, stai, așa, mă, ce-i, mă, bă, Darcel, bă, tu ești singur, Darcel, că mi se pare, ești clonat, nu ești Darcel, tu cine ești, bă, e cineva costumat în Darcel sau cine ești, că nu te înțeleg. Nu, bă, Rafale, fii antre, mie mi-e zicat că mi-e furat ursuleții și l-a băgat aici, bă, Rafale, da, bă, Rafale, mi-e curat ursuleții? Mă, ce ursuleț, mă, Darcel, ăsta e ursuleț al tu și ăla e altul al tău, Darcel, sunt doi ursuleți noi cumpărați, tu ce credeai, credeai că ți-am schimbat ursulețul, că l-am pus aici? Ia stai, 3, 2, 1 și... Bă, ce fai, mă, bă, vine, mă, cu magii din astea, mă, Darcel, stai puțin, Alex, vino cu mine, vino cu mine sus, Alex, vino cu mine sus, vino cu mine sus, că am ceva să zic. Rafael, eu nu vin sus până nu-mi dă la masa de machiaj înapoi. Bă, dar să le pune masa de machiaj înapoi, pune masa așa la fată, gata, bă, dar să da, ieri ai schimbat culorile, pune așa alb, alberea, parcă ăsta era, bă, dar să nu mai schimba, bă, gata, mă, doamne, nu, că am ajuns la nebunii, fii atent, Alice, vină repede, dar să stai aici, uite-te în ăsta, lasă-l tu așa negru cum vrei tu, dar să nu mai contează, dar rămâi aici, fii atentă, bă, Alice, am ceva să spun, bă, ți se pare că stai, dar să că mie nu mi se pare că, dar să mi se pare că e foarte ciudat, sincer, mă, ce cauți, mă, aici, mă, pleacă, mă, de aici, du-te, mă, de aici, așa, mă, Alice, aici poate stăm și noi mai liniștiți să nu vină la să ne asculte pe aici, pe la uși, pe la toate astea, mă, s-a auzit o uște, mă, ce facem, mă, dar să le, ce fai, mă, aici, unde e, mă, aolo, bă, Alice, ăsta iarăși bate joc de noi, mă, ăsta iar se ascunde, ne deschide toate astea, vino repede afară, dar Alice, vino repede afară, ieșim afară, că dacă ieșim afară, nu mai are ce să ne facă, sincer, că o să-l vedem, deci fii atent, o să-l vedem pe aici când o să iasă, foarte, foarte frumos, așa, mă, aici nu o să ne facă nimic, dar să le și fii atent, bă, eu am o întrebare, ți se pare că stai, dar să mi se pare foarte, foarte suspect, sincer, mi se pare suspect, nu mi se pare că e, dar să nu știu, e așa plin de viață, mă, ce fac, dacă sunt mingea de aici de jos, mă, ce căuta mingea asta, dar chiar acolo sus. Bă, păi, bă, Rafaele, băi, cred că s-o jucara, dar se la atunci, știi, și o dată pe acoperiș atunci și acum cred că o căzut de la vânt. A, am înțeles, bă, dar stai puțin, eu te-am întrebat ceva, vino înapoi, ce vrei? Rafaele, am observat și eu că e puțin mai ciudat, dar cred că s-o și bronzat acolo la Londra, că știi că e mult soare acolo. Mă, unde e, mă, soare, nu e soare la Londra, mă, Alice, mă, stai puțin, mă, Alice, gata, nu mai să, mă, ce, bă, de unde a apărut mingea asta? Mă, stai puțin, bă, Alice, stai puțin, am crezut că tu, mă, stai, mă, Alice, bă, mă, nici nu mai bagă seama, nu știu că, mă, nu știu ce se întâmplă, de când a venit Darusel, mi se pare că iar suntem, bă, mi se pare că iar trăiesc într-un vis, sincer, mă, Alice, mă, bași pe mine în seama că te-am întrebat ceva, mă, bași pe mine în seama? Da, așa, ce, revenim, da. Așa, deci fii atentă, ce vreau, eu nici mai știu, a, fii atentă, eu mai devreme, că voiam să te întreb pe tine, mă, Alice, nu mai sufla așa, că gata, ce, ai alergat sau toate astea, da, când am văzut mingea în spate, mă, Alice, tu ai, bă, mi-a suflat cineva în ceafă, sincer. Ce, mă, ce-a suflat în ceafă? Cum adică? Poate era vântul, bă, Rafaele. Păi, nu știu, sper că era vântul, dar mie nu mi se pare că e vânt afară, ție, ți se pare că bate vântul afară sau ce, că nu te înțeleg. Rafael? Ce? Bă, ce e, mă, asta? Mă, Darcel, bă, iar ne facem o prank-uri, bă, Darcel, gata, ai învățat magie, gata, Darcel, gata, oprește-te. Mă, Alex, vină după mine pe aici, că nu știu ce se întâmplă, bă, iar cred că ne face Darcel prank-uri, a învățat, cred că a fost, mă, la magician, la vrăjitorul ăla lui, să ne învețe toate prank-urile și toate astea, hai să mergem și noi așa ușor spre diner și să vorbim, bă, dar tu ce crezi, ce părere ai tu de Darcel, adică, ți se pare că a fost, că el Darcel ăsta, sincer, că mie, nu, bă, mie chiar nu mi se pare că e Darcel, mi se pare că e altcineva, sau dacă e Darcel, nu, bă, e prea ciudat Darcel, nu știu ce a făcut vrăjitorul ăla sau unde a fost el, că mi se pare foarte ciudat. Păi, bă, Rafael, am văzut și eu că e cam ciudat, dar cred că știe mai multe magii, cred că s-a
dus acolo în Londra, la circurile alea cu magicienii. Ah, da, da, s-a dus cu toate alea. Hai să mergem și noi să mâncăm ceva, că deja mi s-a făcut foame. N-am mâncat nimic toată dimineața, da, adică stai, toată ziua. Ce vrei, da, ce vrei? Da, tu ai bani să plătești? Mai ai banii de la moșul ăla? Da, cred că am, da, uite, am. A, bă, fii atent, stai puțin că eu am 4 burger la mine. Îți dau eu 2, ne punem aici frumos la masă. Îți dau 2, eu iau 2 și mâncăm foarte frumos aici. Ne punem și să mai povestim. Fii atent, Alice, mamă, dar e bun, bă, burgerul ăsta. Mă, stai, mă, ce puțin, stai, că hai că stau aici, hai că stau aici, perfect. Este foarte bine, mamă, dar sunt bun rău burgeri ăștia, ți-e-ți plac burgerii? Da, mie îmi plac foarte mult burgerii, mai ales ăștia de la diner. Bă, Alice, chiar vreau să te întreb, mi-era dor de Darusel. Trebuie să recunosc că mi-era dor de Darusel, dar nu vreau să mai fie așa nebun, sincer. Nu știu, ce părere ai tu? Îți place care a venit acasă Darusel? Bă, mie îmi place, bă, dar eu parcă simt aici prezența, că suntem urmăriți, nu știu, parcă e cineva pe aici lângă noi. Mă, cum adică să fie? Hai, bă, că nu e nimeni, Darusel nu cred că mai vine până aici. Sau stai puțin, că poate vine Darusel aici la diner, poate vine să mănânce și ceva, că știi că Darusel are burger o groază, dar el nu se satură și mai cumpără, mai comandă când mai mult, sincer, la modul cel mai serios. Mă, ce, mă, Alice, cine ăsta? Alice, uite de puțin, cine ăsta? Mă, cine ăsta? Stai puțin. Deci acolo, bă, Federico, fii antrenă, Federico, vreau și un burger, dacă ai să n-ai și mie un burger. Da, mersi, ok, pa. Bă, ce? Cine ești, bă? Alo? Tu cine ești și de când ești în orașul ăsta? A, eu, prezentă-l pe mine, îl cheamă Ionel, am 17 ani, acum am venit din Londra. Eu sunt un agent și-l caut pe lui, că mai dau să-l, că el a început să fure chestii din Londra. Stai puțin, tu ai venit din Londra, ești un agent și te cheamă Ionel și Darusel îl cunoști? Mă, tu-l cunoști pe un băiat Darusel care stă pe aici? Da, el a furat foarte multe chestii. El a furat pictura lui Mona Lisa și vreau să-l găsesc. Mă, ce pictura Mona Lisa? Ca pictura Mona Lisa e în Franța. Mă, tu cine ești, mă, de fapt? Ia stai-mi puțin, tu cine ești, de fapt? Că nu te înțeleg. Ce pictura Mona Lisa? Păi nu, fii antenă, deci la noi în Londra este o copie de la Mona Lisa. Aproape toate țările au și el a furat una. A, furat o copie, wow, și nu puteți face încă o copie? Ce așa de greu? Nu, pentru că copia aia a fost dată de un francez, îl cheamă Napoleon. A, bine, a, ok, hai pa, la revedere, la revedere. Mă, Alice, cine e omul ăsta? Că mi se pare citat, tu vezi ce voce are, bă, are voce caragioasă, rău, nu știu, bă, mie-mi vine să râd, bine că n-am râs acolo, Alice, mă, ce se întâmplă, cine e omul ăsta? Dar nu știu, bă, Rafaele, bă, dar chiar sună ciudat, mie mi se pare că vrea să ne omoare acolo, nu știu cum. Nu, dar ți se pare, mie mi se pare foarte, foarte ciudat, dar nu știu, tu l-ai mai văzut cumva pe aici vreodată, că eu nu l-am mai văzut, sincer. Nu l-am mai văzut și am văzut de mult, dar, vai, am uitat să vorbesc. Mă, stai puțin, Alice, stai, că, bă, nu, chiar trebuie, e ceva neregulă. Omul ăsta a apărut fix când a venit Darusel. Ce se întâmplă? Când a ajuns Darusel acasă, a apărut și omul ăsta. Oare care e faza? Oare chiar e adevărat ce spune el acolo? Păi eu nu cred că e adevărat că Mona Lisa în Londra eu n-am mai văzut, dar 100% a făcut ceva acolo Darusel de s-a întors și a venit și asta imediat. Bă, Alice, eu sunt aceeași părere cu tine, adică mie mi se pare foarte ciudat, pentru că ai dreptate, n-are cum să existe o copie. Mie nu mi se pare că există copie, adică pe bune, adică copia poți să faci și tu acasă, dacă e copie de la Mona Lisa, de la pictura Mona Lisa, care este la muzeul Louvre din Paris, din Franța, nu cred că ar putea să fie în altă țară, să fie o copie, că practic poți să-ți faci tu acasă dacă ar fi o copie. Tu, nu știu, mie așa mi se pare, sincer. Bă, da, și mie mi se pare la fel, Rafael. Bă, da, eu zic să mergem acasă, că nu cred că suntem chiar foarte sigure aici. Stai puțin, ai dreptate, gomul era ciudat, fii atent, hai să mergem puțin pe aici, ne îndreptăm spre casă și vreau să te întreb așa, ce părere ai tu? Crezi că e adevărat ce spunea omul acela? Dar eu nici nu mai știu ce am zis, că îl cheamă Ionel, că e un agent secret și a venit după Darusel din Londra, că Darusel a furat, sau ce am spus? Eu știam că ăștia agenții secreți trebuie să aibă minim 18 ani, să fie, nu? Da, de ce? Ce treabă are vârsta? Păi, bă, Rafael, el a zis că el are 17 ani. Mă, stai, când a zis, mă, vârsta? Când a zis nimic de vârstă, what? Ba da, a zis că îl cheamă Ionel, vine din Londra și are 17 ani. Eu cred că el, de fapt, ne mințea și vrea să ne jefuiască. Mă, Alice, cine era omul ăla? Sau o fie? Bă, Alice, cred că avem un fan, mă, cred că ăla e fanul nostru nebun. Adică este gen, e varianta ta masculină, cum ar veni. Ce ai zis, mă, tu crezi că mai e altcineva în afară de mine? Păi nu, fan, am zis, fan. Păi, băi, același lucru, retrageți. Bine, scuze, deci fii atentă, mamă, nu mi se pare foarte normal, sincer, mi se pare foarte ciudat ce se întâmplă aici, dar hai să mergem acasă să-l întrebăm și pe Darusel, mă, chiar sunt curios, ce părere ai tu, crezi că o să ne spună Darusel mai multe detalii? Bă, cel mai probabil dacă o fura ceva foarte scump, nu cred că o să zică, că deja știe că o să-l dăm la poliție. Asta e adevărat, dar din câte mi-amintesc eu, parcă a spus că a furat un telefon, arăta un telefon în mână sau visez eu? Bă, Rafaele, bă, dacă ăla de fapt era telefon, dar practic acoperit în Mona Lisa. Mă, cum adică, bă, e pictură?
ciură pe era de mărime de telefon, cum adică să aibă o copie atât de mică, crezi că s-ar duce cineva la muzeul lor? Păi da, bă, Rafaele, cred că de-aia i-a dat Napoleon ăla, că știi că el nu era un pictor așa de bun și probabil a făcut o copie de-aia mai micuță. Am înțeles, nu știu, hai să mergem acum repede în casă să-l întrebăm pe Darusel să vedem dacă ne spune ceva, tu ce crezi, o să ne spună Darusel ceva sau nu? Bă, eu sper să ne spună, dar nu prea știu dacă o să vrea. Hai mă, gata, hai să mergem în casă să vedem unde e ăsta, mă, cred că e la el în cameră, ia, că s-a pus și la calculator, dar mă, uite, bă, ce fac, mă? Ia-i, mă, de mani, hai, bă, oane, zăi, mamă, mai, bă, ce dorim era să mă joc cu tine, bă, Fortnite, bă, dar chiar, bă, Alice, ce faci, Alice, ăsta, e Alice, ai oana. Mă, ce fai, mă, Darusel, bă, tu-ți bagi de noi, cum, adică tu acum, zi, te sperii de noi, cum, te-ai speriat, Alice, și tu mai văzi pe mine, că erai aici, ridicat, Darusel, ce făceai tu în partea asta, Darusel, te-ai pus repede pe scaun când am intrat eu în cameră, ce-ai făcut? A, pe fiată, bă, Rafale, vreau să fac un trick și aveam de la stai puțin, mă, Darusel, ce trick shot să faci, mă, tu, Darusel, că nu te înțeleg. Unde ai fost tu până acum, Darusel, cât timp am fost noi plecați, că veneai așa, ai venit pe la mine, după am văzut că ne ascultai pe noi, unde ai plecat după? A, pe fiată, nu, bă, Rafale, a fost aici, în camera, secretă ca să scap de tine. A, stai, că știi și Alice, că e fana nebună și e normal, a, ok, am înțeles. Așa, mă, Darusel, fii atent, joacă-te acolo cu Ion, mă, tu chiar te jucai cu Ion sau făceai mișto de noi? Nu, fiată, deci, iar zi, mă, că dacă s-ar pe scaun, îmi dă un leu, că fac, ce faci, mă? Așa, mă, ce faci, mă, Darusel, nu, bă, Darusel, bă, ce faci, mă, hai, că nu mă interesează, bă, închide-i, nu, închide-i lui Ion, lasă trinșaturile, lasă prostiile, închide-i lui Ion, că avem ceva de discutat, e ceva foarte, foarte serios, Darusel, e ceva foarte important, și ce vrei? Chiar nu, o să-ți fac o poză, așa, bă, Darusel, ți-am dat eu voie să-mi faci poză, ia, că mă duc acum și te reclam la poliție, ce-mi faci, te reclam la poliție, bă, Darusel, gata, ți-ai luat telefon, bravo. Fii atent. Ce ai spus tu că ai făcut cu telefonul ăla? De unde ai tu telefonul? Pe bă, Rafale, fiantă, l-am furat din Londra, tată, din Londra l-am furat. Deci ai furat telefonul, da? Ai furat telefonul. Ai auzit, Alice, că l-a furat? Ai auzit? Deci l-ai furat, da? Da. Așa. Da. Și așa, ok, ai furat telefonul, da? Și ce mi-ai furat tu pe lângă telefonul ăsta? Nimic, dar telefonul. Așa. Darusel, știi cumva un om așa îmbrăcat mai în costum mai verde, mai la costum, mai care arată ca un creeper? L-ai văzut vreodată? Nu, niciodată. Niciodată? Și Darusel, ce ai făcut tu acolo prin Londra? Te-a văzut cineva când ai furat? De unde ai furat tu telefonul ăsta? Păi, bă, l-am furat la unul, ceva cu Ionel și nu mai știu ce. Păi, fiatră, el era la casă, dormea și am intrat pe furi și am furat telefonul. Mă, stai puțin. Tu ai zis că ai intrat la un om pe lume Ionel, da? Alice, ai auzit Ionel, știi numele ăsta? Ai auzit de numele ăsta, da? Da, știu de Ionel, cum să nu știu. Așa, și Darusel, tu cum arăta omul ăla? Ia spune-ne și nouă, cum arăta el? Cum arăta? Ce culoare piele avea? Cum arăta? Păi era verde ca un creeper, bă, dar el nu era Alice, tu ai auzit ce am zis eu mai devreme și ce zici Darusel acum? Da, bă, Rafaele, bă, eu am auzit ce zis ăsta, numai că stai așa. Ăsta are nume! Mă, ce, mă, Darusel, bă, ce, mă, deci tu așa recalci intram, bă, Darusel, gata, mă, stai, bă, stai, o fi, Darusel, mă, Darusel, mi se pare că ești clonat, mi se pare că e altcineva, nu mi se pare că ești tu, Darusel, nu știi, ești prea ciudat, sincer. Bă, cum adică, bă, Rafaele, fiantă, ce e aia, da, iar face Darusel magii, wow, cât de amuzant e, bă, Darusel, revină-ți aici, Darusel, că avem ceva de discutat foarte important, Darusel, pentru că ți se întâmplă o chestie foarte, foarte nașpa, mă, ce faci, mă, pune-te înapoi jos, nu mai faci treburile astea, pentru că, Darusel, fii atent, a venit omul ăla de care zici tu, creeperul, Ionel, a venit aici, în oraș, l-am văzut la diner. Ok, și? Cum adică, Alice, mă, cum adică, ok, și, Darusel, omul ăsta a venit după tine din Londra, pentru că te știe, ce a venit, că știe că ai furat de la el, și a zis că ai furat foarte multe chestii, și omul ăsta, vrei să-i spun cine este omul ăsta, de fapt, Darusel? Cine, ia zi, cine, este tatăl tău, nu? Nu, stai, înainte, lasă-mă puțin aici, ai încredere în mine, da? Bine. Bă, Darusele, fii atent, am auzit că ai pictura Mona Lisa, vreau să ți-o cumpăr, pe cât o vinzi? O mie de lei! Stai puțin, Darusele, parcă ai zis că ai furat doar telefonul, ce, de unde ai tu pictura? Nu! Uite, asta am furat, stai! Nu, că ăsta e nebun, bă, Alice, ce se întâmplă aici, că intrăm în belele cu Darusel, nu știu ce se întâmplă, sincer, intrăm în belele cu el, mi se pare sincer. Păi, nu știu ce să zic, că nu prea cred că e ok că el a furat de la Londra, de acolo, unde e toată lumea importantă. Bă, bune, dar hai să mergem, bă, Darusel, că nu ne sperii, fii atent, bă, Darusel, bă, e ceva important, nu, bă, Darusel, nu-l interesează absolut nimic, bă, Darusel, fii atent,
așa, te interesează, Rafael, da? Ce? Uite ce am găsit. Mă, ce pictură e asta? Mă, asta nu e mână, Alexa. Asta e, băi, dar scrie ce te scrie cea, mă. Uite, aici scrie un O, da, aici da, un da, L. Da. Bun, Alexa e o pictură, un text. Nu e o femeie cum ar fi pictată, nu e nimic. E o pictură, un text. Mă, Darusele, da. fii atent că omul ăla este un agent secret, Darusele. Omul de la care ai furat tu telefonul este un agent secret. Și pictura. A, bă, Rafale, fii atent, rapid, bă, Rafale, m-a dus, te-a lăsat, Mă, unde pleci, mă, Darusele, bă, ce faci, bă, ăsta mai și zboară, bă, Alice, bă, ăsta mie nu mi se pare, mă, ăsta a venit cu elicopterul acasă? Bă, Rafael, bă, nu știu ce s-a întâmplat acolo, dar eu cred că ar trebui să ne mutăm, că Darusel cred că ne zici și adresa. Mă, nu, păi nu, că de-aia a venit omul ăsta, că altfel nu știa Darusel, sincer. Adică Darusel cred că l-a urmărit, pentru că Darusel este foarte fraier, Darusel nu știe absolut nimic. Bă, dar ce se întâmplă? A furat și elicopterul, a furat toate lucrurile, mână, să ne bagă la pușcărie pe toți, Alice. Păi da, bă, Rafael, eu nu cred că e ok ceea ce face el și cred că n-ar trebui să mai stăm cu el. Aolea, pă, bune, și eu mă gândeam, eu cu Darusel, adică eu avem de impresia că nu pot să stau cu tine, Alice, și trebuie să stau cu Darusel, dar nu știu ce se întâmplă, cam atât a fost, nu știu ce se mai întâmplă, să sperăm că nu se mai întâmplă nimic rău, pentru că ar fi foarte nașpa, sincer, nu știu ce părere ai tu așa de toată situația asta, crezi că o să ne se întâmple nouă ceva rău sau? Bă, Rafaele, dacă Darusel a spus ceva despre casa lui, sigur mamă, ce m-a speriat, au, mamă, nu mai pot, mă înțeapă inima, ce ai, bine, bă, alo, Stai departe de el. Alo, doamna, vă rog să vă liniștiți, doamna. Deci, fentena, am auzit că Darusel e pe aici. Doamna, hai. Omule, stai puțin. Ce cauți aici și cum ai ajuns aici și de ce ai venit din casă? De fentena, am auzit că Darusel este aici, că i-am băgat un GPS când a plecat și am văzut că este aici. Dar acum nu mai este aici. Unde este Darusel? Unde este GPS-ul? GPS-ul aici, uite, este aici GPS-ul, uite. Ce caută GPS-ul aici azi? Mă, ce GPS? Mă, ce Darusel? Mă, cine e Darusel? Alice, cine e Darusel? Nu știu, bă, nici ce Darusel, știu Rafael și Alice. Ce GPS, bă, ăsta ne-a luat pietre, mă, tu ne furi pietrele, mă, du-te, mă, de aici. Nu e GPS, așa, furi pietrele și toate astea, lasă. În sfârșit am ajuns și acasă, hai să mă dau repede jos din mașină, deoarece astăzi vreau să fac o chestie super, super toare, pentru că acum am fost la vrăjitor și am cumpărat cele mai tari dispozitive, adică, vedeți, aici avem un dispozitiv fermecat de minți, avem aici un dispozitiv de controlat mintea și cu acestea, după cum puteți vedea, pune chestia asta pe cap și eu, dacă o să folosesc dispozitivul fermecat de minți, eu o să pot să controlez mințile celor din jur și astăzi vreau să-i controlez mintea lui Alice, pentru că Darusel încă nu e acasă, nu știu unde a dispărut Darusel, dar vreau să facem o chestie foarte, foarte tare cu fana nebună, fiindcă știți că data trecută m-a făcut practic sclavul ei pentru 24 de ore și trebuie să-mi iau revanșa astăzi și am cumpărat cele mai șmechere chestii, sper să meargă și haideți să vedem dacă o să meargă și să facem cele mai tare chestii, să ne batem așa puțin joc, să facem mișto de fana nebună și Doamne ajută să meargă totul, țineți-mi acolo pumnii să fie foarte, foarte tare. Acum să-mi dau repede asta jos, pentru că nu eu o să folosesc și ca să vă zic înainte de toate, sau de fapt nu vă mai zic nimic, o să vedeți cum o să funcționeze acum când ajungem repede să vedem ce face Alice. Ok, haideți că intrăm aici. Ce bine mi stă așa, nu pot să cred. Mă, ce fai, mă, Alice, ce fai, mă, aici, mamă, dar tu stai în continuu la asta, mă, ți-am cumpărat asta și tu stai în continuu, mă, ce fai, mă, vine aici, nu te speria, eu sunt eu, nu e nimeni altcineva, ce s-a întâmplat? Da, am văzut că ai o față de veveriță și m-am prins. Mersi. Nu s-a întâmplat nimic, deci fii atentă, am un cadou pentru tine, un simbol, o chestie super, super tare, care pot să zic că chiar ți se potrivește ție. Ce-i, bă, Rafael, arată mai rapid, hai. Deci fii atentă, înainte de toate, înainte să-ți arăt ce am primit, ce am pentru tine, ce vreau să-ți dau ție, vreau să spun în felul următor. De fapt, vrei să fii, ești curioasă despre ce, adică, nu, ai o idee așa de ce ți-am cumpărat? Gata, bine, scuze, voiam și eu să te întreb, adică, dacă știi și tu așa ce ți-am cumpărat, dacă ai vreo idee așa, ce crezi tu ceva. Nu, am nicio idee, hai. Bine, deci fii atentă, îți arăt direct, uite, pune ăsta pe cap, deoarece asta este o pălărie pe care am cumpărat-o, este un simbol care este foarte, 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 foarte reprezentativ, să spun așa, sincer. Păi, bă, Rafaele, băie, nu port șepci de astea, cum adică, tu vrei să mă faci băiat? Nu, fii atentă, chestia asta este o chestie care îți aduce noroc, ok? Chestia asta trebuie să fie purtată și este un cadou de la mine, da, aduce noroc chestia asta, aduce noroc. Stai, aduce și machiaje? Aduce tot, noroc, tot, machiaje, de tot ce vrei tu aduce. Gata, mi-am pus-o pe cap. Așa, perfect, mamă, deja pus asta, mamă, e perfect, așa, fii atentă, ia uite, Alice, ce, îți place? Parcă îmi stă mai frumos așa când aduce
machiaje. Da, dacă îți aduce machiaje, chiar stă frumos. Deci fii atentă, vino aici, fii atentă, uite-te la mine, așa, perfect, fii atentă, ce se va întâmpla astăzi, Alice? Uite-te, deci fii atentă, eu, mi-am cumpărat eu un telefon nou, îți place telefonul meu? Ia uite, arată mișto? Arată, bă, destul de mișto, dar pare alea că cam spart, nu știu ce să zic. Ok, deci ai zis că arată mișto și pare puțin cam spart, ok, deci așa ai zis, da? Ai zis așa, chiar așa ai zis, că pare spart? Așa am zis. Ok, acum, Alice, tu trebuie să spui, tu acum îți controlezi mintea și nu știi, adică, Alice, tu acum vorbești cu tine din interior și acum trebuie să spui în felul următor. Rafael, ai un telefon foarte șmecher, mi-aș dori și eu, dar vreau să-mi cumpăr eu și vreau să-ți mai cumpăr ție, vreau să-ți aduc, de fapt, mâncare ție acum, vreau să-ți aduc ție mâncare, Rafael. Ok, Alice, ai priceput, îți place telefonul, ai zis? Bă, Rafael, e așa de șmecher, mi-aș dori și eu unul la fel de tare ca tău, dar, de fapt, știi ceva, vreau să-ți cumpăr eu unul. De fapt, nu, vreau să-ți fac de mâncare. Ce vrei să mănânci? Vrei să-mi faci de mâncare, Alice? Vrei să-mi faci de mâncare? O, da, chiar vreau. Ce vrei să mănânci? Ok. Deci fii atent, Alice, vreau să-mi faci și mie, să-mi aduci așa niște burger, vreau să-mi aduci niște burger și pe lângă burger mai vreau niște cartofi și un suc. Mi-aș dori sincer cum ai vrut tu ieri când m-ai făcut sclavul tău pentru 24 de ore, Alice. Dar cine-s mă eu să-ți aduc ție lucruri? Cine mă crezi? Cum adică cine te crezi? Cum adică? Băi, nu așa mi-ai spus? Bă, Rafaele, bă, tu ai nebunit, când am zis eu? Cum să zic așa ceva? Ce ai? Cum adică când ai zis mai n-ai zis tu așa ceva, Alice? N-ai zis tu așa ceva? N-am zis niciodată așa ceva, dar cine mă crezi? Ok, acum, Alice, tu trebuie să-i cumperi lui Rafael, trebuie să-i faci niște burger, doi burger, o porție de cartofi și să-i aduci și un suc. Așa ar trebui, foarte frumos, pe din partea ta ar fi foarte frumos. Mamă, bă, Rafaele, acum mă duc să-ți cumpăr niște mâncare, că mi-a venit dintr-o dată așa. Mersi, mă, Alice, mamă, așa mai merge, mamă, deci chiar funcționează, am zis așa, dă-te să facem o chestie foarte, foarte mică în care să-mi cumpere mâncare, e perfect, pentru că astăzi vreau să o terorizez cu chestia asta, vreau să facem foarte, foarte multe chestii, să fie în avantajul meu, să-i controlez mintea, să se întâmple foarte, foarte multe chestii și chiar vreau să se întâmple astea, să fie foarte, foarte tare și abia aștept să te curgă ziua asta. Bă, dar mult mai durează, mă, ce facem asta, încă n-a venit, mă, ce se întâmplă? Ce faci, Alice? Ai venit? Gata, ai ajuns? Da, uite aici, asta și cu astea. Mulțumesc foarte mult, Alice, mulțumesc foarte mult. Acum vreau să te duci, să nu-l mai terorizezi pe Rafael, să-l lași, să te duci acolo, să stai liniștită, să-l lași să mănânce, să nu-i furi de mâncare și să nu intri peste el în timp ce el se uită pe YouTube. Mamă, bă, Rafael, mi-a venit dintr-o dată să stau pe canapea și să te las în pace. Mersi, Alice, mamă, așa mai merge, mă, chiar mă simt și eu mai bine. Mamă, deci chiar merge, nu vine să cred la modul cel mai serios, nu vine să cred că merge. Acum mă duc foarte frumos la mine, în cameră, mă pun și eu aici la calculator, facem foarte frumos, mănânc și eu aici, mă uit pe YouTube, mănânc foarte, foarte, foarte bine, chiar aveam poftă de așa ceva, mie se mi se pare foarte, foarte tare și așa mai merge. Sincer, ziua aceasta este o zi foarte minunată, o să fie o zi foarte distractivă pentru mine și foarte liniștită. Dacă merge planul, dacă merg dispozitivele astea până la capăt, sper să nu se strice. Mamă, deja am mâncat totul, nu mai pot absolut deloc, nici nu mai pot să mai vorbesc, dacă dă mult am mâncat, acum trebuie să merg repede la Alice să văd ce face. Mă, Alice, ce faci bă aici? Alice, ce faci aici? Tu ești la televizor, la ce te uiți? Da, mă uitam și eu la televizor aici, la sport, cu de-astea. Și îți place televizorul ăsta, Alice? Îți place televizorul ăsta? Îmi place, da. De okay. Ce? Mă, Alice, dar sigur nu vrei să... Mă, mie mi se pare că sunt foarte mulți ursuleți pe aici, de te împiedici de ei, efectiv te împiedici de ei. Eu vreau să scăpăm, dar să-i lăsăm și noi mai puțin sau să-i punem undeva departe, să nu stăm atât. Dacă, uite, la cu ăsta te împiedici aici, este foarte, foarte naș pe aici unde este el poziționat. Cum să spui, bă, așa ceva, că sunt cei mai drăguți ăștia. Sunt cei mai drăguți, nu vrei să scăpăm de ei? Ok, Alice, acum, dacă tu ai zis că nu vrei să scapi de ei, de fapt, tu vrei să scapi de ei și o să facem aici un loc foarte... Pentru că trebuie să te mai... să mai ai și tu loc pe unde să mergi, că n-ai loc aici pe unde să mergi, ok, Alice? Bă, Rafaele, bă, dintr-o dată mi-a venit să mai scăpăm de câțiva ursuleți să rămână deci aveam dreptate, ok, aveam dreptate, uite-mă, Alice, deci îmi scoatem pe ăsta de aici, pe care vrei să-l mai scoatem, Alice? Pe care vrei să-l mai scoatem? Băi, cred că și ăsta de la Darusel cam ocupa aici, e cam îngrămădit. Ok, îl scot și pe ăsta de aici de la Darusel și mai vrei de pe unul să-l scoatem, vrei să-i scoatem pe... Alice, uite-te la mine, Alice, uite-te la mine, stai puțin, așteaptă-mă. Alice, nu e așa că vrei să-i scoatem pe toți, să-i lăsăm doar pe ei amici? Da, așa e, Rafael, chiar vreau să-i scoatem pe toți să rămână doar ei amici. Ok, mulțumesc, Alice, chiar îmi place de... stai că l-am scos pe ăsta mic, ups, stai să-l pun înapoi, așa, perfect, deja s-a pus în altă culoare, în fine, nu mai contează, îl scot și pe ăsta de aici, foarte frumos, îl scot și pe ăsta de aici și am scăpat și acum avem și noi loc liber aici, mă, Alice, mă, nu ți se pare că e mai bine așa, fără să avem niciunul, chiar nu ți se pare că e mai bine să-i avem doar pe aia mici, pentru că n-aveam spațiu aici, efectiv, n-aveam spațiu și eu muream aici, nu, mă sufocam aici, efectiv. Cum adică, bă, Rafael, îți faci așa ceva, în momentul ăsta îi pui înapoi pe toți? Cum o să-i pun înapoi? Mă, Alice, cum să-i pun înapoi? Nu-i pun înapoi, îi lăsăm așa, ai avut o chestie foarte bună de zis să îi scoatem. Ai avut o chestie foarte bună de zis să îi scoatem. Da, Rafael, chiar e foarte frumos așa fără ei. Așa, perfect, Alice. Acum, Alice, vină după mine că vreau să spun ceva, Alice. Vreau să facem o chestie foarte, foarte interesantă, Alice. Ce părere ai tu de treaba asta? Păi, ce e interesantă? Cum adică? La ce te referi? Deci fii atent, Alice. Acum vreau să mergi cu mine
mine, să mergi cu mine cu mașina și ceea ce vreau eu să fac acum este în felul următor. Știi că ai cumpărat tu o mașină, mașina aia vreau să o duci înapoi pentru că avem nevoie de bani și nu o să facem nimic cu mașina aia, tu n-ai permis, n-ai nevoie de ea și trebuie să o ducem înapoi. Mama, Rafaele, Băcea, aș vrea să ducem mașina aia înapoi, că parcă n-avem nevoie de ea, pur și simplu, stă degeaba. Care, mă, ce, mă, cum adică, mă, Alice, tu chiar vrei să duci mașina asta înapoi la modul cel mai serios, de ce vrei să o duci înapoi? Bă, cum o să duc așa ceva? Bă, tu ce faci? Cum adică, nu vreau niciodată să duc. Alice, duci mașina înapoi, s-a zis, dar de ce vrei să o duci, Alice? A zis că vrei să o duci, să o duci, o duci, gata, nu mă interesează, o duci, o duci, ai înțeles? Am înțeles, da, trebuie să ducem mașina asta înapoi, nu știu ce-i cu mine. Așa, așa, Alice, hai că merge cu mașina asta, merg cu asta, merg în spatele tău, tu du-te cu asta că o să vin să te iau eu, ok, du-te, mergi pe aici, vezi că prin partea asta, Alice, hai că deja s-a dus în partea, mă, deci totul perfect, acum are capăt și o bani frumos, nu o să mai stăm cu foarte multe chestii, că a luat multe chestii inutile și e totul perfect, o să putem să facem foarte multe chestii astăzi, abia aștept să te curgă toată ziua, cea mai tare zi din viață, pe bune. Gata, mă, Alice, în sfârșit am ajuns și hai să ducem asta, bă, Alice, hai să o ducem, gata, bag-o înăuntru. Bă, ce căutăm aici? Bă, Rafaele, bă, ce faci? Cumperi altă mașină sau nu, ce? Nu, nu-ți cumpăr nicio mașină, cum adică tu mi-ai spus până acum că vrei, că nu mai ai nevoie de mașina asta, hai să o ducem înapoi și tu acum am zis să-ți cumpăr eu altă mașină? Bă, pleacă-mă de aici cu prostiile astea, că mă, bă, stai, așteaptă, Alice, am zis la modul cel mai serios, trebuie să duci mașina înapoi, vino înapoi, întoarce-te, nu pleca nicăieri de mașina asta, nu mai ai nevoie, mamă, chiar merge, Alice, ce faci, mă, ai venit înapoi, gata, ai venit înapoi, ce faci, te-ai răzgândit, acum vrei să o dai înapoi? Ce să dau până înapoi, Rafaele, bă, eu când am zis că plec, nu, bă, dau nu pleca, nimic Alice, înapoi. am zis să nu pleci, rămâi aici și o duci frumos înăuntru și o lași acolo, îți recuperezi banii foarte frumos, adică mi-i recuperez eu și tu lași mașina, ok, perfect, la modul cel mai serios, Alice, du mașina înăuntru, mamă, dar nici n-are loc, în fine, doamne, mamă, deja mă și enervează, Alice, sincer, chiar la modul cel mai serios, bă, da, prea folosiți la modul cel mai serios, dar chiar la modul cel mai serios mă enervează. Ia uite, mă, Alice, parcă arată mai bine, fiindcă noi nu o foloseam niciunul și era păcat de ea, sincer, era păcat de ea, e mai frumos aici, are altcineva nevoie de ea și o cumpără, uite, omul ăsta se uită la ea, ce părere ai tu? Rafaele, bă, ce căutam aici, eu am cumpărat mașina asta, mi-ai promis că mi-o cumperi, mi-ai cumpărat-o, nu dăm înapoi, cum adică, mă, tu să pleci de aici, nici să nu Alice, lasă omul ăsta în pace și acceptă că nu mai ai nevoie de mașina asta, chiar n-aveai nevoie de ea și acum hai să mergem frumos acasă, de fapt nu mergem acasă, vreau să mergem la mall, Alice, pentru că trebuie să-i cumperi lui Rafael ceva, ok? Mamă, bă, Rafaele, trebuie să-ți cumpăr neapărat ceva, hai mai rapid. Mă, ce vrei, mă, să-mi cumperi? Bă, stai puțin, bă, lasă-mă să conduc, mă. Alice, lasă-mă să conduc, am zis, Alice, dă-te la o parte, n-ai voie, așa, perfect. Gata, mă, Alice, ce vrei să-mi cumperi, mă, Alice? Bă, urcă-mă, așa, urcă, ce vrei să-mi cumperi, Alice? Că nu știu ce se întâmplă, vrei să-mi cumperi ceva? Chiar vrei tu să-mi cumperi ceva? Ai tu dorința asta să-mi cumperi mie ceva? Să-ți cumpăr eu, cum adică bă, stai puțin, ce, bă, de ce fugi din mașină? Mă, Alice, bă, când vorbești cu cineva, în primul rând, nu se sare de mașină în timpul mersului și când vorbești cu cineva trebuie să fii lângă el, nu trebuie să fugi așa, eu n-am auzit ce ai zis, nu te-am auzit ce ai zis, ce? Eu nu vreau să te ascult, deci, cum adică să-ți cumpăr eu, poate invers, tu să-mi cumperi, eu nu-ți cumpăr nimic. Nu, tu trebuie să-i cumperi lui Rafael, Alice, pentru că așa este frumos și trebuie să-l asculti în continuu, toate zilele tu trebuie să-l asculti, nu trebuie să mai fii rea cu el, ai înțeles, Alice? Da, am înțeles. Mă, Alice, bă, cu cine vorbești, bă, cu cine, ce ai înțeles, cu cine vorbești tu aici, nu te înțeleg. Nimica, hai să cumpărăm. Mă, ce să, a, îmi cumperi, mă, bă, Alice, chiar îmi cumperi, mă, uite la mine, Alice, unde fugi, Alice, mamă, deci chiar îmi cumpără, mamă, e perfect, chiar merge mecanismul ăsta, sincer, chiar merge, dar ce-mi cumpără, mă, Alice, ce-mi cumperi, unde te duci, mă, Alice, fii atent, Alice, uite-te la mine, am zis să te uiți la mine, Alice, ce vrei să-mi cumperi, spune și mie, vrei să-mi cumperi un calculator sau ce vrei să-mi cumperi? Da, vreau să-ți cumpăr un calculator, hai să găsim calculatoarele alea. Vino aici, Alice, am zis să vii aici, vino după Rafael, pentru că Rafael te duce în locul unde sunt calculatoarele, cel mai frumos loc, vii în partea asta după el, și în partea asta aici deasupra sunt calculatoare, de fapt nu, cred că erau jos calculatoarele, hai să mergem jos, coboară jos, Alice, și fii atentă. Bă, Alice, tu m-ai adus aici, dar nu cred că am nevoie de calculator, sincer, nu cred că am nevoie de calculator, și știi ce aș vrea eu de la tine, Alice? Ia să te aud. Fii atentă, eu aș vrea de la tine, deci chiar îmi cumperi, da? Chiar îmi cumperi, la modul cel mai serios? Cum am ajuns aici? Ce să-ți cumpăr, bă? Tu chiar mă crezi așa? Mă, Alice, vino după mine, că trebuie să-ți arăt ceva, Alice, vino în partea asta. Ah, fii atentă, nu vreau un calculator. Ai zis că vrei să-mi cumperi un calculator, dar mergem în partea aceasta. Cum adică partea... când am zis eu că-ți cumpăr, ce ai? Mă, chiar acum ai zis că vrei să-i cumperi ceva, dar vino aici, că nu vrea calculator, vrea să merg aici, foarte, foarte frumos. Și tu trebuie să cumperi în felul următor, Alice. Uite, avem aici niște fructe, trebuie să cumperi fructele astea, trebuie să cumperi totul, trebuie să cumperi și fântâna asta de ciocolată care și Rafael nevoie, nu doar Darius el. Mama, Alice, fii atentă, vino după mine. Mă, Alice, dar tu chiar mi-ai cum
cumpărat astea, mă, tu chiar nu glumeam. Da, uite-le pe toate. A, deci chiar mi-ai cumpărat. Mamă, deci eu sac, parcă merge și după ce nu mai folosesc mecanismul, mamă, ce tare. Așa, mă, Alice, mersi, hai să mergem acum repede acasă, Alice. Trebuie să mergem acasă, la modul cel mai tare, cel mai tare. Nu mai zic, serios, că deja folosesc de prea multe ori. Urcă mașină, mamă, ce faci, mă, nu conduci tu. Alice, de ce stai la... Ah, bă, nu, mie mi se pare că acum merge ăsta fără să mai folosesc. Deci parcă mecanismul ăsta parcă e intrat în reflex. E bine dacă e intrat așa în reflex, pentru că nu o să mai fie fană nebună niciodată. Mai ales tu, chiar așa cu minte ești astăzi? Bă, Rafaele, bă, ce-ai pățit? Ai nebunit? Cum să fiu eu cu minte? Cum adică să nu fii cu minte, mai ales, bă, vorbește mai, în primul rând vorbește mai tare că nu te aud așa. Și în al doilea rând trebuie să fii cu minte. Cum adică să nu fii cu minte? De ce nu vrei să fii cu minte? Nu vrei să fii așa fană nebună în continuu? Păi tu cum vrei să mai rămâi cu noi în casă, cu mine și cu Darusel? Păi, bă, Rafaele, bă, tu vrei să urlu la tine, chiar așa? Mai ales, nu trebuie să urli, este foarte urât ceea ce faci tu acum. Nu trebuie să urli la Rafael și trebuie să-i vorbești frumos. Trebuie să-i vorbești cu domnule, cu șeful meu, cu toate astea trebuie să-i vorbești, ok? Mamă, șeful meu, chiar așa, mii de scuze. Alice, ai spus ceva? Ai spus ceva? Mă, bă, hai că am ajuns acasă, și trebuie să punem astea. Ai spus ceva că nu te-am auzit, ai spus ceva? Nu, ce-am spus? A, n-ai spus nimic? Bă, Alice, spune-i lui Rafael că e șeful tău și că e cel mai șmecher de pe planetă, cel mai șmecher YouTuber, cel mai șmecher. Bă, bă, Rafael, ești așa de șmecher, cel mai fain YouTuber dintre toți. Nu pot să cred că de fain ești. Mulțumesc, Alice. Păi da, ești tu, mă, fană, da, ești tu, fană. Hai să mergem acum, mergem repede în casă să punem și noi astea. Bă, dar unde să le pun? Hai că le pun aici, le pun și eu. Fii atent că pun ăsta aici, îl pun aici foarte frumos. Ăsta bolul cu fructe, îl punem aici și mai punem și pe ăsta fix aici și este foarte frumos. Ce părere ai, Alice? Îți place cum arată ăsta? Arată bine pe aici toate chestiile astea de aici? Arată bine? Bă, Rafaele, bă, cum să fie frumoase? Sunt foarte râde. Scoate-le pe toate acum, că n-ai nevoie de ele. Mă, Alice, ce ai făcut? Pune toate lucrurile înapoi. Cum adică ai scos toate lucrurile? Mă, Alice, tu îți bagi joc de Rafael. Alice, fii atentă. Dacă mai faci așa ceva în secunda 2, o să fii scoasă din casă și tu o să spui asta că meriți să fii scoasă din casă, s-a înțeles? Bă, Rafaele, bă, îmi pare rău că am făcut toate astea. Dacă mai fac așa, promit că te las să mă dai afară din casă. Ah, chiar mă lasă, mă, tu chiar mă lasă să te dau afară din casă dacă mai faci lucruri prostii? Da. Ah, deci chiar da, sincer? Ce, cum vrei să fac așa ceva? Bă, Rafaele, bă, ce-mi faci? Mă, mă simt cam ciudat de că mi-ai pus asta pe cap. Ce-mi faci tu? Mă vrăjești? Ce-mi faci? Mă, Alice, Rafael nu-ți face nimic. Rafael este alături de tine și el este cel mai tare. Trebuie să-i spui că este cel mai tare și că tu-l respecti. Bă, Rafaele, bă, ești cel mai tare. Eu te respect mult pentru tot ce faci. Așa, mulțumesc, Alice, mamă, dar tu, bă, Alice, parcă ești prea bun așa la inima. Adică astăzi ești foarte respectuoasă. Chiar îți mulțumesc, Alice, pentru toate cuvintele pe care mi le spui. Adică, ce mi se întâmplă? Bă, eu nu-s așa. Bă, eu plec de aici. Mă, ce faci, Alice? Alice, n-ai voie să pleci. Unde pleci? Totul este real. Tot ce se întâmplă de acum înainte, o să fii o fată foarte normală și o să te comporți frumos cu Rafael. Și acum vreau să-i spui lui Rafael că te duci să-i mai cumperi ceva de mâncare, fiindcă ții la el. Bă, Rafaele, bă, mă duc să mai cumpăr ceva de mâncare pentru că țin la tine foarte mult. Ah, mulțumesc, Alice. Du-te mai cumpere ce vrei tu. Ok, mamă, deci este foarte, foarte șmecher acest lucru. Mamă, deci chiar am mers la modul cel mai serios. Cea mai tare experiență de până acum. A fost o zi perfectă. A făcut Alice ce am vrut eu și gândiți-vă la modul cel mai serios. Alice, dacă e fana nebună, sincer, ce să... Mă, ce face Alice aici? Ce face aici? Da, ai zis tu, făcut? Bă, Rafaele! Mă, Alice, mă, ce faci? Mă, de ce vorbești așa? Mă, Mă, ce faci? De ce ți-ai dat asta jos? Mă, ce e asta? Stai să faci, scrie pe spate. Mă, nu scrie nimic, nu scrie nimic. Scrie gen legiunea astea. Scrie, e mărci, Rafael. E mărci, Rafael G. E mărci, nu? Uite-te, mă, Alice, uite-te acolo pe spate. Uite ce scrie, nu scrie Rafael G. acolo pe spate. Uite-te puțin, cum adică? Ce să fac? Ce să fie? A, da, bine, dar eu nu cred că mai vreau astăzi, că m-am simțit destul de ciudat și vreau să mă duc să mă odihnesc. Uite, stai puțin. Tu acum vrei să-mi spui mie că ție nu-ți place. Ok, mă, puteai să spui de la început că nu-ți place și gata. De ce mi-ai purtat-o că acum puteam să-i dau lui Darusel? Ce îți faci aici? Păi Darusel nici măcar nu e acasă, așa că îmi pare rău. Bine, hai, gata, dar puteai să zici din prima că nu-ți place și gata. Eu mai am cumpărat, da, eu aia, lasă-mă în pace, pleacă de aici, îmi place, dar muncă am obosit și vreau să mă odihnesc. Da, bine, hai, du-te și odihnește-te, lasă-mă în pace pe mine. Mamă, deci am mers la modul cel mai serios, spun acum, a mers foarte, foarte bine totul. Bine că nu și-a dat seama și am zis că e mărci, am zis că e mărci și nu și-a dat seama. Și cu treaba asta, dacă încă nu și-a dat seama, o să-i mai facem mult mai multe prank-uri foarte, foarte șmechere și la construit și la toate chestiile, abia aștept să-l mai folosesc. Scrieți în comentarii dacă vreți să-i mai facem asta și lui Darusel, deoarece ar fi foarte tare să-i facem și lui Darusel și abia aștept să iasă episodul următor în care o să-i facem și lui Darusel, dacă se strâng peste 200 de like-uri la acest videoclip și scrieți acolo foarte multe comentarii.
în sfârșit mi-a venit și mie coletul, mi-a venit acest ceas hipnotizant cu care vreau astăzi să-i hipnotizez pe Darusel și pe Alice, pentru că am o idee foarte, foarte genială. Am văzut ceva foarte șmecher la desene și la astea. Mă, ce cauți Alice aici? Ce cauți aici? Salut, ce faci? Cum adică ce fac? Uite bine, mi-a venit și mie un colet. Ia uite, îți place ce am eu aici? Ce e asta, bă, Rafael? E pentru mine? Da, e pentru tine și... Nu, e pentru mine. Cum adică să fie pentru tine? E coletul meu. Îți cumpăr eu ție colet. De unde vrei să-ți cumpăr eu colet? Păi, dacă ai furat bani, atunci am crezut că poate mi-ai lași mie ceva. În fine, ce faci? Cu ce să fac? Sunt bine. Tu ce faci? Cum ești? Ce ai făcut astăzi? Uite, m-am trezit și așa am venit să văd ce faci. Ok, Alice, fii atentă. Am ceva de spus pentru tine. Fii atentă. Nu, eu astăzi fii atentă. Aveam o idee, sper să nu fie doar Selpa aici. Avem o idee să facem în felul următor. Voiam să vă hipnotizez pe amândoi. Acesta este un ceas hipnotizant. Uite-te că vezi că e un ceas cu pendul, se vede așa foarte, foarte frumos. Este un ceas hipnotizant și fii atentă. Mi se pare mai ok, nu să râd amândoi. Vreau să râd cu tine, să râdem amândoi de Darusel, să fie el hipnotizat ca să mai am și eu cu cine să vorbesc, un om normal pe lângă mine, că știi că Darusel nu o să mai fie om normal și așa măcar poate te mai am și pe tine, ca na, măcar să te am pe tine, un om normal cu care să discut, știi? Da, bine, înțeleg, da. Da, tu știi ce asta e, ce înseamnă hipnotizarea asta, ce constă? Păi, e o jucărie ceva, nu? Te joci cu ea seara. Da, nu prea e jucărie, adică fii atentă, fii atentă. Mă, tu chiar nu știi ce înseamnă, vrei să ți explic acum? Nu, lasă, că o să vedem ce face Darusel și atunci o să aflu eu. Ok, hai că o să afli după. Deci fii atentă. Eu când o să pun o să pe perete, tu nu trebuie să te uiți deloc la el, nu trebuie să fii că tu să nu urmărești pendulul, ok? Că dacă te uiți așa o să fii hipnotizată și o să ți se întâmple ceva rău, ok? Fii atentă. Hai să ți explic acum. Deci hipnotizarea asta constă în felul următor. Eu o să pun asta pe perete și tu, dacă te uiți insistent foarte, foarte mult atent la pendulul ăsta cum ar veni la ceas, cum se mișcă aia, tu o să primești așa o senzație de somnolență și dintr-o dată o să fii hipnotizat. Adică tu practic o să faci ceea ce zic eu fără să vrei, cum ar veni. Sau... Da, bine. Ok, hai fii atent. Hai să mergem. Ce din ceva ce Darusel? Hai, sper că nu e în cameră la el acolo. Mă, ce sau? Bun, hai da să. Hai. Bă, Darusel, ce faci aici? Alo, ce se întâmplă? Ai adus discoteca în casă. Ce se întâmplă aici, Darusel? De unde ai luat tu boxa asta? De unde ai furat-o? Te-a dat cineva voie, Darusel? Oamenii nu știi că mai dorm prin casă? Păi da, fentele. Ia. Bă, oprește-mă muzica asta, bă, Darusel. Oprește-mă muzica, bă, Darusel, că spar boxa asta dacă nu oprești muzica. Gata, oprește muzica. Gata, bă, Darusel, fii atent, lasă așa, bravo. Pune discul la undeva, pune-l în sertar pe unde ai tu, Darusel, pe unde apuci, pentru că am o surpriză pentru tine astăzi, Darusel. Am primit ceva, am ceva foarte, foarte șmecher, Darusel, și vreau să împărtășesc cu tine, Darusel, că știi că ești un prieten foarte bun de-al meu, de-al lui Alice, adică nu știu dacă de-al lui Alice, dar de-al meu, da. Mă, Alice, lasă-mă robotul ăsta, ce-i face? Uite că merge așa, mă, ce? Mă, ăsta merge acum și Alice, ce ai făcut? Gata, că nu, eu nu mai înțeleg ce se întâmplă, deci nu l-am stricat, uite, gata, că merge, Darusel, gata, fii atent, Darusel, fii atent, iar am mai ajuns la nebun, nu știu, cu ăștia, eu nu mai suport, sincer, chiar aștept acum să-l hipnotizez pe Darusel, pentru că nu vreau să fiu la nebun, vreau să am doar o nebună lângă mine și pe Darusel să nu mai fie, să fie hipnotizat. Ce vrei, fii atent, am o surpriză, am primit un colet, ceva foarte șmecher, Darusel, vreau să spun atât, este un ceas super șmecher, Darusel, care, tu dacă o să te uiți la el, fii atent, hai că-l pun aici, Darusel, nu mai zic, o să-l pun aici foarte frumos, mamă, stai că l-am pus cu spatele, acum, stai puțin, așa, îl rotesc așa foarte, foarte puțin și acum eu zic că e totul bine, gata, perfect, dar, mamă, mă, Darusel, tu-ți bagi de ce minuți? Eu sunt cu Alice, sunt de Alice, ce faci? Uite, Alice, în mutaris! Așa, mă, Darusel, fii atent, că stai atât de fermecat încât stă și în aer, că stai aici puțin în aer, e atât de fermecat, fii atent, Darusel, nu te uita încă la el, pentru că ăsta, Darusel, dacă o să te uiți la el, Darusel, trebuie să te uiți foarte insistent în acel pendul care se mișcă, Darusel, trebuie să te uiți acolo câteva secunde, câteva minute, nu știu exact cât durează procesul, iar după aceea, Darusel, o să ai o stare mult mai bună și o să ți se îndeplinească 3 dorințe, Darusel, în toată viața asta, ta o să ți se îndeplinească 3 dorințe. Mamă, ce frumos e. Deci, fiantră, îmi doresc una. O casă. Nu trebuie să zici ce îți dorești, Darusel, uite-te atent acolo. Uite-te atent, nu mai vorbi, Darusel, uite-te atent acolo. Uite-te acolo, atent așa. Bă, Darusel, fii atent, uite-te acolo, ți-am zis. Nu, că deja nu o să meargă absolut deloc pentru că Darusel nu se uită. Așa, mă, Darusel, uite-te așa frumos. Gata, Darusel, cum te simți, Darusel? Rafael, dar mă simt așa, aia, că mă doare capul, bă, dacă nu mă omor, bă, Rafael. Mamă, stai ochii mei, mamă. Mă, ce ochii tăi, mă, Darusel, ce ochii tăi, că tu dai așa cu pumnul, bă, Darusel, fii atent acolo. Mamă, Alice, cred că s-a întâmplat, mamă, ăsta, cred că a dormit în picioare, uite-te puțin la el, mamă, trebuie să-l punem acum repede, Darusel, ajută-mă, să-l punem, ce? Că trebuie să dăm jos ăsta, să nu ne hipnotizeze și pe noi. Păi nu te uiți la el, te-ai uitat până acum la el cumva și... Mă, sper că nu te... Da, Darusel, deci mănâncă
mănâncă și, și când e hipnotizat dar însele și doarme, el mănâncă burger. Deci asta nu putem să scoatem dar însele niciodată. Așa, gata, gata, te-a ajuns să-l car, gata. Gata, mă, Alice, mamă, dar cât mai doarme mă ăsta, bă, l-am pus aici și bă, dar cât mai doarme. Nu, că tot mănâncă, tot mănâncă în somn, bă, nu știu ce se întâmplă. Bă, unde sunt, bă, ce faceți voi aici, bă? Ia să iau ce bune burgerul ăsta, bă. Bă, dar unde sunt? Cum adică, mă, unde ești? Tu nu știi unde ești, mă, dar însele, tu nu știi unde ești? A, bă, da, ești la mine în cameră, nu sta pe hol. Da, bă, da, da, bă, da, dorințele mele, unde sunt, bă, dorințele mele? Mă, dar însele, mă, stai puțin, ce te-ai trezit așa, dar însele, de ce vorbești așa de tare? Te auzi înfundat, dar însele, de ce vorbești așa? Bă, Alice, ce s-a, Alice, vină puțin, Alice, bă, ce s-a întâmplat cu ăsta? Ce s-a întâmplat cu ăsta? Că parcă l-a făcut mai ciudat, sincer, adică am înțeles, am făcut chestia aia, dar parcă e mai ciudat, sincer, nu, nici nu mai știu să mai vorbesc, sunt șocat acum. Rafael, unde? Alice? Rafael, ce s-a întâmplat? Alice, ce s-a întâmplat? Mă, Alice, ce am făcut? Mă, s-a deschis-o, s-a deschis-o și mă... Bă! Ce faci, bă? De ce te-ai pus, bă? Ce-i venit, mă, aici? Ce-i venit, mă, în pat? De ce te-ai pus în pat? Rămâi acolo, ce faci? Ce ai? Ce ai păzit? Unde, bă, Rafale, băi? Eu te dea cu mama, deci, bă, Rafale, unde ești? Cum adică? E la tine, în pat, cum adică? La tine, dar stai așa, Rafael. Ce? Fii atent, hai să testăm dacă merge. Fii atent, dar Rafael, Lasă pe mine, bă, s-a făcut noapte afară, mamă, s-a făcut și noapte, mamă, deci e înfricoșător, deja începe să fie cât mai înfricoșător, dar o să fie ceva super, super șmecher dacă merge și hai să vedem acum, Alice, fii atentă, ok, Darusel, fii atent, în momentul ăsta, tu ești într-o lume foarte, foarte tare, în care, o lume care ție îți place, o lume plăcută pentru tine, în care tot ce ți se întâmplă, practic, mă, nu mai zic nimic, Alice, fii atent, hai să trecem la subiect, fii atent. Ce vrei să facem prima oară? Fii atent, hai să-l punem să ne aducă doi burgeri. Doi burgeri, nu, fii atent, să ne dea din burgerii lui, nu să ne dea, dar să ne aducă din burgerii. Fii atent, Darusel, tu trebuie să ne dai acum doi burgeri, unul mie, unul lui Alice, pentru că noi suntem înfometați și tu trebuie să dai din burgerii tăi. Lăsați-mă în pace, poți să mă joc Fortnite. Hai, Dimon, hai, dai. Alice, vino puțin afară. Mă, Alice, mă, închide-o. Mă, ce se întâmplă, mă, nu merge asta cu Darusel, mă, Darusel, e cam ciudat. Bă, de ce nu Darusel? Cu toți burgerii, unul ție și unul ție, ah, ok, pa. Mă, fii atentă, deci merge, dar încă nu merge 100%, pentru că Darusel, bă, Darusel, că e cam nebun, sincer, adică la Darusel n-aveam cum să ne așteptăm să meargă 100%, mă, Alice, bă, dar e... Bă, care mi-a luat, bă, din burger, bă, dați burgeri înapoi! Cum adică, bă, țăranii mele, ne-ai dat burger mai devreme, uitat, cum adică ne-ai dat burger? Darusel, fii cu minte, ne-ai dat burger, accept asta, spune acum, v-am dat burger, vă mulțumesc pentru că mi-ați cerut burger și o să vă mai dau în continuare. Ce? Bă, Alice, ăsta merge sau nu merge? Eu nu înțeleg ce se întâmplă, mă, parcă... Mulțumesc că mi-ați ținut burgeri, să aveți o zi bună! Alice, nu, că ăsta e cam ciudat la Darusel, prea funcționează, dar funcționează cu întârziere, adică prima oară este Darusel normal și după e Darusel hipnotizat. Bă, e mai mișto așa, sincer, pare Caterinca așa, dar nu știu ce se întâmplă, că nu știu, ce părere ai tu așa, crezi că merge sau face el mișto? Bă, eu zic să testăm, să facem testul suprem, fii atent, Darusel! Care, spune-mi înainte! Alice, ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat cu el? Mă, tu cine ești? Mă, Darusel, cum adică? Ce se întâmplă? Pe fiantele, băi, eu Darusel, ce vrei? Da, tu ești Darusel, atunci câți burgeri am ridicat? Unu! A, uite, e chiar ele, uite că mănâncă. Mă, stai mă puțin, cum, bă, Darusel, ce ai pățit? Asta, bă, stai puțin, Darusel, tu ți-ai pus cumva o dorință să fii mai frumos, să ai părul blond, să fii cu ochelari? Da, bravo, și uite că s-a îndeplinit, yeeeey! Mă, Darusel, fii atent, că eu am ceva de vorbit cu Alice. Alice, vino, repede, rămâi acolo, Darusel, rămâi acolo, sau vină după noi, dar așteaptă-ne, mă, fii atent, mă, Alice, ce să-i facem de acum încolo, că mi se pare foarte, foarte comic ce se întâmplă aici, că Darusel, adică, într-un fel, Darusel, într-un fel, nu e Darusel, adică, e hipnotizat, dar nu e, prima oară nu e și după e, adică, nu știu ce e hipnoză e asta, dar mi se pare foarte ciudat, sincer, ce vrei să mai facem în continuare acum? Bă, Rafaele, eu zic să mergem la mall, să îl punem să cumpere din banii lui, dar înainte de asta să-i dea bloc lui Ion pentru 24 de ore. Cum adică, mă, stai mă, să-i dea bloc lui Ion, mă, păi stai puțin, că ziua asta trece, așa, hai mă, hai să-i dea bloc lui Ion, chiar sunt curios dacă merge ca așa, hai să-i dăm acum să-l testăm, că lui Ion nu cred că i-ar da bloc, dar să vedem dacă chiar merge hipnoza sau nu, și după îi dăm mai multe chestii foarte interesante, am eu o idee super, super tare, de fapt am mai multe idei, dar încă nu le zic, hai să mergem acum repede la Darusel să vedem ce face mă ăsta, bă, Darusel, bă, Alice unde a dispărut sau unde a plecat, Darusel, bă, ce fac, bă, ce faci, Alice? Alice, pleacă! Alice, ce faci să pleacă? Bă, și tu, bă, Darusel, stai puțin, bă,
bă, ce faci, mă, bă, stai puțin, ți-ai revenit, gata, a, ok, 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 perfect. Bă, fiat, bă, sper, bă, Alice, vină puțin, vină puțin, că am ceva de vorbit cu tine, Alice. Bă, nu, bă, gata, no, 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 Alice, trebuie să fugim de aici, așa, așa, e liniște acum. Fii atentă, bă, mie mi se pare ciudat că și-a revenit înapoi, dar să oare ce-a revenit, dar tot oare a trecut himnoza asta, sper că n-a trecut. Bă, păi, bă, Rafael, m-am rugat eu să-și revină la loc, m-am rugat la Dumnezeu, am făcut 3 cruci, am sperat. A, deci chiar nu-ți plăcea cum arăta, arăta mai groaznic, dar acum, ok, hai să mergem acum repede, bă, dar să le cipăm aici, bă, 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 gata, mă, mă sperii, gata, fii atent, dar să... Bă, ce faci? Bă, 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 faci și pe tine, bă, dar să le ai, ai acolo, dar să le... Nu, nu, încă, nu, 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 nu. Aolă, bă, ce se întâmplă, mă, aici? Bă, am ajuns la nebun, adică și minusul ăsta a dus-o prea de tot, sincer. Dar hai să mergem acum. Mă, ce faci? Mă, ce faci mă aici? Bă, gata, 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 suntem la nebun. Dar să le fii cu minte, dar să le... Dar să le, da, acum încolo, uite-te în ochii mei. Ești cu minte, trebuie să fii cu minte, trebuie să te comporți ca un copil normal, un copil exemplar, cu minte, foarte frumos. Și acum, tu în momentul de față, trebuie să-i dai bloc lui Ion, să nu mai vorbești niciodată cu Ion, pentru că Ion, Ion nu e un prieten bun, dar tu și trebuie să-i dai bloc măcar pentru o zi. Bă, Rafael, în primul rând, spalte pe din scăz, îți spune curat, că ca și de-a dragul, cum adică poți să dai bloc lui Ion? Cum adică, bă, bă, Ion e prietenul meu de viață, bă, Ion e prietenul meu de viață, bă, mă, Alice, ce se întâmplă mai, bă, Alice, sper că... Alice, cred că s-a dus efectul, cred că s-a dus efectul, cred că s-a dus efectul. Rafael, nu, nu, acum, dacă închidem ușa, el se întoarce și face, că știi că așa au făcut până acum, după ce au închis noi ușa, el au făcut efectul. Păi da, da, cum te, mă, ce, mă, ce, mă, ce, mă, ce, mă, mi-a zis și șeful, da, ăla-i auzit, Alice, mi-a zis șeful, m-a făcut șef. Ce? Da, fiată, da, spate pe nici, că-ți pute gura. Bă, pleacă, mă, de aici, du-te, mă, de aici, nu, deci fii atent, deci practic, într-un fel, dar sunt și hipnotizat, adică într-un fel, băi, e bine că i-a rămas așa cât de cât personalitatea, dar e bine că totuși merge. De pe Ioane, bă, îmi pare, dar fii atent, eu o să-ți dau bloc pentru 12 de ore, papa, slabule, așa, acum plecam, mă, da! Bă, ceva, mă, dar să le dau bloc lui Ion, gata, gata, e perfect, tot acum? Da, deci, da! Dar să le, acum, vreau să-mi spui, Rafael și Ali sunt șefii mei. Rafael și Ali sunt sclavii mei, du-te, bă, da, bă, da, bă, Ali, nu mi se pare normal ce se întâmplă, bă, tu ai zis că ne-a făcut sclavi ăsta, bă, mie nu mi se pare normal, ce himnoză mai e asta, pe bune? Bă, Rafaele, bă, stai mă liniști, nu știi că așa face mereu prima dată și după aia când se întoarce ne spune cu adevărat ce da, trebuie. Da, chiar ai dreptate, dar totuși ce să... Deci, fiatele, bă, Rafaele și Alice, fiatele, eu am un cadou pentru voi și fiatele, tu și Alice, voi sunteți sclavii mei, ok? Ăsta sunt șefii mei, șefii mei și fiatele, eu v-am adus un cadou, uite, asta e pentru tine, Rafaele, Rafaele, asta e pentru tine, uite, scumiduți la... Bă, de unde ai furat, mă, câinele, să dumă câinele înapoi, dar sel, dar sel, stai, bă, bă, ce v-a spus mamântuia asta, Alice, dă-te-ai jos, Alice, dă-te-ai jos. Mă, dar să dă-te ajut și tu acum repede, repede, dar să le fii atent. Mă, stai puțin. Mă, Alice, ce sunt? Mă, ce are, mă, bă, dar să-l duc câinele ăsta, dar unde l-ai luat? Pentru că nu e bine să furi un câine, știi? Câinele ăsta o să fie după o să sufere, dar să-l dacă ai furat câinele ăsta tu. Fiantele, o să câine tot bara afale, fiantele, câine tău și pentru Alice, pentru Alice. Mă, puteam pe tine, câți câini să mai am? Alice, pe... Ce? Nu, scuze, gata. Mă, Alice, stai puțin, dar să le stai, joacă-te cu câinele. Alice, vină puțin, vină Alice. Alice, dar să joacă-te. Mă, Alice, nu, mie nu mi se pare normal ce se întâmplă aici, pentru că ăsta, bă, pare că își bate joc de noi și că nu e hipnotizat. Pare că n-a mers, nu știu, dar de unde e frumos și câinele ăsta? Mie nu mi se pare normal. Bă, grijă, stai cu câinele. Ce? Bă, dar să le pizza. Mama, mi se pare și normal, foarte bine, foarte bine. Mă, dar seamănă câinele ăsta cu ăsta prea perfect, dar să uite de puțin la sertarul tău, dar l-ai luat. La cu sertarul tău, bă, uite de la culoarea sertarului, tu nu vezi că nimeni sunt. Bă, dar să le tu. Doar să le uite că-ți mănâncă și din frigider. Bă, ți-a deschis frigiderul, bă, da. Bă, fiatele, Rafaele, fiatele, lasă-mă să vorbesc cu Alice, ok? Că e fiatele, că nu este cadou tău. Nu e al lui Alice, ok? Fiatele, Alice, Alice, vină leacă, fiatele, Alice. Alice, am un cadou pe iutine, Alice, fiatele. Uite, vrei să te mâine? Bă, du-te, mă, da, aici, mă, dar să le, bă, pleacă-mă cu prostiile astea, mă, dar să le, fii atent acum, dar să le, du câinele ăsta, fii atent, uite-te la noi, dar uite-te la mine, dar să uite-te în ochii mei, uite-te în ochii mei, dar să le, tu trebuie să duci câinele înapoi, de unde, la, mă, ce fa, mă, Alice, bă, Alice, tu, Alice, tu-ți bagi joc, mă, vină puțin, Alice, că trebuie să vorbim ceva. Mă, ce trebuia să facem noi astăzi? Ce trebuia să facem noi astăzi? Tu ce faci aici? Îți bagi joc, parcă te-ai hipnotizat tu, pe bune. Hai, Darusele, hai că trebuie să plecăm, Darusele. Da, deci nu mă bagi în seamă, pe bune, nu știu ce are, bă, da, bă, bă, bă.
Alice! Alice, ce-ai făcut la câine? Alice, am vrut câinele! Maricel, hai, nu mai da de garduri, hai să plecăm mai rapid, că eu și la fel am pregătit o surpriză. Aola, nu știu ce se întâmplă aici, nu știu, eu am ajuns la nebun pe bune, sunt la nebun, pe bune. Mă, Darisel, uite-te în ochii mei, Darisel, uite-te în ochii mei, nu pleca, fii atent, Darisel, o să mă urmărești, o să fac tot ceea ce spun eu, acum mergi cu mine, mergi cu mine și cu Alice, o să te ducem într-un loc foarte, foarte frumos, unde o să-ți placă, mergi cu mine cu mașina, vino după mine acum, ține-te după mine așa, și fii atent, Darisel, acum, bă, Alice, dă-te mă, hai că n-avem, Darisel, hai că mergem cu mașina ta, urcă aici, Darisel, că vreau să te duc. Nu, dar Darisel n-ai înțeles. Tu trebuie să stai în dreapta pentru că te simți ești așa, gata. Ok. Nu am, deci nu trebuie să mai dau explicații foarte multe că totuși merge. La modul cel mai serios, este foarte, foarte tare. Și Darisel, fii atent. Vreau să mergem acum în oraș și vreau să mergem în oraș să ți arăt o surpriză. Vreau să te pun la un test, Darisel. Vreau să spun, ai frică de înălțim? Te întreb așa puțin. Eu nu, de ce? Nu am. Nu ai frică de înălțim? Da, frică de apă. Ai frică de apă, Darisel? Ai frică de apă? Nu, Rafale, fii atent. Nu am frică de înălțim, nu de apă. Ăsta. Da, apă n-am. Mă frică, dar de înălțim am. Mă, ai frică de apă sau de înălțim? Zi, doar... De înălțim. Ok, de înălțim. Da, gata, am înțeles. Deci fii atent, Darusele. Vreau să te duc într-un loc, Darusele. Vreau să te duc într-un loc foarte frumos. Bă, da, Alice, unde... Mă, ai că a plecat și Alice nu mă mai interesează. Da, Alice, poate vine aici, cred că știe unde e. Cred că știe că am vorbit cu ea. Deci fii atent, Darusele. Ieși acum jos din mașină. Dă-te jos din mașină. Ca aici, fii atent. Îți arată chestie foarte, foarte tare, Darusele. Vino aici. Stai puțin că trebuie să găsim locul ăla, locul perfect. Fii atent. Uite aici locul perfect, Darusele. Vino aici, fii atent. Vezi locul ăsta aici? Îți place? Ce părere ai tu? Îți place de priveliștea sau îți place priveliștea? Bă, Rafa, e foarte frumos, e foarte frumos. Ia stai, bă, Rafa, ce e? Stai puțin. Așa, mă, Darusel, fii atent. Uite că a venit și Alice. Bă, Alice, vino mă încoace. Bă, unde ai plecat? Ai rămas cam în urmă, dar Alice, ce ai făcut? Până unde ai fost? Nu, că s-a stricat puțin frâna și m-am ispit într-un copac. Ah, foarte frumos. Bă, stai că e mașina mea. Băi, mă, Alice, ai zis că știi să conduci, Alice. Ai zis că știi să conduci, îți bagi lângă mine. Acum, dar îți îl presă. Hai, spune-i în continuare. Gata, hai că nu mai trebuie să nu. Hai, două, lasă. Mașina e, fii atent, Darusele. Vino în partea asta, vino aici, Darusele. Pentru că vezi tu așa priveliștea asta. Ce părere ai tu de priveliștea asta, Darusele? Băi, frumoasă, bă, Rafa, dar ce e? Uite, urcă-te sus să vezi ce e aia. Unde să mă urmă sus? Bă, ce face, bă, ce fac? Bă, ce? Mă, Darusele, stai puțin. Tu vrei să ne dai jos sau ce vrei să încerci tu aici să faci? Sărtam cu deșul, dar te-ai băgat în fața mea, uite acolo, o mașină foarte faină. Ce mașină, mă, ia, mă, că, bă, dă, eu, bă, eu, mă, stai puțin. Alice, mașina mea unde e, dar chiar unde e mașina mea? Bă, Rafaele, bă, dar uite acolo, mașina ta de aici, uite. Cum adică, mă, unde e, mă, mașina mea, ce mașina mea, ce, bă, ce visezi, mă, unde vezi tu mașina mea, Darusele? Bă, uite acolo, în casă, nu vezi, urcă-te să vezi, ce casă, mă, Alice, unde-i dus, mă, cum să mă duci, mă, în casă, mă, ce casă ai dus-o, mă, acolo, mă, Darusele, că mă, mașina, mă, ce faci? Dacă te-ai uitat până la final, scrie în comentarii cuvântul final și lasă un comentariu cu partea ta favorită din clip, iar tu activează clopoțelul de notificări pentru a fi la curent cu ce și când postez.